Heroic versus Gamer Legion. It's going to be a long day for one of these teams and heartbreak early for one of them as well. We've got a first map coming up of Overpass. Gamer Legion versus Heroic. What do you side on this one, Jason? We've got the analyst going with Heroic. Yeah, I think Heroic after that nice win just the other day, like the over Vitality, that's got to fill you with confidence. I haven't seen Gamer Legion play since the end of the play-ins where admittedly they looked awesome, but a win over Vitality is something you can't get past. As weird as it sounds, it's almost like Heroic is the favorite, although this series, neither of these teams has really established themselves in what kind of level they can bring in game in, game out. Well, it would be a crime not to have snacks in the Spodek with a Polish reunion, so I'm going with Gamer Legion in this one, even if they are the underdog. They start on that CT side, Heroic, and they're going to be standing here inside the bathrooms with Tessis. Nerds and Nikodos are taking short water control, and Tessis is going to gather information and drop further back into that A-bomb site. Just letting this round settle in nicely for Gamer Legion, not attacking forward. Good to see there. We got Shev and J-Raz as your eyes for this game. Two of the best in the business. Tessa's had a monster game against Vitality. If he gets this step up, he just saw a shoulder out in the open though, caught in transition, going down. Snacks is going to have the opening kill, and that spurs everyone forward. Yeah, Kios gets caught in the open. Kicksan rips his head right off, and he goes again. Damn. Second shot from Kicksan. And we've become very used to seeing him performing very well as the in-game leader. And Nerds, he slipped on by. He devastated Vitality yesterday, and looking to do the same again against Gamer Legion. He'll stand and wait for his teammates to get closer in this retake attempt, but that is starting to fall away from them. And now Nerds is distracted by the player actually inside of the bathrooms, and Shush under pressure in the bank. Oh, he takes a deposit. It's two headshots on Fulton A-Core, and suddenly just Isaac, the lone Swede, has to stop this defuse. And oh, it's a stick from Nerds, but he has to come off it. He's going for the fight, and Isaac hears it. He draws all back, and Nerds swings around the corner. Joel Beretta's to the headshot. He'll sprint for that defuse and realize there's no time. Nerds has to run away. Let's go, Gamer Legion! Nice shots, but in the end, a Gamer Let's go, Gamer Legion! Bună dimi, băi, frumoșilor! E Pop Killer, Nicu, Gogoșar, mersi frumos că ai revenit. Gata, bă, chat, scuze. Am pregătit și eu alea. Alea. Am dat drumul la live și aveam o cafea jos și Alexandru nu e acasă și a trebuit să mă duc să o iau, că dacă nu luam... Gets them right back into that. That looked convincing for Gamer Legion in the post plant, but yeah, opened up the question again. It was so impressive too, because Gamer Legion double. Nu era problemă neapărat de cafea, ci de faptul că aparatul ăsta de cafea se curăță la vreo câteva minute și definitely seen Vitality looking weak in this competition, but we thought surely they would withstand Heroic. Right. Well, you expect that there's going to be like as much struggles as there was early on that you could see visually on the eye test. You expect the best team in the world to bounce back. You expect them to have a bad day and be able to get it going in the next one. And obviously that didn't happen. The two players yesterday for Heroic that had some of those impactful rounds in my mind were Tessis and Nerds. Tessis had a huge map, even in a map loss, and was kind of untouchable, but Nerds, he was the player that decided the swing rounds. The moments that matter most, he was the player involved. He did such a good job of making his plays when impact was needed the most. It wasn't like he was trying to do too much round in, round out, trying to make the round-winning play, but like when he saw moments and opportunities, he attacked really convincingly, and you're exactly right. He changed the nature of that game a couple of times. Nu, ieșise cablul din spate de la monitorul ăsta. Cablul alimentare și l-am băgat înapoi. Dacă ieșise, era acolo la limită, gen. Nu prea mai făcea contact. E frumos, vă pup, băi. Frumoșilor, vă pup. Mai spălăm și noi tricoul ăla, puteai să-l pui pe ăla. Pe ăla, Gamer Legion e murdar, ăsta nu e al meu. Asta e, nu vezi că e, adică nu știu dacă se vede pe cadrul ăsta, dar e, uite. E o mărime mai mică. Mai așa, adică na. E tricoul Alexandre, ăsta e ăla altul de la aveam eu, e...
He seems to come alive in the late night games. Surely he'll be woken up by then. Yeah, Dar am profitat de faptul că Alexandra nu e acasă și a plecat tricou. They do it. They stay up so late and they get up so late. Perfect. I'm glad Neo's having the same kind of... I can't do it anymore. I'm glad Neo's having the same mentality that I'm having. Yeah. We played that one extra game of Counter-Strike last night. Oh my goodness. And that one hurt to wake up at. It really wasn't worth it. No. You know, I kind of got convinced, you know, peer pressure came in by those late shift commentators. I'm talking to you, Ronnie. Adică ăsta vine mai bine la mâneci, că mânecile sunt largi. Come on, Dar în rest game, it won't hurt. And I said, sure, okay, let's do it. Maybe 30 minutes of Counter-Strike. We were winning. We were looking good, and of course that last game was an overtime loss that took 1 hour, so... Pe la tricou mărime mai mică să partul. N-auzi, bă, că e al lui Alexandra. E tricoul meu. Revin, chat, revin. The winner of Monty and G2, which is taking place on the A stream, they will play later on today for a spot in the Spodek. They're going to be keeping keen eyes on that matchup too to see how these two will fare against one another. It's going to be a marathon day for the winners of the opening games. And I don't know how that G2 Monty game is going to go. Peaks and valleys for both teams. Yeah, throw it up on a second monitor, throw it up in a second tab, bounce between the two, keep track of both games. Sure to be a lot of excitement as the Spodek is on the line today. Everyone's going to bring their A game. Kiaz and A-Core outside the B bomb site. Isaac and Snacks taking control of connector and blue door. Volt is going to be backing off in middle, just looking for any kind of a pushes as Gamer Legion try and build upon the pistol round victory. Ce veto e ăsta? Păi, arta lui Gamer Legion mereu, care overpass, ce hărți mai sunt chat? Dacă NAVI aseară s-a întăres, pe dacă joacă azi, zic că a câștigat, nu? E prea încet jocul, dar mai tare dacă e. So there's always a chance if you find yourself at divider. Gata. Well, and this kind of slower pace from Gamer Legion too, and a little bit spread out. Bine v-am găsit, băi. Încă o dată vă mulțumesc chiar pentru 9000 de like-uri, să rămână mult de tot. Cine are plăcerea să lase un like și astăzi apreciez, dacă nu, astăzi fără presiuni cu ecran negru și alte chestii care se fac în acest așa. Astăzi ținem cu heroic, nu mă, nu ținem cu heroic, ce aveți? Nu, astăzi ținem cu Gamer Legion. Yeah, but Gamer Legion have now started to toss utility into the B bomb side. Snacks just sent a heaven smoke out. Isaac's come back down from connector, and he's got himself a strong position to join the rest of his teammates in this final B lunge. Sunt departe ea la rotație, adică ar putea să... Vrei și lui Isaac ăsta e bun. Sitting down in the water. Here comes that utility, and Nikodos, he's got his eyes set on that short swing, but it hasn't come out just yet. And Tessis will be needed with that 5-7 eventually. Bun, bravo. Bravo, băi, Sebi. Come on, you Gamer Legion. Nice and collected here in this round as they collect all the kills. Come on, you Gamer Legion. 2-0. Nice. Yeah, really solid from Gamer Legion, even though Heroic had all the information. Ce zici că merge Gamer Legion sau Heroic? Băi, sper Gamer Legion, avem un jucător român la Gamer Legion, cum să ținem cu Heroic, ce aveți? Ieri a fost frumos. Am vorbit ieri cu Mihai, da. Gen, a fost miscom runda aia, adică am vorbit cu Mihai la runda aia. El a zis să aștepte, cumva ei au făcut execuția și cumva nu s-a sincronizat el cu ei. Dar legat de smoke-ul nu le-a dat el nu dă niciun smoke afară. L-am întrebat și de asta, știi? Și a zis că nu, asta e, ce să faci. Oricum show ești bun, show, ce aveți? Am vorbit cu el. Și cu gel, cu mouse-ul. Te pup, ta la ce zici? Te rămână, mersi, te pup. Gone for a long time. He's always had the skill. Have a show după lume. Come back. He had such a huge drop off from the heights of a top tier player to irrelevancy for a couple of years. E bine că s-a întâmplat nuke-ul ăla, că 100% a fost un wake up call pe harta aia, gen cu utilitățile, cu așa, cu așa. Dar oricum l-ați văzut pe Torin ăla, ultimul clov. Ferească Dumnezeu, ești nebun. Ce mașină are? Nimeni n-are mașină, că n-are permis. NAVI la cât? Următorul meci după ăsta. He really defined in my mind a certain generation of Counter-Strike players. Definitely has cultural impact. NAVI versus FALCONS. E de calificare la NAVI. Ăsta la Gamer Legion este de eliminare și dacă bat ăsta au de calificare după. Nu știu că a băgat 3 de ședință sau ceva, că au jucat bine restul de hărți, chiar au jucat bine. Adică sincer, dacă te-ai fi uitat fără așa, dacă să zicem că ai fi pariat și nu ești fan NAVI, ca un exemplu, da? Erai
pe spate la gen Mirage și Anubis. Au fost fără emoții hărțile, adică. Și probabil și Nuke, că gândiți-vă că se făcea, cât a fost, 7-5, au luat anti-eco 9-5, la 9-5 au greșit smoke-urile alea, la 9-5 i-a și picat lui GL mouse-ul la runda aia, la anti-eco și gândiți-vă gen că na. Gândiți-vă că puteau să fie 10-5 pe Tero pe Nuke și poate îi băteau și pe harta aia rău de tot. Îi băteau 13-5 acolo și nu erau discuții deloc, dar așa. Na, dar e bine că și-au revenit, adică asta m-a impresionat, am și zis, bă, ok, pana mea. Auzi, Macarena ce-a fost pe Nuke, dar faptul că v-ați revenit și ați jucat bine două hărți, mi se pare impresionant, nici de muncă, de obicei pleacă tiltul direct. Adică de obicei pleacă tiltul direct și ai. A zis cineva de la Navi când a făcut IEM clutch 1 vs 3, că e cel mai bun român care a jucat la voice comms, da, Alex a zis. Alex, ne-am uitat la voice comms-urile alea pe live. Now looking for a golden round. He's picked up a Molotov. Volt își merită salariul peste IEM? Păi cum mă, că era zis cineva că Volt e cel mai bun jucător. Vezi? Double standard. Oricum, Volt în rândele astea nu le pierde, calmați-vă, în rândele astea nu le pierde niciodată Volt. Nu mai înțelege nimic despre ce asta de român, bă, sau mor eu de înțelege ce despre ce asta de român. Ce a zis Torin de hater? Am zis, mă, bă, pe spate, mă, la rundele astea, 1 la 1, 2 la 2 cu Volt, pe spate, ce ai, ești bun. Yeah, I mean, just the fact that you give yourself a chance to win the round, no matter how unlikely it is, the fact that you put Shush in a situation where he gets an AK-47 chiar joacă bine David, Dojo, chiar joacă bine. În perioada asta în care toate echipele sunt competitive, la început de joc unde toată lumea descoperă chestii și adaptează lucruri și așa, Navi mi se pare că joacă bine, pe bune. Dacă bați aici cu Falcons, chiar nice, ești nebun, ar fi nice rău de tot. Au greșit, dar ne-am uitat noi pe stream, au greșit Wonderful, GL, Beat, nu știu, cineva din grupul ăla. Am vorbit că l-am întrebat pe Mihai că am zis, bă, au zis să ia pe scriserea la live update pe HTV că tu ai greșit smoke-ul și mi-a zis, bă, eu nu dau niciun smoke afară, adică mi-a și zis, e singurul smoke pe care îl dă ăla de aproape, de trecut, cum ar veni la roșu. Ăla, atât, în rest niciun smoke, te pup, Raidere. Și a zis Torin, sau la DGL, ești nebun, e un cretin. Snacks is just going to cross divider now. Oh, Nikodas is in trouble. Oh, he is. A lot of trouble. Oh, but he just changed. Problema la Navi nu e neapărat că, adică greșelile astea, pe lângă faptul că vin și victorii pe lângă ele, problema nu e neapărat că sunt echipă nouă. Ok, sunt în continuare echipă nouă, adică, na, au 6 luni, 7 luni împreună și 2-3 luni cu Wonderful. Problema e că e și joc nou, care, îți dai seama, na, automat schimbă chestii în echipă, dar nici nu au fost experiență, frate, la tier 1. Singurul care are experiență la tier 1 și să zici că e așa, mă rog, singurii doi sunt Beat cu Alexi, GL cu Wonderful, cu IEM, ați văzut și voi, au super potențial, dar au și meciuri mai așa. Și totuși joacă bine, adică, na. Bravo, băi, Sebi, băi! Raidurile. 2v3. Heroic still hold that man advantage, and that rotation's coming back. The cavalry once again standing on the B bomb site, and Volt has to cleave another one away, and he can't do it. Tessa's holds him under, and Heroic kept their first. Yeah, nicely done from Heroic. Nerds just waiting up in heaven, and then the smoke waiting to pounce on Tessa's contact, and they just barely hold on. Some good kills from Gamer Legion. Ce conturi, mă? Nu am ce conturi să vă dau. A zis la acesta Blade nu s-au sincronizat la execuție. Nu s-au sincronizat la execuție. Dar gen nu, cumva a părut că l-a certat, dar gen nu a fost chiar așa de prinsă discuția, adică doar a fost miscoms. Gen nu s-au sincronizat ei cu toții și gen, îți dai seama, nu puteau să stea să discute în timpul rundei, că nu au avut timp. Dar nu, adică nu e la greșit smoke-ule ca idee. Gen. Și mă rog, important e că, na, greșesc ca echipă, asta este. Problema e că el e afectat dacă se greșesc smoke-urile, că na, nu prea mai ajunge până secret, nu mai poate să facă niște chestii dacă se greșesc smoke-urile și utilitățile afară, că el e cam solo percuție acolo. Contează mult ce fac el, ce fac ei pe lângă, dar nu e problemă, se rezolvă asta. Îmi poți recunoaște ochelari de protecție? Băi, eu am avut cu Gunnar ăștia parteneriat și încă folosesc ochelarii de la ei, mi se pare ok, acum vezi dacă se știi, pus ai ceva. Idealul cu 1 euro vin și cu membru în 2 zile, te pup. Mersi frumos, SM Florin, Ana YouTube, mersi de follow.
But Kicksan's come up on that rotation through the stairway. Kicksan has himself a triple. They've overwhelmed him. 2 kills in from the Glocks. Can there be a bomb plant? But Nerds is from long, and that is the problem. He'll deny that bomb plant chance and the second player. Okay, I'll take back a little bit of what I said. It seemed unlikely, but 2 kills with just the Glocks. That's even better. Faci podcast cu Volt, o să vorbesc cu el, să văd dacă poate la rămârâ. Depinde cum vin, cu cât timp înainte vin. Dacă vin cu o săptămână, dar n-au cum să, că este acum la... Vedem cu cât timp înainte vin în România. O să vorbesc cu el. Dacă poate, să-l cunoaștem și noi mai bine, nu? It depends on how they want to go, right? He can drop the AWP and get an AK-47 back, or he can actually, yeah, not get an AK-47 back, but yeah, it'll be. I don't know if he'd be able to get the. Mamă, 7-0 G2, ok. So it's an interesting discussion to be had here. Could drop another AK, go for full rifles. That's what I'm thinking. In my convoluted way. Începe meciul cu NAVI până la 3:30, că merg la antrenament cu modul fără. Ce antrenamente faci mă tu în 45 de minute? Ce antrenezi faci de spawn? Meciul cu NAVI nu începe mai devreme de ora 5:30. Nu are cum să înceapă mai devreme. Stai să vedem pe ce stream e meciul lui NAVI. S-ar putea să fie pe stream-ul A. Văd că e 7-0 deja pentru G2. Da, la mai devreme. Dar stai că nu văd. E pe stream-ul B. Deci NAVI joacă după meciul ăsta. Indiferent ce se întâmplă, NAVI depinde de meciul ăsta. Ca idee, să știți. Salutare, te pup. Yep. They were telling Donk off for screaming. So unnecessary force. We'll pull the referees aside. I'll tell them leave Donk. NAVI joacă tot pe stream-ul ăsta, adică când se termină meciul ăsta o să înceapă. I mean, that is an interesting talking point in and of itself because it is just the quintessential Counter-Strike experience. Getting wrecked by a 16-year-old just turned 17 kid with an anime profile picture that you can't kill, you can't do anything about it. He's just screaming profanities at you across the other side. And you can't stop him. Vrei să vedem faza cu Torin Voarăt. Voarăt. Salut frate la ce joacă Vitality. Salut frate, Vitality cred că au deja 24 de ore de când sunt acasă. Sau hai, nu 24 de ore, dar au dormit o noapte acasă. Mersi frumos, Salin. Vitality au derby cu aeroportul momentan. Sau poate au rezolvat problema cu aeroportul, dar sunt acasă. S-a blocat PC-ul Imogen? Round 6 coming up. Freeze time coming to a close as the tech pause is resolved. And let's get into it. Let's go. Mersi frumos, chat, vă mulțumesc frumos pentru cele 875 de like-uri și nu uitați, am făcut un record de 9000 de like-uri pe anul 2024. Următorul record este de 10.000, poate reușim la play-off, poate reușim astăzi la calificare, dar vă mulțumesc frumos. Cine are plăcerea să mai dea un like, apreciez foarte mult, ajută mult canalul. Să rămână. Nerds is confident, peeking out through top middle. He's searching for information and has got plenty of it, thanks to that maneuver. But Gamer Legion are positioning themselves for this B play. And it's quite early on in this round, a minute and 30 seconds still. And they look ready to go. Yeah, they're coming right through this one just as it fades. Excuse me, another smoke is coming in. They're going to have to beat that one. Oh, nice nade. Pe o scară de la 1 la 10 cât de mult îți place, zici că Vitality a avut un meci la aeroport? Oamenii mei Vitality, ești nebun. Bun. Great work from Shush. You can always rely upon him to stay comfortable in those kind of positions. Kios with the rest of his teammates moving through to get that bomb plant finally, and Kicksan's burning in the fire, has to get into the protection of the smoke, and does exactly that just in time. But remember, Nerds have early positioning towards top middle. That allows this flank to be activated, and that's exactly what he's trying to get away with. But bun. Și ăla e rupt, Kicksan, n-ar trebui să pierdă runda asta. N-au utilități, Kicksan e rupt, hai că e bine. Deci nu joacă și fazele astea cu doar fazele finale, costă foarte mult arena. He did a great job on the initial contact, but just too much goes down, and costă foarte mult arena. Lângă că nu ar putea, adică bă, ideea e următor. Play-off-ul e play-off. Atunci gândiți-vă că sunt oameni care vin special pentru play-off. Nu poți să vii să stai o săptămână într-o țară să te uiți la Counter. Vii un weekend, înțelegi? Să prinzi evenimentul ăsta, dar nu poți să închiriezi o hală de aia, o sală, să se joace totul pe scenă. Pe lângă că ar fi trebuit să joace doar o parte din meciul pe scenă, deci na. Poate pe viitor o să existe, nu știu, niște locații mai mici. Uite cum e Katowice ăsta, să fie o locație mai mică cu public, unde să fie meciurile aici, dar să fie cu public și na, da. Lasă că pe cine dai, pe cine dai pe stream, că dai mereu stream-ul A, că și aici dai stream-ul A mereu pe stream, dar nu e vorba de asta, dar e foarte scump să ai arena aia încă. Gândiți-vă că Katowicele, noi acum suntem, a fost și play-in-ul care a început de săptămâna trecută de miercuri, parcă, nu?
de miercuri parcă și a fost așa miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică, luni, marți, pauză 2 zile și acum se joacă în arena mare, adică dar dai totul cu public, îți dai seama, 10 zile de închiriat arena aia costa de 3 ori mai mult evenimentul. Te pup, Alexandru Moșuleț. Bă, chat, vedeți că avem un cont astăzi pe care facem opening de 600 de euro. La pauzele dintre meciuri facem opening pe contul ăla. Cred că vine al doilea cuțit, simt că vine al doilea cuțit. Te pup pe doar Simi, nu de follow. Dar n-are treabă că joci un meci pe scenă și un meci în spate, dar costă mult mult să închirezi o locație, mă, și sunt niște cheltuieli pe care n-am poți să le eviți. Oricum e LAN, oricum e ok și na, joci cu public la fazele importante, la sferturi, la toate alea. If it pays off, whether it's confidence or lack of confidence in winning this round, we'll have to wait and see. Isaac making his way up connectors. E și mai competitiv, e, na, îți dai seama, e cum e. Imagine pe Znustor ce bagă Znustor Nicodos? Bravo, Acor. Takes a shot. I think it was blown open. I think they break the smoke and he's found a pick. That's a great find out of Tess's. Mamă, ce mi-aș dori să-i bată Game Legion pe Heroic și după să-i bată să-i bată Monte pe G2 și să-i bată și pe Monte, iar ar fi criminal. Bun, bravo, băi, Isaac. Let's go, Gamer Legion! Let's go, Gamer Legion! Mamă, deja 1000 de like-uri. Let's go! Baga cu 10 euro pe el chis codul tău. Nu băga acum, așteaptă la pauză să fac giveaway-ul. TV. Că dacă bagi 10 euro cu codul de la giveaway, poți să intri și la giveaway și e o chestie extra. Mai așteaptă un pic. La pauza dintre, că o să fie pauza acum 3 minute și să fac giveaway-ul, bine? Mai așteaptă un pic. Nu mă, nu, bă, credeți-mă, e ok, ești de bun. E ok, las că e bine, e bine așa. Acolo sta free bun la NAVI. Bă, deci știu ce aveți cu Wonderful, că e super bun Wonderful, ești nebun ce aveți, super bun. Și lăsați-l, dați un pic de timp lui Wonderful, stați să-l vedeți în a doua parte, după ce joacă Major-ul ăsta cu NAVI, Katowice, toate concursurile astea, să-l vedeți în a doua parte, după player break. Nu o să avem mai multă încredere în el, să vedeți player agresive, că el are potențial să fie agresiv, dar momentan încearcă să joace corect. Stați așa cu să dea drumul la alea vechi. Voi îl comparați cu Simple care se joacă de panaci, cu cel mai bun jucător care a fost la CSGO și care s-a jucat atâția ani de zile. Și Simple ăsta face multe playeri agresive spectaculoase, dar și aruncă arunde, ești nebun, adică și aruncă arunde. Și la viața lui a câștigat arunde extraordinar spectaculoase, istorice, dar și aruncă arunde, adică lăsați-l așa să-și găsească nivelul, confidențul, playstyle-ul lui, că nu poți să fii la fel. Cu toții ne-am dorit să fim device, dar nu putem. Nu e device, regele și recele. Nu mi se pare overrated acolo, mi se pare un jucător bun. E ok, e ok runda, doar să nu omoare ăla din spate Nurse, dar are doar pistol Nurse în spate. Uite. So Nerds no longer has the element of surprise. They'll be aware of that for the remainder of this round. Ai, n-a fost mult flash-ul. Inside of the site, KickSand does his best, but it's just a couple of kills here for Heroic and no real commitment back into the retake just yet. Now they're going for it. Now they're pushing a missed shot to Makor. He's overwhelmed. Nerds takes him out. Now Snacks for short has to step up. And the pole is hiding behind the satellites, letting that time run. E gata runda. Let's go, Gamer Legion, 6 runde pe Tero. Let's go. A murit Nerds. And in fact, the bomb gets both of those AWPs. And the only player... What? He threw his M4 Doamne, și-a luat flash, și-a bubuit bomba, da neci. Aoleu. Mamă, ce s-a întâmplat? Ce sparg? Ce Snax acum? Îl sparg, îl mănânc să moară. That was fun though. That was a fun round to watch.
Snacks had to dig deep to get his team to stay in that one. It should have been far cleaner Da, for them, da. but missed utility up towards heaven. Cât de greu să primești țea de chestii. Bă, nu e o... Nu știu cum să explic. Nu e vreo chestie de-asta la modul 100%, știi? Adică nu e ceva garantat că o să se întâmple. Nu știu cum să-ți explic. Adică... Eu am primit, datorită faptului că la orice am făcut în nu știu tot ce înseamnă counter, eu mereu m-am implicat și extra. Adică la modul mereu a fost o chestie, m-am implicat. A fost un proiect la ceva, m-am implicat. A fost o așa, m-am implicat. Și atunci cumva mi-a și ăștia Dumnezeu și tot a pornit de la o prostie, gen. Adică eu am dreptul la evenimentele să râd de la o prostie. Adică au ajuns Celo și cu Launix la Sprout și am vorbit cu ei și m-a pus legătură, nu știu, Guță sau Lau, cred că Lau m-a pus legătură cu, cum îi zice, cum îl cheamă pe managerul de la Sprout? Cam scapă. M-a pus legătură cu el și am zis, bă, uite, e super mare fanbase în România care se uită la competiții sau ceva. Vorbește și te rog dacă poți să mă și la Katowice Play-in, că asta era anul trecut, Katowice Play-in. Zic, doar atât vreau să mă și la Katowice Play-in, nu știu ce. M-a pus la legătură, mi-a să dau nu știu ce mail. Mi-au răspuns ea, sigur, îți dăm acces la toate evenimentele de anul ăsta, te uiți la femei dacă vrei, te uiți și eram gen... Așa eram aici de unul, zic, am dat jackpot-ul, mâncați. Berry, așa, Berry. Atenție mare. Și de la asta a plecat, știi? Na. Kio's locking down B, and once again, zero mercy to Heroic. Nice. Come on, you Gamer Legion! This is another great round from him. Triple kill opening on Să mor de nu peri regele, ești nebun. Previously we saw him gain all that space on the information of the fallback from the defense. He's having huge impact and he's a big reason why Gamer Legion has so many options on this map to work themselves around. Efectiv dintr-o, adică la modul, voiam să mă uit la meciuri, știi că mă uitam la Spro la competiții, că aveam drepturi așa pe la competițiile astea mai mici, că îmi dădeau, dar n-aveam la astea, știi, la... Și au zis ok, și să rămânam pe obraz. De atunci, ne uitam la toate. So far, Gamer Legion looking to put an end to that. But this is map 1 in the series. EV așteaptă că giveaway-ul din descriere e giveaway-ul de ieri. Așteaptă EV, așteaptă că după astea 2 runde care se mai joacă acum, mă rog, 3 runde câte mai sunt, o să fac giveaway-ul la zilnic cu o pereche de mănuși. As they round the corner, it's Testes that will die first, but it is the pistol you want to go down there because it pulls Snacks into a fight against the rifle, and that confirms the trade on Nikodos. Yeah, really good bait from Nikodos as well. Berry, că uiți Daniel, da, nu Daniel, mă, nu Berry, pardon. Daniel, da, Daniel. Daniel, corect. Nu Berry. Berry nu cred că am vorbit niciodată. Versus Berry doar cred că m-am jucat vremurile tot. And seeing nothing, hearing nothing, they'll stack the A bomb site, which seems to be the right call. Bă, frate, nu mă lasă, bă, BF97, nu mai zi, frate, lasă să sufere lumea la Gamer Legion. E slabă scena, frate, ce ai? I-au bătut pe Vitality și acum Heroic ăștia și acum Gamer Legion îi conduc 7-2. E doar slabă scena, frate, stai liniștit. Ce ai? Nu e competitivă scena, nu se joacă counter ca la manual, stai liniștit, e doar... Mamă, ia vezi cu asta, pa. As Kicksands tucked in the corner, Isaac around first, it's the 5-7 with just one. As Shush doubles on the Deagle, that's incredible, and this stack has worked out with just 2 players stepping up. Volt has to pull back and he can't, too many targets to select, and that is huge on Heroic to call the stack up to that upper bomb site, but it didn't even really look like it was going to matter because it was 2 players. O să fie multe surprize oricum de acum încolo. Da, am aflat de ce, nu s-au sincronizat la execuția aia cu flash-urile și cu astea. Here's the opening kill, the opening trade. This one, Kixon doesn't hold his trigger, but bang! And just making sure nobody can cross into the bomb site. Beautiful stuff from Shush. Double kill with the Deagle, and Heroic win a desperate round for 3. Molotov misses its mark. Și mi s-a părut greșeala la Sprout cu Snacks, ești nebun. Da, asta este, na. Asta este. N-ai ce să faci uneori, na. Poate așa a fost să fie. And he stays on track as he comes up short, emboldened by the rifle support he has behind him. He's got a good angle of Tesses. Da, o să mai pierdă Vitality puncte. O să vedem update-ul de ranking luna viitoare. And he's got a good angle as Isaac has shown a tendency to leave that connector. He will not leave it this time. Battered and bruised as the defense of Heroic taking 2 kills to kick this round off. And Gamer Legion are handed
A huge deficit to try and recover from. Bravo, băi, Sebi. Vezi că joacă bine Volt harta asta. Are și poziții bune Volt, mă. E trader de multe ori, să știți. Are și momente care intri fragger, dar e trader. Pozițiile alea în care mi se pare că și Mihai e foarte, foarte bun. Situațiile în care intră al doilea și face trade, adică dacă se bagă unul primul și vine el al doilea, nu îți ratează trade-ul de bun, îți face trade-ul și după care se descurcă bine. Astea sunt situațiile în care văd că e pus și Volt acum foarte mult. And Snacks will push into the A bomb site on a timing. It's hard to find that kill until the swing, and he spots out the boost. This has actually pulled Kicksan off, and that leaves NiKoDoz alone. So maybe this timing from Snacks is everything, as he looks for the fight, but he looks away. And timing plays against him. Snacks will fall down to the ground, and Volt is peaked from heaven. The rotation he pulled is his death sentence, and Acorn now spotted. He is taken out with a missed shot. It's 4 for Heroic, and they're recovering the CT half. Yeah, just barely clawing it back. Trader sau cum se zice la noi, baiter? Pana, mereu există un entry și un trader. Ai văzut postarea lui Scotch cu Kyler de la Ens și cum a sărit toată scena în ajutorul lui? Bă, n-am înțeles exact contextul la aia cu Scotch cu Kyler. Părea că gen au făcut poză, nu dau seama dacă se dădea aia la el la ea. Am văzut că au sărit băieții să-l ajute să fie un fel de wingman. Nu am înțeles exact gen care a fost faza. Dacă poate să-mi explice cineva. Am văzut asta. Care e românul nostru? Volt care e top fragger pe harta asta alături de Kicksan. Bine, diferență mică, dar top fragger, da. Până la ce se întâmplă la meci de calificare. Dar se joacă după ce termină meciul ăsta. Kios is taken out by Tesses. The Dane has no issue, and now it's de când am primit membru am început să vorbesc în spaniolă. Cred că din cauza pe Argentina și pe alea. Let's go Gamer Legion! Mamă, bună rău runda asta 8-4. Nice, come on. Care e următoarea harta aici, chat, mă? Care e următoarea harta aici? Mirage, hai că știu Gamer să joace Mirage, all good. All good, știu să joace. Let's go. 2 secunde, chat. Vă fac giveaway de link acum. Imediat, bine. Frumos spam-ul ăsta, frumos, îmi place ce văd. Bun. Codul, private, data de 6. Mănușile astea transport, $80 galbinii. Și a plecat. 6 ore și 9 minute. La ora 9 se extrage, gata, pleacă în descriere. Nu uitați că e un giveaway săptămânal dacă vreți să participați. Adică puteți participa și la asta săptămânal, care are 11 cuțite, skin-uri de $1113. Dar ăla e săptămânal, ăsta e zilnic și e privat. Gata, a plecat, e în descriere. Gata. Bă, știți ce am văzut? Că pe ăsta pe care ne uităm noi aici au băgat și interviuri înainte de meci. Ne arăți interviul lui Torin, vă arăt după. Vă arăt după. După facem opening, să am un cont de 600 de euro pe care deschid la un băiat Marius. Care a fost faza cu email cu Blade, nu s-au sincronizat la o schemă. Dar nu e interviul lui Torin. Bă, a dat un tweet în care s-a luat de gel, nu e un interviu al lui Torin. E un tweet, intrați la el pe Twitter și uitați-vă aici de bun că e ieri, adică ce naiba, ne arăți, v-am zis că nu pot să vă arăt în timpul meciului, gen, că ne uităm la un meci. Și trebuie să stau tot timpul să schimb scena, să ies, mai ales că acum am pe pauză mică, 2 minute, am făcut acum giveaway-ul. Dacă vreți citeți mega curioși, intrați pe Twitter la Torin, dacă nu-l găsiți, așteptați până la sfârșitul meciului și vă arăt la sfârșit. După cum v-am mai spus de 4 ori, meciul ăsta. 600 de euro, da, băiatul a băgat pe cont ce vrei. Mi-a dat mesaj, dar gen nimeni nimic, mâncam și liniștit înainte de live și ce am și 600 de euro, am deschis și mie, zic, cum să nu? Pe mine m-a blocat Torin, ok, o să vă arăt după meci atunci. Care e faza cu Kyler? Aia vreau și să aflu, că pare că gen e pe combinații cu Scocia aia, nu știu care e faza. Nu știam că e tweet, credeam că e interviu și nu-l găseam. Păi dar n-am zis o secundă că e interviu, am zis că s-a luat Torin de gel. Nu, Torin ăsta nu e la evenimentul ăsta și în general nu prea mai e la evenimente, deci n-avea cum să se ia la un interviu. Decât dacă postea el pe YouTube. Dar oricum gel s-a mai luat odată de el
Acum am văzut că a dat și gel retweet la ceva ce a zis acum mult timp, adică cumva e un... Na. Dar e relevanța, adică Torin ăsta doar zice căcaturi ca să fie relevant, n-are niciun sens, adică... Am făcut eu opening de 1000 de euro și nada, mă gândeam să fac ceva mai mare opening din istoria unui de 5.000 de euro, nu știu care e cel mai mare opening până acum. Am făcut și eu de 1000 de euro odată, dar nu știu care e cel mai mare. Care e faza cu Dong de el, a făcut Rager și Toxic? Păi aparent și că i-au dat amendă și pana mea, omul chiar a spus cuvinte urâte. Deci, na. Andrei Chicu, mersi de follow. Ruthless Records, Tudorache Alex, mersi frumos băieți. Să rămână mult de follow. Bă, vă mulțumesc frumos, deci ieri ați fost insane rău de tot. Am făcut 9000 de like-uri, e un insane, să rămână mult. Și azi nu știu dacă ați văzut, am fost pe 6 pe trending, nu știu dacă am mai fost de... Nu mi-aduc aminte ultima oară când, adică am mai fost pe 10, pe 11, pe 12, dar pe 6 în trending, cu gaming, cu counter. Opa, scuze. Deci eu nu mi-aduc aminte când a fost ultima dată când... Chiar nu mi-aduc aminte, ești în ultima dată când am fost pe 6 în training pe gaming. Nu mi-aduc aminte ultima dată. Jaxy, am un cont pe care vreau să fac un opening 200 de euro, poți să-l faci tu? Luca... Astăzi, dar mai pe după masă, mai încolo, mai după 6 încolo, că am un cont de 600 de euro și o să fac aici între hărți. Și na, mai durează un pic. E adevărat că un băiat din PGL a fost cu modelea manuale sau ceva cântăreață? De ce ar conta asta? Ești nebun? PGL are o grămadă de angajați, SLO are o grămadă de angajați. Nu știu, n-am nicio idee. Aparent nu au dat pe stream ce a țipat, păi probabil niște chestii nu putea să le dea pe stream, da. Bravo, băi, Acor. That's an easy headshot for Acor in the end, and he lands it on Tessus. That's not a boost you see too often. You don't expect that whatsoever. Look at the aggression as well. A flashbang for a peek to see if they can catch anyone else out. Meanwhile, Nert's lurking into the B bomb site. Isaac's got to be careful. That's a big jucător de la 1-6. În primul rând, nu știu cine e Mădălina Manole, iar doi... Ce dracu vorbim de legende, dar cu 1-6 s-a terminat în 2012, ce aveți? Ce crezi că mai știe? Nu știu, nu mi-aduc aminte, nu. Adică nu știu să fac chestia asta. Yeah, but Kioz is pushed in short still, and he's got dualies. This ain't a USP. This can wreak havoc as they come out of doors. It's going to be Shush and Nikados to contend with this. They must get past Kioz. Will they be ready for him? Diving down and snacks for that first kill on Kickstand. Here's Kioz. Can he step up with the dualies? Ce le faci, Kioz? Slinging his way to a double kill. Nerds with everything left on the table. Ce trebuie să fac dintr-o la giveaway? Zilink să dai click pe el, depozitezi $5 cu codul de la giveaway, îți dă 10% bonus, îți mai dă 0,70 la logare, adică din $5 faci $6 ceva. Banii aia deschis cu tipă site sau te bagi la battle-uri sau te abri la vreun skin ceva și ai și un ticket la giveaway. And eventually he will topple for Gamer Legion's pistol round win. Fost asta o listă care a murit? Ok, așa mă dă la Manole. Mă gândeam la ceva, la vreo persoană de asta mondenă, de pe la TV, de pe la de-astea, nu știu. Există o televiziune care se difuzează numai e-sports la televizor, în alte țări, dar la noi nu. Numai e-sports. Gaming, există niște posturi de gaming în alte țări. Sau se mai dă gaming, adică... And step up, because we have seen what Kioz is capable of. And today you need him more than ever. It's both pistols, one for Gamer Legion. Huge advantages in this map. If they get past this force buy, the red carpet is laid out and they're taking their first step on it. Aggression out towards long. Nert's not ready. Snacks is brought low, but backs away from the fight. That's the only rifle that Heroic had in this round. It'll be recovered, but a good early advantage for Gamer Legion. Trebuie să avem minim să ne faci opening 100 de euro. Ca să fie măcar 40 de cutii. Inside of the bathrooms, FAMAS is at the ready to take out Shush from contention in this round, and close to doing it, doing some damage, but it's Acor in fact. Steps up, big swing from Shush, Tech9 rings out true, and still over a minute left in this round. Heroic are a player down, but they've got a couple of upgrades going across the board. Să pice game înge cu Navi nu. Amândouă ar ajunge din lower bracket în sferturi dacă își câștigă meciurile și atunci n-au cum să pice între ele, o să pice cu pierzătoarea din finale, deci n-au cum să pice una cu cealaltă fiind în lower bracket. Adică Navi dacă bate astăzi pică cu pierzătoarea dintre Mouse și ENS, parcă, da, Mouse și ENS care sunt finalistele de la grupa asta. Și Gamer Legion dacă bate aici pică ori cu FaZe ori cu Spirit, depinde cu cine pierde.
Am fost la Salas? Nu, am fost ieri. Mă duc luni, miercuri și vineri de obicei. Salariul la tier 1 între 10.000 și 50.000 depinde. It is dicey. Yeah, absolutely. And the swing out from Dice Box does nothing in the end. There's a better weapon available here for Kicksan, and Heroic have found themselves not only that bomb plant, but that opportunity to close this round. Kios and Isaac coming back in with a lack of... Eu nu-mi doresc să joace NAVI vreodată cu Gamer Legion, sincer. Adică nu, îmi doresc să joace versus alte echipe, sau să joace, dar într-o finală. Atunci aia e. Come on, you Gamer Legion! 10-4, man, 10-4! Da, Gamer Legion mai au un meci. Dacă Gamer Legion bat astăzi chat, ne uităm la NAVI după și Gamer Legion joacă iar la 8 jumate. Și ăla e de calificare la ei. Ăla e de calificare. Practic ăsta e meciul pe care l-au jucat NAVI aseară, doar că n-au putut să joace aseară și... Am întâlnit în trafic azi, pe Teodor Paris, salută și mai bine, te văd, Claudile. Drumuri bune, colegul. Tu erai băiatul ăla cu tirul de m-a salutat? Respecte și drumuri bune, colegul, dacă tu erai. Deci avem 2 români, imei și mai cine. Volt, frate, bă, la Gamer Legion, e pauză. Deci, la Gamer Legion, ca să înțelegeți, în locul lui Ime, așa s-a nimerit, așa o să fie, în locul lui Ime a venit tot un român. Uitați-vă, Volt, îl vedeți? Uite. Volt. Steagul României. Pui mouse-ul aici și mi se pare că și apare România. Uite, România. Sebastian Maloș, da? 22 de ani. 22 years old. Winner this goes on to play the winner of Monty or G2. Looking like most likely is going to be G2 over there at the moment, but we'll have to wait and see how that. Nu vreau, eram cu un pol argintiu. M-a salutat un băiat dintr-un tir și am crezut că erai tu, nu știu. This could be a good start to the round for the side of Gamer Legion, but that door is blown open and now it's a bit awkward, and Heroic have opportunities to take these connector players down because they can't retreat and they're taking damage. Snax is down to just 1 point of health, and his teammate fortunately is with Snax to try and help him, and they've got utility and that will force them away, but the pressure is going to keep coming. Heroic have waves of players in short and Gamer Legion have to pull out. Wow. Mamă, cum i-a Isaac acum, mă? On one level, I'm very surprised Snax is still alive. Kios has taken advantage of all this chaos to push forward. That's going to spur a B hit forward. It's going to be coming in quick. Isaac better be ready. Acor's just arrived as well. And he's stuck behind the pillar now. No teammate to work with. Isaac's doing well here from pillar, a second kill. Mamă, ce le face Isaac? Ce le face Isaac? Solo pe site. Ce le faci Justin Bieber? Gamer Legion joacă cu G2, dacă bat amândoi, ambele da, da. Dacă bat azi, joacă cu G2. Bine, G2 încă n-au bătut prima hartă. Pe nuke, harta lor. Să vedem acum pe Vertigo. Poate îi bat monte pe Vertigo, vedem. Dacă îi bat și pe... Păi da. Mamă, ce le-a făcut Isaac. Well, a quicker play into this beat bomb. So Isaac again, he needs to step up, and he's done so far, nearly a triple. He's done so much damage on that double kill, and that sets up Snax for a lovely lineup. Nerd should be closed, and la ea acasă mai aici site, băi. 12 rounds for Gamer Legion. Doamne, ce faceți Gamer Legion? Îi bate sau 4 runde pe Heroic, ăștia de-au bătut pe Vitality, care Vitality sunt acasă, cumva? Da, uite-mă de ce au sponsorul ăla dă pe mâine că nu se vede. E ceva cu bet, vedeți? Se vedea acum prin el. Se vedea cu bet. NAVI sau Gamer Legion că au șanse să luăm contul la turneu, chiar acum pe meci, da. Dacă bat meciul ăsta și următor, ajung în sferturi și de acolo nu mai contează că ai pierdut un meci sau nu. La counter vă mai explic. Am explicat ieri de vreo 10 ori, dar nu e problemă. Asta e treaba mea, trebuie să vă explic lucruri și sper să și înțelegeți. Nu există să te joci într-un concurs doar de dragul de a te juca. Atâta timp cât ești în concurs, ai șansa să câștigi concursul. Dintr-o grupă ies 3 echipe.
Poți să ieși, e ca la Euro, poți să ieși pe primul loc în grupă sau pe locul 2. Aici este 3 din 6, sau 3 din 8 de fapt, 3 din 8 echipe, da. Gamer Legion acum se bat pentru poziția a 3-a, cum ar veni. Primele 2 locuri sunt deja decise și se bat să iasă pe locul 3 din grupă. Ca să fie mai simplu de... Na. Și locurile întâi din fiecare grupă joacă direct în semifinale și locurile 2 joacă cu locurile 3 din cealaltă grupă. Cred că a fost mai clar așa. Gălăsul sponsorizează de Bet1 și nu au voie să facă reclamă la... Dar nu e vorba de la gambling, e vorba de betting. E vorba de betting pentru că probabil e conflict cu sponsorul de la evenimentul ăsta. Ca să zic că pe Bet Bumăia i-au trecut BB Team. Asta zic că nu-i lasă cu betting-ul. Că mi se pare că erau câteva echipe care aveau sponsor casinouri și i-au lăsat pe ea. Cred. Dar știu sigur că e conflict cu sponsorul de la eveniment, știu sigur. Așa pare. Crezi că mergi greu cu Falcons? Da, logic. Au Sampaius, magic, jucător top 20 mondial. They know it's over if they give Snacks a chance, and they won't. They planted it perfectly through this post plant of Heaven and CT spawn. And Snacks is going to peek. A good headshot. Time taking on this. Needs an instant kill towards Heaven. And that peek just doesn't come. Time runs thin. And Heroic stay alive. Yeah, but a good round. A good attempt from Snacks. I admire E ok, a rămas o singură armă în viață. Ăștia cumpără bine. E bine că a salvat aici. Și ce de ceva sponsor? Da. Și probabil au și ceva de betting. Dacă vine nexul la Major cu Vlad Casino, îi bagă în bolă pe toți. Nu știu exact. Iau Betano, nu știu, să vedem dacă îi lasă. Dacă îi lasă cu Betano. Depinde de ce sponsor au pe GL-ul la eveniment. Te crezi că va face diferența la NAVI vs Falcons? Pregătirea meciului. Mă rog, și forma de zi, dar pregătirea meciului cred în principiu. Dar i-a jucat foarte bine ieri și pe Nuke, deși lumea l-a criticat pe Nuke, că domne, smocul grește, că nu știu, i-a jucat bine pe Nuke, a avut 1-0-9, 1-0-9 rating bun. A făcut niște fraguri foarte importante afară pe Nuke și a făcut treaba pe Nuke. Că putea juca și mai bine asta la zi, dar nu înseamnă că a jucat rău. 1-0-9, repet, e bine. Și pe restul de hărți a jucat foarte bine, adică tot ce este peste 1.05 e bine. Tot ce este între 0.95 și 1.05 e mediu, adică na. Nu e wow, dar nu e nici teribil și tot ce e sub 95 e rău. Iar la Alexi nu contează. La Alexi tot ce e peste 0.80 e tank. Da, 1-0-9 pe harta pierdută, că pe restul a avut mai mult. Și acolo a avut șanse să facă și acolo mai multe fraguri, dar na, asta este, nu pot să le... Dar nu cred că o să fie 2-0 cu Falcons, sau nu știu, depinde de veto, de așa, bă, și Falcons ăia sunt buni, adică, vedeți-mă, nu sunt fraieri. Eu mai așteptam să joace Complexity, nu cu Falcons. GL părea încrezător la interviu, cu siguranță și ei se simt încrezător, cred că au făcut prag versus ei sau ceva, dar nu mai contează acum, e un best of 3 cu presiune, adică nu mai contează. În CS2 rating 1-0-9, în fel de rating 1 pe CSGO, nu neapărat. Nu neapărat, când se joacă toate rundele nu mi se pare corect asta. It's going to land down in the middle of Banana. It's going to give some extra cover for Volt to work with, and he's going to move with it. Nerds comes right through, and his move means death. Nerds is gone. Shush follows up with a reply, this time for Heroic, but Volt is getting active around the back of the bathrooms, trying to catch them as they come, but Snacks is overrun from long, and Volt is elusive, but they've got to know he was last spotted towards the bathrooms. They still got to worry about this position, and Kicksands the player to try and clear it. Bravo, boss, Sebi, bro. Volt steps up, now just 2 steps away from taking this map, locking in overpass, and being one map ahead of this series, but Tessis is fighting and somehow dodges. Bravo, bă, Isaac, bă, nice. Come on, you Gamer Legion. Sick performance from Isaac when he needs it most, and on this day of do or die. Dacă ești brand precum Red Bull, Samsung, de ce ai sponsorizat pe cineva, deja te cunoaște toată lumea, bă, ideea e că se uită copii mici mână la mână. Aici sunt mai multe chestii, există mai multe tipuri de marketing, adică e marketingul pe principiu, bă, vreau să vând ceva, și este și marketingul care pur și simplu îți creează o imagine și știe lumea de tine. Credeți că dau un exemplu, Cola sau Pepsi sau ceva ar mai avea nevoie de marketing? Toată lumea știe, dar trebuie să fie acolo, să vadă lumea, nu că apare altceva aici, de mă, uite, au apărut Prime ăștia aici, de bun. Adică nu, poate nu o să mai existe după alte băuturi în afară de ei. Adică
trebuie să fii acolo constant, n-ai cum să nu apari. Punem meciul G2? N-a început meciul G2. E pauză la G2. Punem opening-ul ăsta scurt, ești nebun, ce aveți? Opening-ul ăsta scurt. Da, brand awareness, da. Te menții relevant, rămâi acolo, da. Adică voi, cred, probabil o parte nu știți, dar nu știu dacă, sau cred că o să o găsiți și asta interesant. Știați că în magazin se plătesc pozițiile, adică la modul, ai un raft, da? Și poți să fii jos, la mijloc, sau mă rog. Și pozițiile alea unde se fix în dreptul ochilor, alea se plătesc cel mai mult. Pentru că, na, îți dai seama, e cel mai convenabil să te duci și primul lucru pe care îl vezi, să vezi produsul respectiv, știi? Și astea 20 de euro, atare băiatul pe cont, da. E crazy boy. Mamă, uite ce carambit frumos are. Really nice. Are inventar frumos băiatul ăsta, ești nebun. Chiar are inventar frumos. Mi-a zis să deschidă, mi-a zis să deschidă, ăla n-a zis că nu pot să mă uit. Asta e empty. Asta e empty. Empty. Astea-s grafituri, ok, am crezut că are niște de-astea, eram curios. Bă, ideea e că reclamele la băuturi și la genul, să știți că deși știe lumea despre ele, e vorba și de subconștient, că dacă tu nu-ți dai seama, dar dacă vezi în continuu, să zicem, dau un exemplu, există o băutură, nu știu, ziceți un nume, orice nume, nu știu, să zicem că există o băutură care se numește Jaxy. Și voi o vedeți 5 ani de zile la televizor, pe peste tot pare. La un moment dat, parcă îți vine să iei cumva, nu știu, se creează o chestie în subconștient, când vezi că lumea bea sau când vezi că, înțelegi, când vezi că e peste tot, oriunde vezi doar asta, la un moment dat zici, bă, 100% dacă e peste tot, e bună sau... Se crea, fiecare om reacționează într-un fel la expunerea asta constantă care există. Omul nostru din Spania. Marisei! Ce nu mers să cumpăr? Și ideea de asociere că tu vezi Pepsi pe rap, dar una e să vezi că bea Simple când a dat o cola la o parte, la o scos acțiune. Da, mă rog, mai multe chestii, da, discuțiile astea de marketing suna. Acum cred că o să meargă, nu? Gata. Deci de-aia zic, adică, na. Ai încercat să cumperi 0 cutii? N-am pus, ăla îmi pare rău, îmi pare rău. La Lambo și Ferrari nu are rost să-și facă reclamă, acolo se fac altfel de reclame la Lambo și la Ferrari. Adică la Lambo și la Ferrari îi dau bani să apară într-un film, să alte chestii, știi? Și să apară într-un film ca într-o imagine bună, știi? Că nu o să vedeți filme și de astea în care sunt distruse Lamborghini-uri și Ferrari-uri și chestii de astea, știi? La modul... Adică orice film în care vedeți că se vede un brand de un telefon, e clar că a fost plătit. În general, l-a zis că la filme nu se vede niciun brand nicăieri. Cea mai eficientă de Red Bull a fost când umpleau coșurile de gunoi în jurul magazinelor, marcul 20 goale. Bă, citeți cu o carte acum. Vă recomand dacă găsiți într-un magazin, mi se pare foarte tare. Mai am, cred că 20 de pagini. Am vrut să termin acasă aseară, dar efectiv am citit 10 pagini și mi-a căzut capul. Eram atât de obosit aseară încât n-am mai reușit. Mai am 20 de pagini. Arta manipulării, nu știu dacă pare că are un titlu, cred că are și un titlu mai pompos cumva, dar... și arată acolo, adică are și foarte mult despre marketingul care s-a făcut în toate punctele. Și dacă vedeți în ce moduri și în ce feluri au vândut niște oameni sau au făcut niște oameni să facă niște chestii, gen, te doare mintea, ești nebun, niște chestii astea, o inversare de cuvânt, nu știu, pus alt cuvânt, dar spus același lucru, dar într-un mod diferit, niște chestii astea de văstăminte. E efectiv văstămintea, domnule, mi se pare o carte extraordinară, dacă vă place să citiți, chiar extraordinară carte. Da, Kevin Tuton sau Duton, sau nu știu cum e, las că vă arăt cartea, stați așa dos.
Uite, asta e cartea. Asta e cartea, da. Mai am 20 de pagini de citit din ea și termin. Și vă explic că ești nebun de ce ne manipulează bebeluși, de ce ne manipulează câinii. Îți arată și te pune să alegi între niște oameni și să zici și o să alegi involuntar niște chestii. Sunt tot felul de trucuri de-astea. Sunt explicate și până și căcaturile alea cu cărțile, ești nebun, alea vechi, știi, se făceau pe YouTube clipurile alea de îți arătau un popă, o damă, mă rog, un popă, două dame și doi juveți. Și te punea să alegi o carte și tu practic nu erai atent, erai atent doar la cărți, nu erai atent la că era de rom sau de... Și în loc de prima dată erau, să zicem, rom cu treflă și a doua oară spunea treflă cu ceva și se le mixa și de fapt nu era nicio carte din alea și tu ziceai, mamă, nu pot să cred, am ales greșit. O grămadă de căcaturi de-astea. Încearcă și arta persoasiunii, probabil are legătură și chestia asta. Nu știu, mai am ceva cumpărat. Am o carte pe care vreau să încep. Cea cu așa dezvoltare personală, dar trebuie să termin pe asta. De acolo ai învățat să manipulezi like-urile? N-are treabă, n-are treabă. N-are, adică sunt chestii pe care, nu știu, adică nu prea poți să le aprici pe stream. Sau poate poți într-o formă sau alta, dar e foarte interesantă. Atomic Habits, bă, nu degeaba am zis acum, că o să uit, apreciez că îmi ziceți, dar o să pun la un moment dat un story, când termin, că mai am deja vreo 2-3 cărți cumpărate și când le termin și pe astea vă mai pun un story și mai primesc de la voi, o să mai iau de la voi recomandări, dar acum o să le uit, degeaba încerc eu să le rețin, că o să uit, după 8 ore de live, ești nebun, asta e cartea, iar e interesantă, ești nebun și... Multe chestii, ești nebun. Explica efectiv o chestie marfă rău de tot mi s-a părut. Cum au reușit unii să scadă numărul de rezervări de la un restaurant. Că lumea suna, făcea rezervare și nu se prezentau. Și au schimbat efectiv o chestie în ideea în care când sunai acolo, persoana respectivă te ruga, în cazul în care a apărut ceva, te rog frumos să ne suni. Și în momentul ăla zicea ăla da și părea că se crea efectiv ca un fel de angajament, să spunem așa, ca un fel de contract nescris între ei. Și au spus că făcând chestia asta față de doar făcea rezervare și deci doar faptul că tipa aia le mai zicea dacă apare ceva vă rugăm frumos să ne sunați, doar chestia asta a redus, nu știu, cu 70% numărul de rezervări anulate. Și tot felul de chestii de astea, n-are să vă dau spoiler la prea multe, că sunt multe întâmplări și foarte multe chestii și... Nu știu, o să vedeți cât de mult contează un cuvânt, o chestie, nu știu, uitați-vă, chiar marfă. Chiar marfă, ești nebun. Când se termină live-ul de astăzi, păi nu știu, că la 5:30 începe NAVI, deci... Multe, chiar e o carte bună. Red Bull că n-au umplut coșile de gunoi într-un oraș cu doze doare pentru... Da, bine, asta da, și de asta exact genul ăsta de chestii, Adică dacă vă place, puteți să... Și mi se pare că e și marfă dacă reușiți să citiți, mai ales în perioada asta în care TikTok-ul te distruge psihic, ești nebun, nu mai poți să dormi, te gândești, apar dansuri în cap, așa citești 10-20 minute înainte să te culci, jumătate de oră te liniștești un pic și poți să adormi. Părere de Apple Vision Pro, dar mi se pare tristă toată faza cu produsul ăsta. Bă, am urmărit niște review-uri, sincer că eram curios. Am văzut că lumea sunt hater pe produsul ăla pentru că e Meta Quest-ul care face același lucru. Eu nu sunt așa into VR, nu o să mint. Adică îmi place VR-ul, dar nu e genul ăsta de nu știu, nu e ceva care mi se adresează mie. Adică l-am uitat la NKBHD, ăla zicea că, domne, dacă stai în avion și stai cu ăla pe cap și... Nu, îți închizi ecranul la laptop și nu mai vede lumea la tine laptop, că ăla e persoană super publică și se uită lumea la el la laptop sau, nu știu. Ai explicat niște, dar nu mi se pare că e ceva momentan. Ce bait, frumos baitul la roșu, da. E o problemă la mine ca media zilnică pe TikTok de 15 minute, nu e foarte bine ce ai. Chiar au apărut foarte multe de-astea studii și foarte multe persoane care încearcă să fac awareness pe problema asta de stat pe TikTok foarte mult, pentru că nu mai au copii deficiență de atenție, nu mai pot să le capteze atenția deloc, ești nebun, și pierd atenție instant își pierd atenția, că pe TikTok așa e, full dopamină, așa, bam, și chestii marfă pe TikTok și uneori, pana mea, îți iei o doză de dopamină așa, dar dacă stai foarte mult, la un moment dat, nu mai știi oricum la ce te-ai uitat, dacă vă întreb acum ultimele 3 TikTok-uri pe care le-ați văzut, sau măcar 3 TikTok-uri pe care le-ați văzut, să nu o să știți, dar, pana mea, te prăjești rău de tot. Ce cărți am mai citit? Bă, sincer, asta cred că e prima carte pe care am citit-o după foarte mult timp. Am mai citit, nu știu, un studiu în roșu și chestii, dar mai de mult.
Dar n-am mai citit pentru că am citit de mor de canter puiul meu și na. Dar o să mai citesc. Bro, de trade pentru cutii. Bă, ideea știi care e treaba? Băiatul ăsta are 600 de euro pe cont. Dacă voi vreți să dați cutii, uite, eu vă dau trading-ului. Dar mă gândeam că pana mea, e vrea, dar are 600 de euro pe cont, să zic de... Într-adevăr, uite, la 100 de cutii s-au pierdut 30 de euro, știi? 30 de euro dacă ar fi dat fiecare câte o cutie, n-ar fi semnat poate nimic, 30 de cenți pentru fiecare. Eu vă las aici dacă vreți să-l ajutați pe băiatul ăsta, dar, na. Nu știu, pana mea, pe băiatul ăsta. Vă las aici, uite, vă las trading cu un pin. Dacă vreți să trimiteți cutii, na, mai... Că na, totuși la 600 de euro vreo 200 de cutii, adică de 30 de 60-70 de euro cât ar costa cutiile la opening-ul ăsta, poți să mai deschizi 30 de cutii în plus. Dacă vreți, v-am lăsat link-ul dacă vreți să ajutați acolo. Nu mai se blochează live-ul, bă, eu n-am niciun drop frame, deci dacă e o oră problemă de la YouTube, e o problemă de la tine. Omul, într-o oră am făcut aproape 2000 de like-uri, let's go. Când deschizi o cutie, nu, eu deschid fracture asta că este una dintre cele mai ieftine cutii, are și skin-uri ok, adică poate să spice prin stream-ul din ea și spică și cuțite. Adică următoarea cutie care are cuțit și așa ieftină, cred că e de la 50 de cenți, cred. Nu vreau să o răs prostii. Dar mai e Snakebite-ul care are mănuși, Revolution care are mănuși, adică sunt foarte multe cu mănuși ieftine. Și asta e cea mai ieftină care are cuțit. Mai ții minte reclama aia cu omul care se urcă pe doză de cola să ajungă pe raftul de sus să ia o doză de Pepsi? Nu știu. Nu m-am uitat așa de mult la televizor și la reclame oricum eram full skip, adică singurele reclame pe care le țin minte sunt alea cu fotbalul. Și alea care au fost supra mega virale, ești nebun, adică... Ora 20 până începe meciul, nu e problemă, continuăm opening-ul ăsta în pauze. Mersi frumos chat de ajutor. Mamă, uite câtă lumea trimite cutii, sărăuna. Băiatul ăsta mă ales că e prin munți, că nu prea are semnal. Acum poate se trezește cu un cuțit pe cont când revine. Dar unde? Sunt munți în Spania? Nu a fost la noi pe net? Nu știu, nu mă țin minte. Da, au fost multe creative, ce ai? Nu mai știu, am mai citit o chestie de asta de cum au făcut marketing Samsung într-o perioadă, știi? După ce a apărut iPhone-ul, la început rău de tot, acum 100 de ani, ce marketing au făcut? Au luat pe, nu știu, director de pe la Nike, a venit ăla cu niște idei, cu niște chestii, au făcut un marketing până America, de Europa acolo, niște chestii de astea, adică este interesant de citit. De urmărit. Nu știu dacă pentru toată lumea, dar decât să dai swipe în continuu pe TikTok, parcă mai merge și informații de asta uneori. Merge și TikTok-ul ăla de multe ori, n-am zis nimic, adică, na. Începe, ok. Te pup, Cezar, bine ai revenit, a doua lună, săruna. Gata, chat, hai că continui să deschid astea, dar a zis că începe meciul, deci, na. Stați un pic. Stai un pic. And getting him into the second map. They had the same slow start that Vitality had against them yesterday, where it feels like we didn't really see a whole lot of pushback on Overpass. They just kind of got steamrolled by Gamer Legion from round 1 all the way to the end of the game. So yeah, N-am intrat la facultate la poli, râdeam de toți ăștia care au intrat la marketing. Și marketing. Răjeale, ești nebun. Marketing, auzi. La ASE, știi? Cred că m-ar fi ajutat mai mult aia acum. To be honest. And snacks. Man, we seen yesterday how much it meant to the likes of D-Hot, the local Katowice, man, getting through into the Spodek, the heartbreak he suffered last year, not making it out of the play and having such a disappointment. Voi că bine ai revenit un an plus, să rămână mult. And it would mean so much ce mereu că vine vorba de rob să menționez că l-ai la prieten pe Steam, dar nu am la prieten pe Steam, l-am pe Face. Și nu vine vorba mereu de... Am mai vorbit de rob de atâtea ori și nu... Mai întreabă lumea pe cea, dar nu e ca și cum. L-am la prieten că m-am jucat cu el, dar... N-am mai vorbit cu el în 2017, adică... Polish Counter-Strike is back, baby. We've been waiting years for it. We've been asking for it to come back, and all the Polish players in the tournament seem to be playing facultatea în sine, nu te învață nimic. Da, dar poate m-ar fi ajutat mai mult decât ce am făcut eu la poli inginerie mecanică, pentru că mă gândesc că mi-ar fi creat poate m-ar fi pus în legătură cu niște persoane care m-ar fi ajutat, poate. De la care aș putea să iau informații care să mă ajute mai mult aici. Că eu tot ce am învățat, tot ce înseamnă marketing și ce are legătură cu canalul ăsta de YouTube și social media, am învățat pe barba mea, adică
pe research-ul meu, pe teste, pe... Încercând să înțeleg algoritmii și chestii pe care nu prea ți le zice nimeni pentru că nu funcționează totul la fel. Ce le fac Sebi. A double until he's brought down by Kicksan, and sheer force has pushed them into a competitive position here, Heroic, but that bomb is yet to be planted. How do they use this smoke? A little bit tense. Look Snacks. He's got a chance. Oh, he's got a chance out of the apartments. Good headshot. Oh, a second from Snacks. Slices them open, and potentially even a third for him up for grabs as Kicksan gets blasted out of the round. That's a big boy play from a big boy. Well done de from fingire mecanică la MST, la FAMM, nu. Fingire mecanică, la bază se face la facultatea din fingire mecanică și mecatronică. MST-ul este o facultate rivală cu asta, iar transporturii... Nu știu dacă are ramura fingire mecanică. Poate are, nu știu, abar nu. Recele. And Gamer Legion have their first round of Mirage. Now, Heroic are going to have a little bit of utility here. Dacă nu venea gura umflată ăla din tism, mai aveai succesul ăsta. Dacă mă duream ăsta, nu prea aveam chef să fac live, cred. Bă, oricum am o problemă cu sistemul de învățământ. Mi se pare că trebuie să ne ducem mult mai mult spre proiect, spre stilul din afară, cu proiecte și alte chestii. Mi se pare că se pune mult prea mult, adică înveți chestii pe de rost foarte mult lucruri care nu se mai folosesc la ce se întâmplă și cumva nu se adaptă, nu e nimeni acolo în sistemul ăla să zică, bă, hai să nu mai puneți să învețe formule de urând, că nu au nevoie de chestia asta, adică nu se face cercetare și așa, adică n-ai nevoie să înveți formulele alea, nu știu. Da, mă rog. Auzi, fingire mecanică se face de la FMM și Fils, așa știam și eu, da. Pana mea, m-a întrebat băiatul la fix celelalte două facultăți la care nu se face. Bacu, ăsta cum a luat-o Bacu? E 100% adevărată povestea aia, nimic înflorit. Este realitatea pură. N-am zis că o și explicam în timp ce așteptam să înceapă un meci, adică nu era, n-am făcut clip special pentru asta. Așa am luat eu, Bacu. Ce bă, chat, că se vede bine camera, ce aveți? Oh, bună! E bine. Isaac, here's the steps running past him. Couldn't stop singing his praises for map 1. Kios is falling away to Kicksan, but Isaac, no, not so clean this time. He needed that. Don't need to sing any praises there. Yeah, definitely don't. There's choice words you could probably throw away, but Acor has to stop it from happening. That bomb plant is gone, and Acor couldn't quite double up. So Volt is the only player left for Gamer Legion, and when the guns have come out, Heroic looks solid. Yeah, but you could see the idea is like some of the play, even the play Isaac makes is a really good play and just missed the shots when it mattered most. But smart play to kind of throw a wrench in that execution just doesn't pan out, and Volt's gonna back off. So, first round for Heroic on the T side, 4 players surviving, that's beautiful. That's the exact opening round they needed. Now, Gamer Legion may have won that first map very cleanly. It probably inspires you with a lot of confidence if you're a fan of this team, but Banks gently mentioned it outside during his sort of inter-map check-in, and he was saying that Gamer Legion aren't very good at Mirage, and that's absolutely true. When you look at their record, they've yet to win Mirage. They've lost it 3 times in the last 3 months. They've only played it 3 times. Păi asta zic, avea, bă, nu zic că facultatea în general e un lucru rău sau să ai educație e un lucru rău. Mă refer că nu e updatată la modul... Adică dacă ăia înveți pe acolo au alt sistem de educație, hai să ne uităm și noi, să luăm cei mai buni de la toți, să facem noi ceva mai bun, nu? Adică, da bine, nu? După intrăm în alte teorii, că nu se vrea, că ne vrea lumea proști, că dalea. Da, ce mi se pare că face bine sistemul ăsta, că te învață să te descurci, știi, cumva, te face să... Dar te și poate, te învață, dar te și pierde la un moment dat, adică la modul, nu știu, duci întors. Adică inclusiv când vorbim de tot ce înseamnă statul român, se pare că e tot atât de complicat. Doare minte aici, bun. It's forced Gamer Legion down to pistols. Obviously still got Volt on the M4. And this fight for Nerd, so he was hoping he could catch the head, but Acor will run away, disengages.
Bă, la mine, deci live-ul dacă se blochează din cauza YouTube-ului, la mine niciun problemă. Dacă ar fi țara asta, mie și la presiunea în Europa, bă, vă mai zic că de fiecare dată când plec până alte țări, îmi dau seama cât de mare e România, din multe puncte de vedere. Sunt chestii nașpa în România, sunt și chestii bune. Na, sunt lucruri și lucruri, adică... And that bomb plant eventually getting planted, and Snacks has called this one off. He's coming back to try and get that free kill on Shush. He knows he's around here. He's got him tracked. He's got him hunted. And oh, Snacks, you like that? A little knife. Bun, ai cuțitul ăsta pentru AWP, bun. Ce vei câștiga banii peste 10-15 ani? Claudiu, nu îmi fac probleme pentru că dacă fac asta acum, aș putea să fac încă 10 ani de acum. Dacă o fac încă 10 ani de acum sau încă 15 ani de acum, poate nu o să mai fie nevoie să mai câștig banii din ceva. Nu fac probleme. Pot să mă angajez oricând. Dacă nu mai merge chestia asta, am fost angajat înainte să fac chestia asta, adică nu trebuie să-mi fac planuri pentru 10 ani, pentru 5 ani, unul la mână, nu suntem la interviuri de-astea penale în care să întrebăm, hei, cum îți vezi asta în 5 ani de zile? Acum 5 ani de zile, dacă m-ai fi întrebat cum o să fie peste 5 ani, nu ți-aș putea spune că poate să fie un punct ăsta. Și n-ai de unde să știi cum o să evolueze lucrurile de acum 5 ani. Poate să încerc să fac un business, poate să încerc să fac o afacere. Momentan mă concentrez pe ce îmi place să fac. Și vedem mai departe când o să fie nevoie de bani, ce să fie. N-am un backup plan, nu trebuie să mă gândesc la backup plan. Trebuie să trăiesc în prezent. Am 30 de ani. O să mă vârsta de pensionare e 62 de ani. Ce fac? Mă gândesc ce să fac acum 32 de ani? N-am încă 30 de ani, am 29, dacă ai idee. Ce să fac planul? Poate nici n-ajung la vârsta de pensionare. Poate... Mă îmbolnăvesc, Doamne ferește. Swinging mid. Acor picked him off anyways. Now look at this play from Nico. Hai să trăim în prezent și vedem ce se va întâmpla, na. Ce am muncit în trecut? 65, nu mai e 60, 65. It's a great play. He senses his timing. He sees the gap. He just can't make anything of it. You can just see how paranoid you are. Even though it's a nice timing and he gets a lot of space, it's just like, wow, there's so many places in that A bomb site. Another tag from Acor. Solid defensive stand from Gamer Legion. It's looking like they may get out of this one without taking any real damage. Yeah, I mean, if they are going to win Mirage for the first time, this is going to be needed. A big performance on the CT side. Bravo, boy. Come on, you Gamer Legion. Let's go. And all things considered, I mean, they dominated overpass, so it wasn't a big deal, wasn't a talking point, but Acor didn't have a whole lot of impact in that game. Wasn't much. Băiatul ăla cu întrebările și a schimbat contul, ziceți voi? Nu cred. Ce ai muncit în trecut? Am fost salvamar în America cu oricând trebuie. Am mai lucrat acolo la un par de distracții, după care am lucrat la Bila, arhivam documente, le luam și le băgam în calculator. După care am lucrat la Carrefour la departamentul de active și am mai lucrat, nu știu să zic ce post aveam, dar supravegheam barmanii și ospătarii să nu fure la terasa Monteoro. Și mă ocupam de bani, adică toți banii treceau prin mine, practic. Eu încasam totul, eu nu atingea nimeni banii în locația decât eu. Și nu s-a furat un leuț. Deși puteam să-mi iau A4 din vremea aia dacă făceam. Nu eram manager, nu. Era supervisor mai degrabă, da. Și casier dacă e studia așa, că făceam și asta, adică na. Era un chestie mai mult de o parte de încredere. Patrona avea foarte mare încredere în mine și știa că sunt un om corect și na. În zilele în care venea foarte multă lume, adică joi, vineri, sâmbătă, mă duceam acolo. Nu s-a închis monturul, s-a închis o perioadă, după s-a redeschis și acum funcționează, dar e alt management. Patrona de atunci era în Germania, acum am alți patroni, alte proiecte, alte chestii. Un save corect. No longer do you have the danger of someone jumping up on the ticket boxes, spamming smoke while you're trying to plant, and it helps out so much. Good boosts, good little trick play from Heroic, and they keep fighting back. It's 3-3. Oare că zi play super farză? S-a furat un euro? Nu, frate, nu. N-am fost niciodată. Adică nu-mi place. În general nu-mi place, nici mă caut dacă mă joc și văd cărțile, cuiva îi zic că văd cărțile. Nu știu, nu-mi place mie. Este o persoană competitivă, pentru mine e mai important.
gives them just that elevated position so you can Pentru mine e mult mai important, nu știu, bucuria asta de a câștiga o chestie corect decât de a câștiga, adică, nu știu. E plăcere și n-a juca, nu doar a câștiga, nu știu cum să explic. Dar dacă o faci și incorect, nu... Este peste, merge peste 20%, nu știu, o să fie și. În ce oraș ai fost în America? Am dat seama că e un vers de alocații pro aia, că știu că e rapper. În Wildwood, New Jersey. E la o oră de Atlantic City. Am lucrat casier la mare și mi-am dublat salariul, că mai băgam în buzunar. Eu n-am băgat niciun leu în buzunar. În 2 veri am dat un cei, un singur cei l-am dat. Cred că spre final am dat unui prieten un cei pe care nu l-am băgat pe casă. Atât. Asta este păcatul meu. Yeah, definitely one of those. And Tessa has got a big headshot. Oh, nice peek out. It's not going to be too much felt though because Acorn. Dar mie ți-a plăcut să-mi furbici. La bicicletă am o slăbiciune, n-am ce să fac. Heroic have fought their way into the A side and Gamer Legion are so far removed from this one. Acorn is repositioning all the way around jungle, but look at Kios. Look how far away he is. He's only arriving towards T-spawn now, so Heroic have lots of time to sit in this post. Refer la montorul din BO3 1, trasa montorul de pe calea victoriei, care este în spatele casei memoriale Montoro. Salut, suntem de la NAVI, putem vorbi 5 minute despre un chain 2014. That was so low percentage, that felt like a situation to give you a mistake, and if not, it's just bail out, preserve the AWP, but that's not going to be available for the next round. Heroic just starting to really be a battering ram at this A bomb site. They seem to be able to get in, be effective in a multitude of different ways. Furat inimile de ce ești guilty? Știi melodia Guilty Love? E hartă de teror? Ok. Well, let's see what Blade has to say about nerds. I love that. I understood that one. E cu One Pill nu era așa, mă, cum e acum. Acum am înțeles că e foarte mult pe Drax, pe ăla nu era așa atunci. Se făcea 1, 2, 3 evenimente pe vară maxim și nu era așa cu alte chestii, adică, na. You get him sat across from you, you're going to let him know. There's no real creativity with that one. You're just bad players. 4-3. Just bad players. Look, it takes some stones to throw that out after taking what, like a 13-6 loss in the previous map. 13-5 is even worse. Nu o să ai acces deloc în studiile PGR pe durata rămărând? Nu, am acces la premii, am plătit producția, n-am plătit să... Adică n-ai cum să plătești să ai acces acolo. Ai acces dacă faci parte din staff. Aș putea, de exemplu, să am acces acolo dacă mă trece coach. Să mă duc cu Nexus, nu știu, la Media Day, la de-astea, știi, când o să facă Media Day-ul dacă e. Dar nu știu dacă o să mă treacă coach. Uite, n-am vorbit cu Ang. Că ei au doar manager, n-au coach. Știi, și poate să mă treacă coach și să mă duc ei la Media Day. Filmam pe acolo, făceam o caterincă, dar atât, în rest n-ai ce să... Vorbește 3 cu 5 pe zi. To heavy commit into one bomb site, possibly walk into a stack and find yourself looking a little silly, especially after mid such a bold claim in the last round. Sau să-l treacă pe Alex la coach, știi, ca să că e managerul și să stea în spate, să mă treacă pe mine manager, gen. De-aia zic, ca să nu trebuiască să... Dar n-are sens că după dacă mă trec așa, poate îmi scriu ea în continuu după de probleme și n-are sens. N-am cum, n-am cum. And then they just walk into the B bomb site. Wow. I don't know what would be better, if they just annihilated him with like 1 peek or if he gets all 5 kills. Oh, I don't know. Yeah, I think him getting all 5 kills would be pretty funny, but that's not a reality we can have anymore, so perhaps just annihilating him. Let's see. Nerds is inside of the connector. Cum ți-a părut experiența de work and travel? Cea mai tare experiență. Caută că e un live cu work and travel în care am povestit. De work and travel. Caută Jaxy Live work and travel și îl găsesc la asta. That didn't really have the same impact that I was looking for. Yeah, he was just taken out. You were hoping like that instant, like, dang, no chance. Exactly. Yeah, well, that doesn't happen. But Heroic, regardless, do find their way to the 5th round win. Volt really wants this AK-47 and can't seem to find it. There we go, he got it. Now he does. Now he'll slip away. Thank you very much, Nerds. My favorite part about that was Nerds' little smile at the end. Little cheeky smile, like, hey. Got him. Vreun sfat pentru cei care nu stau bine financiar? Bă,
încercați să învățați să faceți chestii. Adică mi se pare că în online, dacă stați mult pe internet, puteți să faceți foarte ușor bani, nu 10.000 de euro pe lună cum vă vând băieții cursuri, dar foarte multe chestii care se pot face pe social media. Dar na, trebuie să învățați să faceți lucrurile alea, adică nu... Adică mi se pare să se postează să faci foarte mult conținut, e nevoie de editori, în punctul meu de vedere. Sunt multe lucruri care vă pot aduce bani. Heavy enough pressure towards B. You can tell though they're trying to find ways to make these A hits less painful. Accelerarea la Nexus dacă nu mai e el manager. Am găsit eu la Nexus. He better hit this shot. There's no retreating. Oh, he does somehow get away despite missing that shot. He should have been punished but wasn't. And now Kios needs to step up. Where Peter Dar Alex o să se ocupe full time, am putea să fie alături de ei mereu. Și e mai bine să se ocupe Alex cumva, gen, nu? Care are experiență și de la Game Agent și... Mamă, are bomba. That's put Gamer Legion in a very good position here in this round, and Tessus has to come back on a recovery mission through the underpass. And now he is dead, so Snacks is locking down this area of the map as he's done for a decade. And now that Snacks has an AWP in that position that's known, the bomb is down, there's really nothing for Nerds and Shush to do. This is going to be like a 1-minute save. They're so far away and in attacking. De ce mă alin să nu mai vorbesc de bani? M-a întrebat băiatul ăla, gen, că am citit întrebarea și mi-a zis că na, omul are probleme cu banii și i-am zis că să învețe că poate să fac chestii pe internet dacă îi place chestia asta. Deci fii că te rog că nu poți începe direct cu 2-3 mii de euro, nu cred că trebuie să specificăm chestia asta. Salariile ar trebui, cel puțin dacă faci freelancing, poți să începi cu 100 de euro pe lună, ești nebun, adică 200 de euro pe lună, 300 de euro pe lună, depinde de ce faci și așa ca freelancer, adică nu te gândi, poți să faci 50 de euro pe lună. E un venit și crești ușor, ușor. Nu ai cum să începi cu 2-3 mii de euro pe lună, decât dacă oferi un serviciu foarte, foarte bun, dar ca să fie un serviciu foarte, foarte bun, trebuie să-l polișezi în timp. E greu să te lansezi direct. Poți doar să dai un boom, nu știu, cu ceva, să vinzi tu ceva, dar și așa e greu, că trebuie să ai un pic noroc, poate. Contează și cum să faci marketing și mai mult. Here at the end. Three rounds remaining in this first half. Ești împreună cu Alexa când ai fost în câteva? Nu. Chance still for Gamer Legion to steal away a lead before they switch sides. Dar costa un setup ca cel de la Nexus V? Păi intră acolo și caută cât costă piesele. Caută și tu placa video cu procesorul și cu așa, nu știu. 3000 de euro, cam așa. Depinde de... Cred că am 3000 de euro, da. Da, plus că ca freelancer cel la început te bucuri doar că lucrezi, adică na, până să faci portofoliu, până alea, nu e chiar așa. Și după ce ajungi să faci bani e dificil, că în general în industria asta se plătesc banii la 3 luni, la 6 luni. Am avut contracte plătite la un an. Și dacă nu ai o bază de bani în spate, gen pe care să iei și depinzi de contractul ăla, până îți dau ea banii, ești la balamă. The apartments, that gives away the AWP has started towards B. Snacks does not get the kill. In fact, no one goes down in that early engagement. Yeah, but with that early aggression in the B halls as well, Tessus and Nerds are like, all right, cool, we'll push out mid. De Andu cred că intră la Navi la 5 jumate, cred, nu știu, ieri era în oraș. Conexul banii sala de jocuri, bă, nu știu. Ang trebuie să știe. Beautiful shot from Tessus. Acor not ready for the push out of the smoke, and it's all Volt. Yeah, from Sandwich he has to be the meat, but it doesn't really work at all. Overwhelmed, overrun, and it looked awkward really. You know, Acor hopping up and down on. Ai zburat în croazieră? Da, dar mică de asta, 2 ore în Grecia, era mic. A, nu, o să zic că e... Adică, îmi place apa, să not asta de atâția în apă, nu știu dacă mi-ar plăcea neapărat o croazieră. Auzi că fix în momentul ăsta cineva ți-a rupt oglinda la Audi, unde, în curte? Cam greu. Are cum avem o bestie de câine, n-are cum să treacă. Mai merită salariul Andu, nu știu, să am o discuție cu el, mi se pare că... Zi din când în cât e scorul, 6-4 pentru Heroic. Ok.
Deci tu îmi zici să mai zic scorul că ești la volan? Dar poți să scrii! Cum poți să scrii? S-ar putea să aducă Alex în plus, să se ocupe full-time, se ocupă și de influencer, se ocupă și de alte proiecte, se ocupe full-time de toate nevoile lor, au nevoie de ceva, e o tensiune în echipă, e o chestie, orice au nevoie, se ocupă un manager, nu? Acum cu rămârâul să-i organizeze să astea, să nu stea să pierdă timpul, poate, sau așa ceva, e important un manager, nu? Poate are text-to-speech? Da, mă. Scrie text-to-speech-ul așa vreodată. Text-to-speech zici că e o doamnă de aia la 43 de ani care scrie. It's a good kill at that. That's Testes taken out of contention, blowing open the smoke, revealing opponents on either side. Lumea mi-a dat seama că a oprit poate omul și a scris odată și na pe viitor. Doamne, poate. Știu, am glumit și eu, mi-am dat seama aici de bun. A tras omul pe dreapta sau a prins semafor și a scris. Glumeam și cu el, nu? E 6-4 și sunt 4-4, frate. Utility storms towards the firebox. Snacks and connector. That is the X factor at the moment. If he can come in a little bit late into this round while distraction is being set up and he can step up, then that would be brilliant. But he can't get the double kill despite having the opportunity. And his teammates didn't do enough in the site. Yeah, it might not have even mattered at the end of the day. Shush gets a triple kill on that attempted retake. Such a brilliant hold. Shush been delivering today. Mizi o mașină pentru edit, Dacia Logan 2023. 7-4 pentru băiatul care conduce. Te pup, colegul, drumuri bune. Bun, Andra, bine ai venit. Cio, mersi de follow, Lămână Dark, mersi de follow. Are voie să urlăm, frate, dar dacă nu-i jignesc, sau mă rog, dacă le zice bad players, hai, merge. Da. Ăla Donk ăla le zicea urâte rău de tot. Dacă și Blade a zis, adică credeți că n-a prins Blade țipete și de-astea a prins toată viața lui, dar ăla le zicea urât Donk. Sau are bani mulți și zice, bă, las și eu aici 2-3 mii și lăsați-mă să vorbesc, nu, să n-aveți de alea de fraieri. Deci că e aceeași hartă ca overpass, dar invers. And Isaac and Keo start coming over towards CT spawn for their final move of this first half of Mirage. It's a good headshot from the Swede. There's not been enough fragging output across the board here for Gamer Legion in this half. They have not been able to compete with the firepower. Dar văzut și cu epicul pe overpass și aici la fel, adică exact aceeași hartă, dar invers. Is coming up through connector to try and end this half. 8-4 in favor of Heroic. Isaac staying alive, padding the stats a little bit longer, but the way back into the round cannot be seen. 8-4, colegul, 8-4 pentru Heroic. Ai văzut ce a pus Simple? A pus cea mai în scârbă story să moară Jana. Cel mai în scârbă story l-a pus. Mi s-a părut că a fost chiar forțat să pună story ăla cumva, nu știu. Așa mi s-a părut vibe-ul ăla, gen... A pus ăla, gen, n-am niciun chef, că așa mi s-a părut că a fost story-ul lui Simple. Ați mai și spama ca și cum a pus Simple așa, zic că era, gen, hei, joacă Navi, abia aștept să-i susțin. A pus să poz așa era. Deci era tricou cu Navi când puteai să-l pus la finală, las că mai am unul. Nu, brazilienii făceau mai rău, zicea bine băiatul la păceat că Henny și așa brazilienii făceau mai rău. Da, mă, dar ideea e că unul la mână, ce zic că ea nu înțelege nimeni, că na, vorbesc în portugheză aia, dar nu prea o înțelegi, nu prea știi care e fazat. Rusă sunt mulți ruși pe peste tot și înțeleg și plus că a zis chestii foarte, foarte urâte. 3700 de oameni pe live și doar 2000 de like-uri. Mersi frumos, Cremex. Bă, avem 2200 de like-uri, nu doar 2000 de like-uri. Ieri am făcut record 9000 de like-uri. Cine mai vrea să mai dea un like și are plăcerea. Cine nu este o problemă, vă mulțumesc frumos că sunteți aici. Am făcut ieri record de like-uri, știi cum e, hai să nu fim, na. E ok. Nexus în bootcamp, da. Continuă opening-ul, e pauză între half-uri, nu între hărți. Pauza asta între half-uri durează 2 minute. N-am timp să ce fac, dau alt tab, deschid două cutii și mă întorc înapoi. Așteptăm pauza asta între half-uri și după care deschidem. Dacă ajung NAVI în finală sau semifinală, fac 10.000, Doamne ajută să ajungă, vreau să vă pe scenă jucând. Că odată ce ajungi pe scenă, de acolo e, na. Come on, you Navi.
Care e ultima hartă aici? Nuke. Hai să vedem Nuke. Ce zice Nuke? Da, nu știu, a zis urât ce a zis Donk, mă. Dacă i-a zis Blade, care n-a ce treabă are Blade. Dacă Blade a zis asta... Dar chiar n-are niciun chef simple în story-ul ăla, Samor. Ați spus, a zis ce story a pus simple, ce story a pus simple. Am crezut că a avut și el așa, bă, măcar un minim de chef, dar efectiv zici că l-a pus și să pună story-ul, Samor. Da, abia aștept să vă păiesc pe scenă, o să fie haos rău. Ideea e că cred că o să fie public oricum haos, că gen și FaZe îl au pe Neo, G2 dacă se califică l-au pe Taz, dar mă rog, G2 mai au de așa. Adică, na, e și Siuhi la Mouse, adică sunt mulți polonezi acolo și e, na. Arată story-ul, e la simple pe Instagram. Dar Donk a prins meciuri cu public? Nu cred. Parcă a jucat la un LAN local în Rusia, dar nu cred că a avut public. Nu, chiar sunt, nu sunt toate story-urile așa, am mai văzut, ești nebun. Când se postează cu gagică să aia, sau mai pune story-uri de alea de flex și de alea, are altă atitudine. Aici mi se părea full board, așa, nu știu. Când mai pune el de alea lui, parcă se mai dă așa, mai interesant, mai alea, nu știu. Poate, asta e părerea mea oricum, dacă voi o interpretați altfel. Uite-l pe Rafael în stânga, ăla cu camera. Pe bune că seamănă. Aici, Rafa, bagă-ne pe vlog, Rafa. Bagă-ne pe vlog, Rafa. Adevărat că n-arată ceasul meu, a apărut și mie TikTok-ul ăla cu el. Un TikTok de fapt cu el. Și cu o tipă. Și avea la mână un Rolex de 33. Am căutat modelul ăla, de ziceau ăștia că e în comentarii și el apărea, era 36.000 de euro. Nu știu, ceva chocolate, ceva, nu știu cum chocolate, așa se numea. Bronze chocolate sau nu știu cum era, criminal. Da, și prețul ăla să moare, frații mei, și nebunie, direct casă. Casa la umblă, casa la mână. It's looking like the first two maps in this series might just be a wash for each team. Gamer Legion dominating their map of Overpass and Heroic having no issues here on Mirage. That T side was just, we have the A bomb site whenever we want it. We attack into this, your defense can't stop us. So now that we switch over, Snax has called some beautiful games in this tournament. Outplaying his opponents tactically, outmaneuvering them. This is going to be a very tall task. Yeah, Mirage has eluded Gamer La banii 30.000, păi lăsam care câteva milioane, 30.000 sunt, na. La ce bani are putea să ia și de 100.000 și de 200.000 dacă voi, adică nu e, are bani mult simple. Da, na, e normal, e regele nice. Sau mă rog, când ai fost regele. Măcar să planteze, bă, harta asta. Măcar au plantat, e all good. Are ce fac Vitality ei? Check-in-urile. Așa au făcut deja check-in-urile, cred că deja pe aeroport s-au zburat, nu știu dacă au plecat chiar în ziua aia, cred că pleacă azi. De bani lui simple, doar că vrei să spui, da, eu am banii aia în Monopoly. 30.000 direct apartament în Thailanda. Ce au 30.000? Cred că ți-ai apartament și în România aici, de bun, într-un oraș mai mic la periferie, așa. I wonder what he's saying. Now, you know, he wasn't that creative the last time. Maybe we could, maybe he's getting more creative in the second half. There's something charming about the lack of creativity when you just tell someone they're a bad player. I like it. It's just like blunt. I don't even mind. Navi când joacă, când se termină meciul ăsta. E a doua hartă. Gamer Legion. Uite, vă mai explic o dată. La frăjeala că ai și câteva milioane pe stânga, da, pe stânga, pe dreapta, nu. Ți-ai în București 30.000 dacă cunoști persoana care are datorii la cămătat? Nu știu. Uite ce, deci, vedeți aici săgeata mea? Uite, vedeți, sunt două dreptunghiuri aici, uite-le. Bam, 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 vedeți? Ăsta e umplut aici. Și arată și aici dacă uitați în dreapta. Uite, overpass, ales de Gamer Legion. A câștigat Gamer Legion, uite, vedeți, aveți semnul ăsta de pic aici și aveți semnul de trofeu. Și aici arată harta care se joacă, Premii, Mirage, Pick by Heroic. Dar vă uitați aici dacă vreți să vedeți. La început de rând apare în dreapta harta ce s-a jucat tot. La SL e foarte explicit totul, adică e, na, super ușor de văzut ce și cum. Against Isaac. Here comes that Palace push from Gamer Legion, and it's stopped, pushed away by Shushan Nikodoz, the third player through, and manages one kill. It's better than his previous teammates managed, but it doesn't really affect the result. It's double figures for Heroic.
Am început aia la o parte. Ai văzut TikTok-ul lui Navi cu schemele cărți ale lui Menu? Nu. Pune hudul ăla șmecher al tău. Așa i-au bătut și Gamer Legion pe Overpass, mă, la fel. Tot așa, a fost 12-4 pentru Gamer Legion pe Overpass. Da, harta lor, ce vrei. Cât a fost pe prima? 13-5 sau cât a fost? Da, i-au bătut la 5 runde, gen. Așa i-au bătut și ei la invers. To the nuke pages and just getting in some early prep. And that's a good kill for Shush, even better from Nerds with the grenade in Palace. And Kixan coming through the apartments. MP9 ready to eliminate some of these players without Kevlar. Dacă nici rapa nu are Rolex la mână, ce youtuber să mai aibă căsătoriații 30 de copii care au crescut cu el? Da, mă, la ce vrei? Bă, dacă omul nu pune valoare pe ceasuri sau nu e pasionat de ceasuri, nu o să-și ia niciodată, îți dai seama. Adică e vorba strict de... E vorba că Rafa n-ar avea zice, dar poate nu pune preț pe chestia asta. Poate își ia un calculator de banii aia, știi? Care... Na. Hai, deci, fiecare și ce vrea, ce consideră care valoare. Alții când prin 10.000 și au o mașină, nu dau nume Jaxy. Alții de 10.000 și au o aparatură video și fac vloguri, nu dau nume și el. Glumesc, na, fiecare face ce vrea cu banii, îți seama, nu e... Știi cumva dacă pot vedea hudul de la PGL Mages, crezi și aduce nou, să fie surpriză. Adică nu știu dacă l-anunță de obicei înainte. Vlad, ești pe chat? L-anunță PGL-ul hudul înainte sau e direct la rămâră bam? Deci 8 monte pe hard mapa lor, deci la monte cu aia se joacă 3 hard, ok? Rafa are PC de 20.000 aproape, nu prea ai cum să ai PC de 20.000 get out mai buși, poate 20.000 de... poate 4.000 de euro, dar 20.000 de euro n-ai ce să faci la PC decât dacă îți pui aur în el. And this is their last chance to find any sort of foothold on Mirage. And this deciding series for elimination or to the last chance Jaxy pe spate în A4, ce e mă tank cu mașina aici, nebun, criminală mașina. A4 ăla. Și acum când mă trezesc și ies din curte, încă nu vine să grega mașina asta, dar tot la A4 ăla, tot pe ăla mă aștept să-l deschid. Șmecheră rău de tot, ești nebun. Exact, n-aveai nicio opțiune în plus față de ce aveam nevoie. Gen, tot ce aveam nevoie era pe mașina aia. Rafa are PC de 18.000, poate 18.000 de lei, dar nu 18.000 de euro. Păi 18.000 de lei, păi și eu am PC de 200 de milioane, n-are legătură, regime. Pana mea, când îți iei un PC high-end, adică dacă ești în general youtuber sau faci conținut sau ceva, îți iei PC high-end, ce înseamnă PC high-end? Ultima generație de la Intel cu ultima generație de la Nvidia în mare parte. Și cam alea prețurile, na, depinde ce mai spui tu pe el. Răcire, custom sau alte chestii, dar cam acolo te duci și în ăla e range-ul, 3-4.000 de euro. Dar nu, băiatul ăla, ești nebun, zicea că are praf PC de 20.000 de euro. Am original la 20.000 de euro trebuie să ai carcasă cu aur în el, că altfel n-ai ce să pui. E chiar, nu ai, cine ai, ții orice la banii ăia, deci tot n-ajungi, e foarte greu să ajungi. Poate să ții, să faci rig la banii ăia. Ce rig, îți faci riguri și nu cred. Ce pare de combo Nvidia AMD procesore? Procesorul ăsta nou de la AMD e bun, 7800X. Și au mai avut și generația aia, la 5800, 5850, le și au fost bune. Și acum nu e de hate, doar te întreb de ce ai simțit nevoia de Audi RSQ8, pentru că îmi plac foarte mult mașinile de la Audi, mi-am dorit un SUV, am vrut să-mi iau o mașină și mai sportivă, pentru că nu am avut niciodată și am zis că dacă nu mi-au acum, nu o să mă iau niciodată. Și opțiunile erau Q7, Q8 au interioarele vechi, sunt interioarele de pe A5, adică nu e ăla cu tablete și cu 3 tablete cum ar veni. RSQ3 îmi plăcea că avea doar 2 tablete și restul avea butoane, adică alea de climă și toate chestiile alea, îmi plăceau butoanele alea, doar că schimbătorul e ca la Golf, așa, e de la de tragi de el și mi se părea penal rău de tot, am vedere că mașina era 2023 și singura opțiune era, mă rog, cred că și Q7 le avea, asta și Q7, dar nu-mi plăcea așa de mult și a fost Q8. Am auzit la Q8. Și na, când am auzit la Q8, am zis, bă, ana, ori mi-au un Q8 mai dotat, ori mi-au un SQ8. Am mai așteptat un pic, am mai scăzut prețul un pic la el.
Așa apăr modelul nou de Q8, era mai scăzut prețul și am zis că atunci e momentul. Shush is in such a deadly angle. You almost surely get a kill here if you're Shush. Oh, almost is the keyword because Isaac over. Mamă, dar chiar în oglindă hărțile astea, mă, să fie 12-5 iar? 13-5? Dar tocmai am zis, nu, am dat avanс 50%. Am făcut leasing, ca să nu blochez toți banii în mașină. Dar am luat-o când aveam toți banii de mașină. Doar că n-am vrut să-i dau pe toți. Mi se pare chiar ok. Nu știu în chat apare ceva, mai ai nevoie de vreo sumă, apare vreo oportunitate. O să facem PC de peste 10.000 de euro, spre exemplu Nvidia 4. Păi da, băiatul a zis 20.000 de euro, nu peste 10.000, că poți să te duci, clar, să faci tot felul de chestii custom în PC și ți-l pui în niște carcase nebunii în alea și te duci într-un preț mare, dar a zis că are 20.000 de euro, repet, e enorm. Da, n-a fost. Așa, să vedem. Bă, chat, hai să intrăm un pic la G2 cu Monte, că e 12-8 și după continuăm opening-ul, bine? Ok. Hai că intrăm la G2 cu Monte, chat. Ok. Continuăm opening-ul. Ia zi-ne mai trimiți lumea cutii. Te pup, Psycho, Mircea și Fan Gurea, mersi frumos, Rădoi Avran, mersi de follow. Le trimis Coco astea de stickere. Bro, nu-s la mine pe cont. Coco, mersi frumos, nu-s la mine pe cont. Trading-ul ăla e de pe contul pe care deschid. Am văzut și G2 cu Monte? Da, da, pe bune. Ce mai trebuie luat? Arată nice, e destul de clean. E destul de clean și mi se pare și actualizat cu... Da, mi se pare marfă HUD-ul. Mi se pare minimalist așa, îmi place, chiar e marfă. Chiar e nice. Și pare și ceva așa APG-le, nu știu. Adică pare APG-le. Coincidenți între Gamer Legion și Heroic cu Gamer Legion, că avem și cătorul la Gamer Legion, nu? Mai poate să ia NAVI locul la Katowice? Da. Joacă pentru a ajunge în sferturi și după din sferturi nu mai contează că au pierdut meciul. Bă, deci. Ca să vă mai explic, că toată lumea mă întreabă, că aveți impresia că toate echipele care mai sunt în concurs pot câștiga, da? NAVI sunt în lower bracket aici. Ce înseamnă lower bracket ăsta? E un sistem, deci sunt 8 echipe în grupă, da? Din grupă ies 3 echipe, locul 1, 2 și 3. Locul 1 din grupă se duce în semifinale. Locurile 2 și 3 joacă în sferturi. NAVI acum se bate pentru locul 3 cu Falcons. Ați înțeles? E simplu. Simplu. Fără la lower apă. Nu mai intrăm în double bracket. Suntem în 2024, e double bracket de 17 ani, înțeleg. Nu se știe de double bracket, da? Ca la fotbal. 8 echipe în grupă, primele 3 ies din grupă. Locurile 1 și 2 joacă între ele. Câștigătoarea ajunge în semifinale, locul 2 în sferturi, locul 3 în sferturi, da? La fel și din grupa B. Practic sunt 2 echipe care se duc direct în semifinale și 2 echipe care ajung în sferturi. NAVI, de exemplu, dacă bate acum cu Falcons și Spirit pierd, chiar dacă Spirit i-au bătut, ambele echipe o să joace în sferturi, doar că o să fie în sferturi diferite, nu o să se întâlnească între ele. E simplu. Nu trolează, mă, zic eu, nu trolează, ești nebun. Dacă întreabă NAVI mai are șanse să ia locul întâi la concurs, e clar, nu știe, dar e ok să nu știe, e ok să nu știe. Că ai 3 click-uri pe care le dai să afli, asta e altceva, dar explic la băiat, da? Încercăm în toate felurile, că la un moment dat o să înțeleagă, nu? Deci, 3, sunt 8 echipe în fiecare grupă, ies 3, da? Deja aici din grupa asta au ieșit Face și Spirit, încă nu se știe care e locul 1, care e locul 2, dar ele sunt primele, una din ele o să ia locul 1, da? În partea asta alte ENS și Mouse, astea nu au pierdut niciun meci, deci sunt locurile 1-2. Iar aici sunt Falcons cu NAVI care se bat pentru locul 3, iar aici să vedem cine câștigă, că e 1-1 la ambele meciuri. Să sperăm că va fi Gamer Legion cu Monte, ca se bate iar Gamer Legion pe Monte, să... Dar vedem, nu se știe. Hai să ne arăți chestia de la Torin? Da, s-a dat pe chat, mă, frate. Ce mă enervează Twitter-ul ăsta? De ce mă întreb dacă e numărul meu de telefon când m-am logat acum? Doamne, ferească Dumnezeu, ești bun. Măcar mi l-a cenzurat.
Doamne, cât postează Torin ăsta, e incredibil. Mamă, mă samba în 1. A șters, mă, ăla sau ce? Ai trecut? Asta cu gel, ok. Aveam impresia că e separat. Uite, doesn't really shock me a player who is thicker than pig shit went into a match without a fully charged mouse. Și bineînțeles că l-au luat băieții pe piept. I understand you haven't felt happy in a long time, but this ain't it, old fart. Și și-a dat, mi se pare, retweet GL la asta, la Whenever Torin Tweets. Asta e postată de pe 11 martie 2023. I-a dat aproape un an mai târziu, a dat retweet la asta iar. Torin oricum asta face, gen, ca să se păstreze relevant, aruncă căcat în toată lumea, așa, aruncă cu păreri, ca să mai uite lumea alea, adică, na. Chiar asta face, dar face de mult timp asta, adică, la început era mișto, că gen venea cu o altă părere, cu o altă abordare, dar deja o dă în full hate, așa, la modul, ai, s-a întâmplat, ce vrei. S-a întâmplat să n-ai baterie la mouse, a explicat omul că, ai, bine că nu s-a pierdut best of 3, dacă se pierdea best of 3 sau ceva, aia era, dar așa. Cine este Torin? Nu în analiză asta de... E și pe la LOL și pe la Counter. Ce meci trebuie să termine să înceapă NAVI? Gamer Legion. Da, e ok că e în grafic totul, pentru că s-au jucat repede hărțile astea, adică au forț 13-5, 13-5. Deci NAVI ar trebui să înceapă după harta asta și s-a jucat repede până acum. Deci aveam impresia că Torin era top caster, că îl știi de mult și de aia, dar... Da, ideea e că se și descarcă foarte greu, adică ce ai, ești nebun, eu am astea să moară Jana. Nu știu, tastatura, nici știu când am încărcat ultima oară astea, gen, le-am încărcat, uite, căștile le-am încărcat ieri, de exemplu, da, uite și tu. Deci le-am încărcat ieri pe live și am făcut live 8 ore sau 9 ore, 96%. Și uiți, îți dai seama, dacă te țin o săptămână, 2, uiți. Și dacă îl bagi la încărcat seara și cum a zis, l-a închis calculatorul, ai, plus că oricum și dacă ai, sunt șanse să intri cu 3% în meci și să te țină bateria, adică... Încarcă tastatura, nu mai, le mai lăsa să scadă sub 30. Bă frate, nu ți încărca telefonul până la 80%, nu-ți lăsa bateria să se... Așa, nu mânca aia, nu mânca aia. Lasă-o, dă un spanac, ești nebun, că dacă se strică bateria o țin cu cable, ești nebun și aia e. Când se descarcă, se descarcă. Prea multă protecție, ești nebun, deja... Crezi că dacă o vând și vede băiatul ăla că se încarcă, mă întreabă battery health-ul? Pe lângă că nu o vând. E ok. Oricum ține enorm de mult bateria la aia. Nexus ce să facă la rămâră, doar Dumnezeu știe, nu știu, eu am impresia că, deci după rămâră n-au mai știat niciun meci, efectiv niciun meci, au jucat vreo 4, 5, 6 hărți, n-au știat niciun meci. Eu am impresia că la rămâră ori o să fie foarte bine, ori o să fie foarte rău. Depinde cum gestionează ei mental lucrurile. S-au uitat lucruri mai importante la navier, da, smoke-urile. Nu mai sunt baterii încărcătoare. Bă, la partea de încărcare e în continuare bine să nu ți încarci la 100%, să încarci până la 80%. Pentru că în momentul în care treci peste procent 80% se generează foarte multă căldură în baterie. Asta încă e valabil. Și la fel să nu le descarci. Dar mi se pare că, nu știu, nu poți să urmărești totul la toate gen, adică la modul aia. Plus că, na, oricum, adevărat, oricum s-a făcut să se strice la un moment dat să se strice. Generatat smoke-urile, nu știu, Wonderful cred și s-ar putea să fie ratat și gel. Dar Wonderful sigur a ratat. Nu, n-a fost timp, am vorbit cu el, a zis că el nu dă niciun smoke afară. El nu dă niciun smoke, el dacă dă smoke, dă un smoke cu gardul din dreapta care pică în față, n-are treabă smoke-ul ăla. Gen smoke-urile care se ratau erau, nu știu, cred că ori Beat, cred că și Beat l-a ratat odată l-a dat bine, o dată l-a ratat, probabil, nu știu.
Păcat că a rămas că nu ar... nu are treabă. Nu știu de ce au scris aia pe hârtă, văd că nouă ne-a luat un minut să vedem cine a ratat smoke-ul și cumva au dat-o pe el imediat, dar nu mai înțeleg, adică la modul, ne-a luat când a luat un minut, nu? Există stare la telefon să se încarce pe 89%? Da, până adică... Bă, nu știu, adică la periferice și la astea wireless nu m-am gândit niciodată. Că în general nu e problema de baterie la periferice wireless, cel puțin la mouse, la tastatură, în general problema e că că... Atenție! Nene, bine rău de tot! Atenție la acest factory new paracord fade cu fade 90%, 90 ceva la sută. Atenție mare, băi, atenție mare la acest fade. Atenție mare la acest fade. Mariuse, dacă mă vezi de acolo de munți, de unde ești tu, mâncați și gura ta, o zi profitabilă în eSports. Cred că e o minim ăsta, ești nebun la cap. Cum mă, doar 500 de euro? N-are cum să fie doar 500 de euro. Tot aia e, mă, doar asta e? Nu pot să cred că e doar 500 de euro. Cum mă, e doar 500 de euro? Doar atâta e, ești nebun. Chiar atâta e, ești nebun. 490 de dolari pe buff? Ok. Ok. Sunt multe înseamnă. Dar e marf oricum, ce ești de bun. Dar nu știu cât fade are chat. Puteți să căutați voi? Puteți să căutați voi la template-ul ăsta cât fade are? Păi da, cuțitele fade mi se par mult rău de tot. Bine, eu cred că am și percepția aia de când erau itemele foarte sus. Păi era Navaja fade 300 de euro, ești nebun, ăsta mi se pare mult peste Navaja fade. De-aia zic că e doar 500 de euro, gen. Adică la modul un cuțit fade factory new, mi se pare că mă așteptam să fie pe acolo, pe la range de 800, 900, 1000. 87 aia n-are atât de mult fade oricum, da. Dacă era 100% fade, poate valora mai mult, așa, la 87,6. De ce scrie Imogen aici? E așa, scrie la toate colecțiile astea, nu știu care e faza. Deși echip. Replace both teams. Bine rău de tot ce e. E 390 pe buff? Nu fac promovări la 5M, bro. Te păcălesc. În primul rând nu mai fac promovări și în al doilea rând n-am făcut niciodată că... Ce fac? În live îți spun la peste tot, dar oamenii de la mine nu prea se joacă în 5M. Eu nu m-am jucat niciodată 5M. Îți iau banii degeaba. Bă, vrei să ziceți mie, uite cum e, la bani ăștia mi se pare tank, ia uite-l cum e, ești nebun, e criminal, ce ai? N-are cea mai foc animație, dar mi se pare că are și una mai bună, are și o animație mai rară, parcă nu? Paracordul ăsta. Are și una parcă de la aruncă sau doar așa e? Ce aia, mă, e tank rău de tot, cum se vede. Are și o animație, mă? Uite, așa, uite. M-am aruncat acum într-o mână în alta. Mamă. Șmecher, ești nebun. Bă, vezi că mi se pare bine, ce ai? Mi se pare bine. Dar n-am... Bă. De ce credeți că am ajuns să ne plângem? Eu mă aștept ca un cuțit factory new fade să fie mai scump, având în vedere că, repet, Navaja fade, Navaja, care e cel mai ieftin cuțit, Navaja fade era 300 de euro, mă aștept să fie mai mult ăsta. Fiind fade, da? Acum înțeleg că are animația asta mai așa de... Îl scoate un pic mai așa. De-aia mă așteptam să fie... Mă așteptam să fie 1000 pe acolo, gen fiind factory new fade. Dar, na, au mai revenit prețurile. E 007, nu e 002. Nu e, adică 0,02. 002, pardon. Uite. 0,02. Navaja fade încă e 300, au scăzut prețurile. Deci ăsta n-a fost niciodată atât. Da. Pana mea. Păi și dacă n-am consola, cum mă deconectez, mă, de pe serverul ăsta? Băi, eu n-am consola. Exit-ul mai meniu, ok, wow. Ok. Toată viața aia. Uite, mă, vedeți? În boom era 1000, ești de bun, am vorbit prost, uite, în boom era 1000, uite, dar a scăzut el foarte mult în ultimul timp, uite. Uite, aveți, a fost 700, 800, de-aia zic că doar 500, uite cât a fost, ești nebun. Păi e aproape de prețul de înainte de boom. Și așa e un pic mai sus, văd, de prețul, uite, înainte de boom era 400, 500 sau ceva, dar uite, vezi? Era 1000 pe aici în perioada asta.
Știai mea ceva, nu... Da, na. Oricum, tank ești de mult, ce ai? Tank. Da, e cam kill în parte. Așa, asta e nașpa la fade-uri, că dacă nu 100% fade, se vede foarte mult că spre mâner aici, se vede foarte mult, mai ales în joc, pe mâner se vede partea asta gri aici, știi? Că fade-ul full e până aici, până în mâner, e tot mânerul galben, asta e, na. A scăzut tot din cauza oamenilor? Nu, a scăzut din cauza faptului că au crescut prețurile foarte mult și au mai scăzut poate și playerii după ce s-a lansat CS2, încă nu e foarte mult content care să atragă player noi. E ok. E mai sănătos așa, erau prea, ce mai $70, 70 de cenți o cutie, să fim serioși, era enorm. Și așa voi realizați faptul că am ajuns ca acum 4-5 ani costau 3-4 cenți cutiile și acum cea mai ieftină cutie e 30 de cenți. Atenție mare, că asta nu le luați în calcul. Care 70 de cenți, uneori e cea mai ieftină. Nu mă, ce ai, fracture e 30 de cenți. Începe nuke. Ok. Let's go, Gamer Legion. Uite un chat, vedeți? Ah, erau cadre de pe zi. Snake White 16 cenți. Yeah, it's I mean, this is the day where all the pressure really sinks in. Elimination or the playoffs. For all of these teams, this is where it means the most to perform your best. And both teams have shown us good levels on their own map picks and not good levels. Chiar vă mulțumesc frumos pentru 2600 de like-uri, să rămână mult de tot. Și încă o dată vă mulțumesc pentru cele 9000 de ieri, a fost tare rău de tot. O întrebare poate tâmpită la CS2, ce contează mai mult placa video sau procesorul? Bă, e tâmpită, e o întrebare foarte bună. A făcut un băiat un test, Tor, THOR CS2, și a arătat că cu un procesor bun și cu o placă video a făcut între 4060 și 1060 Ti, adică 3 generații, știi? Sau ceva, sau 4070 și 1060 Ti, adică super diferite ca potență. Și diferența a fost de 5% în plus. Adică jocul tot e heavy procesor. Deci cumva placa video nu contează atât de mult. Încă e important full procesorul. Se vorbește că o să se treacă pe hyper trading, pe alea, pe mai multe chestii, dar urmă de văzut. Da, între 1660 și 4060, da. Aș sta 9 ore pentru 9000 de like-uri, păi și astăzi să stăm. They're losing all these fights. But he's got it. Yeah, they're out of position now, though. Isaac better deliver something special if they want a chance to get back into this. Tessus and Kixon, though, they just say, screw it. We're not even going to bother with this. So we're just going to head to the upper bomb site. And Isaac's got to shift up the vents. They know his position. They know his location. And it's all over. It's a pistol round for Heroic. They continue where they left off on Mirage, which is strong victories. Yeah, just cutting through Gamer Legion, who did not get into Mirage. So let's not beat around the bush. It was not pretty to watch whatsoever. And you can sometimes fall asleep at the wheel once you get bashed around that hard. You're not in the series, and Heroic are all fired up. N-ar trebui să vină din update, vedem, poate îl prinde pe live. And this is an easy pistol round for the most part. Presence outside, lures snacks into an investigation towards trophy room. Dacă ai 1080 și 10400, ar trebui să-ți iei procesor mai nou. Ar trebui să-ți iei, nu știu, un 13400 măcar. Un 14400. Sau poate reuși să-ți iei un 5. Ar fi tare să fie update, da. Dar dacă e update mare, mâine trebuie să fac stream. Dar nu, iau pauză, mă, mâine pe un clip, ești nebun. Sau vedem. Cine știe, poate un update de ăsta nebunie. Dacă bagă doar o cutie sau ceva. We chilling. Oricum facem vineri la sferturi și fac update înainte și vedem care-i treaba.
Mai eu nu înțeleg nimic. Partea asta de aici, pe care o vezi tu, e partea de apăr. În momentul în care, uite, 2 ăsta pică în rampă, o să apară aici, pe rampă, înțelegi? Adică asta e peste asta. Dacă o tragi așa, e peste asta, gen B pică sub A. Nu, înțelegi? Asta e partea de jos. E ca și cum le pune una peste alta. Ca aia idee. Deci ai lua asta și îi duci așa până în punctul ăsta, așa pe diagonală și... Deci tot ce apare jos sunt în partea de jos ăștia. 9 și 7 sunt în jos la secret, la ușa aia mică. Uite, să te uiți aici să vezi că intră. Atenție. Atenție, uite, ăștia vin de jos, vezi? Vin de jos aici. Uite, acolo încă e în partea superioară și ăștia doi sunt în partea superioară și ăștia jos, vezi? Sunt unul sub altul. Na, e mai complicat pe astea, da? Ce le faci, Sebi? Come on, you Gamer Legion! Mamă, ce rundă importantă au câștigat. Ce rundă importantă au câștigat, bă. Și mai ce, Mihai? Am uitat să un pic el. Și mi-a dat mesaj, mi-a dat reply la story. Și mi-a zis că nu mai în top cu meciurile mele, a zis el. Și i-am zis că dacă faceți asta 2-3 overtime-uri, i-am zis că direct diez unul pe trending. Și după care i-am dat mesaj, dar până să nu faceți. Și a început să râdă. Dacă fac niște 2-3 overtime-uri la ultima hartă, dacă direct aspa cardinul, ești nebun ce ai. And it's a difficult shot here for Acord to land. Oh no. He's going for it. I hope Nerds wins that fight. just out of pure comedy. Bang. Mă. Gets away from that actually. Yeah, go back for more. Keep going. Keep peppering him. Shake that clock at him. Nobody Show him push. what you got. Let the fight take its course. Mamă, ce duel. Ce-am mai zis că cu Blade nu s-au sincronizat la schema respectivă. S-a comunicat, nu s-a comunicat cum trebuie și s-au fost de sing la schemă. Mersi frumos, George Matei, Darius PG, Dean Golban, Pepito, Mike Dury. Mike Dury. Thank my bro. Încă la chat, doar una mult pentru 2700 de like-uri, thanks. Nu uitați, aveți giveaway-ul zilnic în descriere. Am pus niște mănuși de $80 astăzi, unele frumoase galbene. Galbine. Dacă vreți să participați la giveaway-ul zilnic, mai are 4-5 ore, e un giveaway privat pe care îl aveți. E în descriere la giveaway-ul zilnic, îl găsiți destul de ușor. Și mai are 4 ore 40 până se extrage, o să prindem extragerea pe live. Dacă se întrerupe stream-ul, am mai zis cineva, e de la YouTube, dar mie nu pică stream-ul deloc, eu am 0 frame-uri. Totul e constant, la mine totul e... Procesorul meu e 0,7%, deci e effortless ce se întâmplă acum, stream-ul. N-am drop frame-uri, n-am nimic, e o problemă de la YouTube. Mi-a întrebat răutăceasă, Jax, de ce nu faci parte într-o echipă că ești bun la CSGO? Da, dar aici se joacă CS2. Bă, oh, fute și ăla cu Galilea. No kit available on either of these two players, and Nerds is still down on B. Ah, vedeți că poate aveți adblock, mă, dacă vi se mișcă prostii de la adblock, am uitat să vă zic, da. Cum funcționează setup de streaming cu 2 PC-uri? Dați vrem. Aia e gata runda aici. Eu am 2 PC-uri, un PC pe care mă joc și voi vedeți absolut tot ce face PC-ul ăsta și mai am un PC de pe care doar fac stream, adică acolo am conectat microfonul, acolo am conectat camera, am conectat camera web și eu acolo am pus grafica și tot ce am eu pe PC-ul respectiv și PC-ul ăla doar face stream, atât. Preiau cu o placă de captură imaginea de acolo și cu un mixer audio sunet. Și na, le dau pe stream. One kill and you cause such a rotation
E de la YouTube? Ah, ok. And for good reason. I mean, they're committing. All signs say committing to the lower bomb site. Nerds is in deep. Utility is being stepped. Totuși, da, curent nu știu, 7 milioane pe lună, cam așa. 6-7 milioane pe lună. Dar nu-ți doar, adică calculatoarele nu consumă și ele, dar mai sunt și alte lumini pe care le ținem aprinse. Mai merge și televizorul, mai merg niște LED-uri, mai merg, adică sunt multe chestii care consumă. Dar nu e o problemă. Ah, ok. Da, înseamnă că nu e de la YouTube chat. Na, asta e. He's been getting space. Game Religion have not tried to disrupt them outside, so you're giving them the access point to secret if they desire to take Încearcă ăștia de la YouTube ceva șmecherie, ați mai uitat reclame cu tot cu adblock. Da, dai seama, fac și update-uri cumva. Da, mă, asta cu adblock oricum e o problemă în anumite țări, pentru că îți dai seama, oamenii chiar, adică sunt foarte mulți care plătesc pentru niște reclame care n-ajung la oameni, știi? Și atunci YouTube e business, e profit, ei încearcă să facă cât mai mulți bani. Și gândiți-vă câți bani ar face dacă și-ar lua toată lumea toată lumea YouTube Premium, care din punctul meu de vedere e o funcție foarte bună. Adică YouTube Premium și în România, dacă ți iei family de la 60 de lei, să dai 10 lei de persoană pe lună pentru YouTube Premium, mi se pare, nu știu, gen pomană, jur. Mi se pare o subscripție foarte ieftină. Adică ai și pe televizor, ai și pe calculator, ai și pe telefon, îți merge YouTube-ul pe telefon în background, n-ai reclame pe televizor, pe PC ai zici că o fentezi, dar poate și pe YouTube, pe telefon, dar e 39 family-ul. Eu știam că e 60, mă, poate 39 family dacă ai ceva, na, 39 de lei 4 persoane. Da, nu, 60 e ăla de 6. Aia zic, adică mi se pare pomană, știi? Let's go, Gamer Legion! Dacă îți vine jackpoint de la 3 reclame fără premiu, vine să-ți spai modul la tata, gen, cum mai merg la EMA, gen. Dacă dă drumul la televizor, pleacă 3 reclame de alea în bubei creierul, ești nebun. Eu am 6 persoane la family share și 39 de lei, regele. Și ai, mă, având în vedere cât stau pe YouTube în general și cât mă uit pe net față de televizor, unde dau 70 de lei pe lună și mă uit la 3 meciuri, normal că e worth rău de tot. Bravo, băi. Bună runda asta. Importantă, bravo acolo. Și Isaac. I-am întâlnit premiul pe Argentina și plătesc o sumă memorabilă de 5,59 de lei. Da, mă, e bun rău de tot, chiar e super util. Acum, pana mea, sunt conștient că sunt și copii care n-au bani. Când eram mic, n-aveam bani să dau sau ceva, știi? Și e, na, nu puteam să-l convin pe tata. O tata, bagă și tu cardul sau așa, dar la 10 lei îi zici, te tata, nu mai avem reclame și aia e. Hai că puteți să stați amândoi pe același cont, doar că singura problemă e că dacă stați pe un cont, e că dacă se uită taică-tu la de-alea de pescuit, te bagă la balamuc. Îmi strică recomandatele, da tot. Gamer Legion will progress their scoreline to 4. How's the money looking, Jason, for Heroic? Ce mi-am luat pe India pe un an la 60-70 de lei combinație. Mi-am luat 3 ani. Ah, ok. Tata, am folosit tu premium și ne-ar băga 10 lei pe dreapta la mine, adevărat, ești nebun. Eu cu tata ne uităm împreună la pescuit, ok, dați-i time-ul lor Dodel. Ah, da, chiar și dacă ai YouTube Premium, ai și YouTube Music. Știi cum e, asculti o manea liniștit și nu mai vine reclamă. Was mentioning before this series, he gets in his own head sometimes, and this is better from him. Good first kill. That AK passes into the hands of Shush, and Kios has done his job. Pe bune. Yeah, Volt not even needed. Oh my god, TibiCretu music e ok, ce ai, ești nebun. But again, no utility. You just have this AK-47, so there's really not a lot of options. Pana, și mie îmi place Spotify, dar nu pot să zic că e un... Hai că îmi place, m-am obișnuit și am playlist acolo făcut, dar nu pot să zic că YouTube Music e un gunoi. The goal here for Heroic obviously is to try and get a bomb plant. Whether or not they can get that is a different story.
Acor, nice shot. Track shush outside. That was the one AK-47 left, and this setup is so strong. A triangle of death. You go into this one, you go and disappear. Da, plus că pe Spotify n-ai toate manelele și live-urile alea bune, ești nebun, ce ai? Bă, din nou, și eu folosesc Spotify, sunt Spotify user, dar nu e un gunoi de muzică, e ok, ce ai? Sunt persoane care folosesc asta, nu, da, că au acolo toate alea și ai o gamă mai mare de melodii. Da, n-ai live-uri sau că n-ai alea adevărat, remixuri pe bune, da. Și eu consider că, nu știu, e diferit față de Spotify și probabil e mai slab decât Spotify, care e dat timp și clar e o aplicație super îmbunătățită și așa, dar și cred că și plătește mai bine pentru artiști care au piese acolo, dar e ok, nu e un gunoi, adică e o aplicație bună. E ca și cum ai compara, nu știu, Global Ball cu Taz. Clar, poate pentru unii una e mai bună sau așa, dar sunt bune toate. Nu vreți că ești manelist? Fac și eu Caterinca Bro, că dacă zic de manele mai râde lumea. Ascult și eu manele, nu te gândi, da? Nu știu. Adică, uite, în top 5 artiști pe Spotify anul trecut n-a intrat nicio manea, deși merita Alex Botea, da. 5-0 la G2 cu Monte, pentru G2, nu? The incendiary goes down, and that's actually going to hold Testis behind it. And oh, he sticks around. And for good reason, NAVI au bătut că joacă și azi. and that gives Heroic the player advantage. And Testis does not commit to secret. He is going to move forward into the garage, and it's a change up for Testis, and he's got space to play with. Acor's not even considering garage. Yeah, this could be an absolutely devastating move. Salut Tudor, să spunem că ieri n-ai fi văzut meciul cu Navi. Dacă observi la live-ul ăsta, ai pus un scris la mine care zice că Navi joacă după meciul ăsta. Dacă pierdeau, eu n-aveau cum să mai joace azi. Cavariu Gamer Legion! Am avut Țancă Bădălăpâiul, Neamțu și Jador și Travis Scott pe lângă nou. Am avut doar treperi anul trecut. Nu doar treperi, am avut și Swedish House Mafia, dar în afară am avut Travis Scott, Drake nedisputat. Travis Scott cred că a fost al doilea, am avut și Kanye, Swedish House Mafia și nu mai știu cine a fost al cincelea. Nu mai țin minte, mamă, 6-0 G2, ok. Breaking smokes outside, trying to get a pick. Tess is peeking around the edge of it to find a player at the single box outside. Ok. That's a well-constructed round from Heroic. They're within 2. Scorul 5-3 pentru Gamer Legion pe harta decisivă pentru toți oamenii care conduc și nu se pot uita la meci. 5-2 pentru 5-3, nu? 5-3, e bine încă. E bine. Dacă bat aici Gamer Legion, cel mai probabil joacă, adică având în vedere că e 6-0 pentru G2, dacă bat aici Gamer Legion o să joace cu G2 diseară de la 8:30, adică după meciul Navi. Nice clean shots from those legacy heroic Să nu discutăm, să nu intrăm în această discuție despre ce artiști sau ce artiști am ascultat că s-au rupt, dau Nica în aparate, bam, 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 bam. Și aia, forță, ești nebun, se aude bine mașina. And again, the same smokes for Heroic sent out, and they cross in behind Red this time. Snacks has thrown a change up into it, but it's been detected. Tessis has seen it. He'll send that nade in and try and remove Snacks with utility. Yeah, but it's good on Snacks to show presence. Ooh, Acor's up. They switch it over to ramp room. He's got to back away now. Missed the shot, and he knows they're going to press in. So ramp controlled by Heroic, and they're going to attack under heaven. Oh, quickest rotation is Kios, and it's just one from hell. Oh, he would have liked more, but it's not going to happen. Nerds, how has he got that one? How does he have the conscious mind to look for that second kill? Snacks came back to look for him, and now Tessis trying to get through main. It's Isaac holding this, seeing the shadow, taking Tessis out of the round, but not ready for kickstand. Already in the site, an execution on the two defensive players inside. Te pup, Cristi Mihai, mersi frumos de 10 gifte, dur să rămână mult de tot. Mea iasc dacă sunt argentinieni sau sunt membri români. Ai Harman pe mașină, nu am bine nou. Face colo cu X4M, de ce e o competiție? Nu știu dacă are la același număr de ca X4M, habar n-am, dar și dacă ar avea, și dacă ar avea mai mulți. Nu caut să fac oameni cu mașina.
Nu ăsta e scopul meu în viață. Sunt găină, bravo băi, Sphinx, aia zic. Te pup, Sergile, bine ai venit. And Gamer Legion's having a really tough time when these rounds aren't clean in their favor, when they're not getting the opening kill. Bă, argentinenii mai știu 7.1 în joc, nu. They're having a real tough time la NAVI, da. the bomb site. Yeah, once it gets into a bloody Ce acolo X4M e mai agresiv și ca urus, nu știu, nu am ce idee, nu cunosc. De la BMW chiar nu cunosc, habar n-am. Nu cunosc, adică nu știu câți care are mașina aia. Nu mă pricep, frate, așa bine la mașini, adică nu mă pricep, ești nebun. Crezi că și pe Turcia sunt la fel de ieftini? Păi azi sunt băiacat pe Turcia. But someone's already stepped through the door, like while that's happening. So they know they can apply so much pressure to a mini player where Gamer Legion has put somebody most rounds in this half so far. So Heroic reading things really well and making the necessary plays to ensure that individuals can't multi-kill, can't flow themselves back into the round. GG pentru Steam intră bine de fiecare dată. Ok, intră bine de fiecare dată. Ok, Cristi Mihai, am înțeles bine, frate. Hola, soy argentino. ¿Qué haces hoy? ¿Quieres jugar Counter-Strike 2 conmigo? Ușor că am făcut spaniolă. Știu să citesc, dar nu știu ce. Adică știu ce e acolo, dar nu știu să pornesc nimic în spaniolă. Tranquila, cabron. Tu eres mi putita favorita. Mi-a dat sign-uri, da, am postat pe Discord chiar astăzi. Sunt pe 18 iulie, mi se pare, sau pe 19 iulie la semnături. Bă, ar trebui să ia măcar runda asta. Dacă pierd runda asta, se ia 6 pe tero, e groasă. Ai avut încălzitoare de mâini, da, le-am folosit la un concurs și mi-am comandat și eu, dar nu sunt așa utile pentru mine acasă, adică... O să mai fie bune când mă joc la color, când mai am emoții când alea, dar așa dacă mă joc doar Facey, nu sunt așa utile. Când am emoții la Facey sau așa, dacă te mai joci la o competiție, merge să le ai, să ai mâinile încălzite, știi? Question now becomes, how do you join up with Nerds? He's like, guys, he made it through. He's like, it's chill down here. Everyone come join up. Oh my goodness, he's made it all the way through decon. There's 2 players in ramp. Now again, like I said, they should realize there's deci Alex îmi zici că mă rupe acolo cu X4M și acum îmi zici că n-ai ce să faci cu un bloc. Că 3 litri suficient, te hotărăști și tu ori stai pe șmecherie pe cine face, ori vorbim de că n-ai ce să faci cu... Ăia până în Danemarca au 08, 09, 07 motoare de 1 litru. Eu zic că o să mergi cu bicicleta dacă îi sui așa. Actually wrapped around. He's actually made it past, but look at this. Mergea să mai... De fapt, nu mai avea sens. Am crezut că vrea să mai aștepte să mai afle un pic deja. Come on, you Gamer Legion! Mai au ăștia bani de o rundă. Hai asta, 7-4, pistoale și Doamne ajută! Good defense over towards ramp. You can tell when a player's coming up. Recomandă la și să faci din pat, să înveți un skill, ceva, să înveți, nu știu, poți să te apuci de ceva ce să faci, și ceva ce ai vrut să înveți. Poți să înveți, nu știu, o limbă străină exotică, te faci translator, poți să înveți, nu știu, editare foto-video, poți să încerci să înveți un pic de programare, poți să, nu știu, să duci pe rețelistică, poți să faci multe chestii. Înveți chestii. But they're going to leave this half at least at a minimum tied up. But they want to go into the second with a lead. De nu vorbești de 5 zile. Dacă mă întreabă lumea, mă, că le vede la jucători, ce vrei? Zici că vorbesc eu de întrebat așa. Eu m-am plictisit să vorbesc asta dacă mă întreabă lumea. Dar e un copil de la că nu-i răspund, îmi scrie jumătate de oră. Mai bine să-i răspund decât să vorbesc, să mă spamez de jumătate de oră, că voi nu puteți să răspundeți pe chat unii dintre voi. This is fantastic, isn't it? Kio's got this going early, and here's the fight against Nikudos, who wasn't quite ready for it. And now Shoes feels uncomfortable. Let's go, you Gamer Legion! It will be the lead for Gamer Legion, but how much can they get out of this? Can they get all 8 rounds? Hai, dă-mă 8 runde și pistoalele, let's go! Smoke break, and without that plant, they've got a good advantage to get 8 rounds in this, because the extra $800 would have gone a long way for Heroic. Only really one player feels like they can afford an AK-47. So this is going to be a test of what Heroic can bring out. Jaxy, ce grupă de sânge ai? Ok. Iar a venit bate la cu întrebări. Eu zic că dacă răspundeți voi pe chat, eu zic că o să se mai oprească din spam, dar uneori se și spamează mult și de-aia răspund la o întrebare, ca să nu mai spameze băiatul ăla, că nu mai suport că spamează.
Mă spunează că unul câte jumătate de oră, 40 minute cu întrebare, nu răspunde nimeni pe chat. Că dacă îi răspundea cineva și luau 2-3, bă, gata mă, ți-a răspuns lumea, nu mai spama, se oprește lumea, că am mai văzut și cazuri de astea, da? Dacă voi jumătate de oră ignorați o întrebare și răspundeți, ce să vă? Răspund, după vine băiatul ăla, nu mai da la vorbești, după care încerc, dar nu mai da asta vorbești. Dacă asta mă întreabă lumea. Bă, vrea ataca la echipă Heroic, nu. Heroic, Guardian au fost și locul 1 mondial, nu e mai bună decât asta. Yeah, you can't do too much about that one. One player's turning up. None of that matters if Heroic can't win this one. Yeah, Tech 9s, Mac 10s, and an AK-47 to boot in this last round of the first half. And A-Core, he's caught between many different thoughts here, and he's decided he'll focus on red. Testes goes early, and he goes down. And that's a huge kill, because Testes has been having the number outside. Testes has done great work for Heroic in this outer yard, but this time shut down with just the Tech 9. Nikita's can still cross. He seems a little nervous. Molotov in towards Hut. Attack is going to come out squeak door. They can drop. Yes, they can. They can get down that vent. Oh. Noise made for Nerds on the descent, running through. Oh, Kios. He knows once you make that much noise on the metal, he's coming after you. He's got the metal detector out. That AK-47 searching for more headshots. It's got a bit of potency to it, but Kixan, he's got that Tech 9. He kicks into gear. Ce se întâmplă, mă, să moară Jana? A încercat Volt să-i dea cuțit. Azi joci horror, Jaxy, vreau horror. Te pup, viața mea, când mai faci un live cu horror? Viața mea, Teo10, când mai faci un live cu horror? Mihai Valentin cu 10 euro, dacă Gamergen vor bate pe cei de la Heroic ca să seara Gamergen sub peste Vitality. Logic, după logica noastră românească. Logic, Mihai, mergi frumos de donație. Logic. Trebuie să-i bate Gamer Legion aici, să dea cu G2 să-l spargă în pompă veri. Să ia un pic Volt în pompă veri. Din cele 8 echipe care joacă astăzi, câștigătorii merg în quarter. Nu, parte 2 echipe merg în semi și 4 în quarter. Sunt 6 echipe care joacă pe scenă. Dacă nu te joci horror diseară pe live. L-am scos din temniță pe Sentimon, l-am scos din temniță. A făcut niște mimuri, a meritat. Mamă, cât s-a făcut Snax. Se pare că e, bă, Snax e de departe singurul jucător care arată exact ca cu 10 ani, aș putea spune, să moară Jana. Dacă nu joci horror, mă dezabonezi. Eu nu mai intru dacă nu te joci horror. Costum real în oraș la Rescue 8, 25. Între 20 și 25, depinde de câte aglomerate. Vreau să te văd dezbrăcat. Oh, ok, Luca, ok. Haide mă, Arup, să-i arunce Gamer Legion. Pistoalele acum ar fi bine rău de tot. 9-1 G2. Deci dacă Gamer Legion bat aici, cel mai probabil joacă cu G2. Diseară la 8:30. După harta asta, mai sunt câteva runde, joacă NAVI. După NAVI joacă... Să sperăm Gamer Legion, să sperăm. Doamne, nu e gata meciul. Vezi că Teo10 nu a dat like? O, știu, mă, eu zic că în aia 3023 de oameni e și like-ul lui, ești nebun la cap. Dar tu ai tatuaj când ai fost în pușcărie în America? Ok. Vezi că a zis mai devreme că vrea să dea cu ulei pe tine. Cine a scris? Băi frate, băi, se degenerează live-ul ăsta, nu mai există așa ceva. Multe întrebări dubioase, pe bune cred că dau drumul la o fâcă. Nu se mai poate să moară Jana. Uite-l pe IMS, și unde mă? A, da, uite-l pe Mihăiță acolo. Stă așa cu mâna în șold. Stilul românesc. Are o problemă, clar. A, sau? A primit foile de la cineva. Let's go. Cred că dau drumul la un cont, aia ce să mai fac și eu acum. Ai OnlyFans cu Teo și... Băi, frate, băi. Aoleu, Doamne. Pe bune că ar trebui să bag cușca. A fost ultima oară când te-ai tăiat unghiile la picioare. Octa, tu ești mână-mână cu băiatul ăla care îmi punea toate întrebările alea? Să moară frații mei de nu faci profil. Mă jur că ai un Excel cu întrebările astea. Vreau footpick. Ok, Alex, am înțeles. Bine, frate. Vrei să ieșim să mâncăm un ecler și un suc cândva? Oh, lol. Ok, a degenerat foarte... Da, un live ca orice alt live. Un live care aparent a mai scos 100 de like-uri, ești nebun.
De ce au steagurile Ucrainei pe scaun? Ca așa au vrut ei. Ca așa au vrut ei. Bă, ce scurt a fost cadrul ăsta cu orașul. Come on, you Gamer Legion! Jax este numele tău adevărat? Și nu uita, respect pentru munca depusă, frate. Râte Katowice, care avea și zone de-astea mai noi acum, ziceau niște băieți, dar nu mi se pare, că dacă te uiți așa... Na, hai că par așa că și niște clădiri mai noi, dar nu e vreo lumină. Going out towards Mame, door blown open, Nerf swinging out and a headshot instantly brings down Snacks. That's why we hype up Snacks, just so he can get his head ripped clean off. Good shot from Nertz. Kicks it up on top of the hut, got a lot of pressure. Good headshot from Kicksan. This is fantastic, heroic. Ce face Nertz ăsta, bă? Let's not do this. Let's not have it back to Mirage where Gamer Legion don't even get to smell the bomb sites. They get stopped cold in each and every choke point. That is a clean and efficient pistol round powered by Nertz. Hai cumva ce pe la picior că îmi place capricioasa, băi, frate, băi. Doamne, deci nu, trebuie să nu citești chat-ul câteva minute, că e ceva rău de tot, ești nebun. Nu, e ceva rău de tot. E ceva rău de tot. Doamne. And a lot of weapons of destruction on his team too. And they've looked pretty sharp for Heroic, considering they are a brand new roster. And they're going up against full Glocks here, so you'll see them get 6 rounds. You mentioned that decider game later on. It's either against G2 or Monty the winner will play. Looking like G2. Definitely looking like G2. It's a big T half there on Anubis. Uite-l pe Chioza la surf. Place anasul pe pizza sau pe... Ok. Bun, două arme scoase. Bun. Bine rău. Două arme scoase, bine rău. Ok. Știi și tu, ok. Place anasul pe pizza sau pe mine, ok, da. So just rifles out across that board, and a big player, a big talking point from Mirage is eu știu, dacă mai ții pe Blade la MS și aduc aminte unde se joacă rămărul. 9-3 la G2 Montemer cu Tero acum, pe ce hartă? La ăștia la G2-a. Anubis. Ok. Au fost ei Tero pe Anubis. Vezi că poate să-i întoarcă de la 9-3. Dacă iau monte aia, pistoale și prima rundă, se face 9-5-9-6, dar trebuie să-i bată G2 aia, că de obicei iau 4-5 pe counter lejer. Cred că-i bat G2. Mamă, ce noroc. I-a dat în cap și l-a omorât pe Chios. And this rotation down to the lower bomb side. Kicksan out towards decontamination, and he has been decontaminated. Acor with that headshot annihilates him completely. And Tessus has to do everything. That ball goes into a risky position, but Volt comes out with it still intact. And now the rotation down towards Decon. He's planting in the open. Shush swings out, and he denies that and takes the life away from Volt. Second kill from Shush. And just as I mentioned him, he moves to that CT side, and he makes moves on Gamer Legion. It's just Isaac left. 1v3, and this clutch does not look realistic. He would have to make an incredible play to somehow separate these fights into 1v1s. And Heroic don't let these rounds slip often. You got Nico Dawes out ramp, Nertz just below, and inside of this site, the ever-present Shush. You should never win this round. Although Isaac seems to have an idea of where a likely position is for Nertz. 20 seconds, though. Yeah, hasn't made a move yet. It's the problem. Gotta get a double really fast here, and there's the first chance, and he does not pass it. Shush hits that headshot, and a triple. Shush is going to get the highlight reel, right? E groasă. Mouse s-au calificat? Da, o să vedem dacă în semifinală sau în sfert. Mouse joacă cu Enzi seara la 20-30. În funcție de meciul ăla, o să vedem dacă joacă în sfert sau în semi. Dar calificați în play-off, orice ar fi. Chat, la cum se joacă aici, pare că NAVI o să înceapă la ora stabilită, adică la 5:30. Acum să vedem. Depinde cât ține meciul ăsta. Dacă se face overtime, se mai dă un pic delay, dar în principiu, n-ai ultima hartă aici.
But Nikodas, even while blinded, can see right through you. Yeah, imagine getting unblinded and be like, oh, I'll take a triple. That's exactly what I was hoping for. Just as we designed it. The game is tied. The game is completely tied, and Heroic have full momentum in the second half. This is a very convincing CT side start as well. E bine, bă. Got to be concerned for Gamer Legion. We saw them on Overpass, able to work the map, able to find opening kills in such a large map. Isaac in positions to lurk aggressively towards a bomb site. Defense getting fooled as to where the ending was. You can throw a fake on one side, pull them over, and Isaac's got you set up on the other side of the map. Nuke is just so much more restricted than Ia mă, doamne. Covoraș Nicoleta Mario, mersi de follow, bine ați venit. Dacă sunteți noi, un subscribe ar fi tank. If they can't find success outside, I think they're going to have really tough defenses to break through. Oh, Isaac. He's not got the easiest round ahead of him here. Maybe he can get one. That's about all I'll give him, and not even that. So, game is tied at 8 apiece. Money available for a rifle purchase out for Gamer Legion. But they've got to start winning rounds real soon. Dacă nu ți-e membru, pleacă cheia, să știi, trebuie să spui și breul la cheia, bine? Hai că ești pe Anglia, știu că ai bani mulți. Not much you can do about that. No, nothing you can do about that. Nothing at all. Timeout taken from Gamer Legion, their second. Ash getting into the conversation with the boys, talking about how we want to play Nuke, what we can do moving forward. They conducted all the research last night, this morning. Coming up with some options for Snacks to roll through. Pages there, Snacks, he's tossed that aside, ready to focus up yet again here on this CT, or rather T affair. Former IEM Katowice champion. Responsibility of calling a good T-half to get them in contention for a playoff spot falls on his shoulders. He's already got his name engraved in the trophy once. Looking to have another crack at it. And a banner above him in the Hall of Heroes. And he's looking to bring a bunch of these youngsters with him. Ce pocăiți are în picioare ești, doamne, ferească de lume. Unde pistolele, ok. It's a good early position here to disrupt Gamer Legion completely. If they commit around that corner, Nikodas could end them. And Nerds is going to be in tandem. Oh no. This does feel brutal, doesn't it, with this setup? Nerds is distracted about that pump through the doorway, and Snacks is the player that's done it. He's got through that smoke. Oh, Snacks, he appears. And it's always difficult to deal with him inside of those smokes, and that outside fight is set up because of Snacks' distraction, because of his kill. Okay. And now it's much better for Gamer Legion. They've come to play in this T round, but Kickstand seizes his chance with that as an AK-47 upgrade. A 2v3, let's not count them out of this just yet. I love that. Vintage Snacks in that round. Hai să vedem runda asta. Using a smoke in a very different way, disappearing, reappearing on the other side where Nerds would never expect it. Good setup, good assistance outside. Kicks in. Uh-oh, they're lined up a little bit. Gets the first headshot immediately, traded off. Now it's all about finding Tesses. Yeah, he sees everybody. He absolutely sees everything that's coming his way, and Tessis is just trying to figure out what is the best move he can make. He can hear them coming towards him. He can hear them in the ramp room, and now Tessis could end this round right here. Tessis on the double! Devastation from the Dane! What was it? Why did they lose their composure? Footsteps, running, moving so fast. Tessis got all the information that he needed. This round was put together so well. This backstab from Snacks, Molly forces Nikodas out in the open, Kios does work in lobby. Gamer Legion had this in control, and just right at the end gets so flustered and speed things up to a point where they can't react to Tess's. Oh my god, that is such a heartbreaker. That is a backbreaker. I think that's why we're seeing this third time out. That can tilt you off the face of the earth. De ce au tărași 2-1? Aveau timp să facă orice. A little bit of inexperience showing right at the end of it in the 2v1. But man, it's experience for Tessis, isn't it? Staying composed and you hear those steps coming towards you, realizing I can get into a position here to get a multi-kill. Bine, în același timp, te aștepți să joace și ea împreună, ești nebun, era la direct jos. Te aștepți la 2-2 să joace împreună, să fie amândoi pe A sau... Dar cumva... Ăla era jos pe tit, nu se așteptau acolo, se aștepta să joace împreună sau să fie spre event, spre... A surprins bine Tessis aici, dar puteau să-și aibă răbdare, că na...
Nu și asumau niciun risc. To delay the cross, doors blown open. I wonder if they spotted Nikodas. It looked like they might have been there fast enough to see him. Well, after that, Gamer Legion are put down to Mac 10s and a Tech 9 alongside two AK-47s. And that play is not going to net you a kill, but what is happening inside of Squeaky? It's absolute chaos, pandemonium inside of the site at the moment. And this is Heroic looking good though. One player Bravo, up, but that's drawn back. Hai voltiale pe alele Kill tale. for Volt to connect on Nerds. Hai voltalele tale. Both of those remaining Gamer Legion players are damaged goods, right? They've taken so much damage in this round, and Tessus is in the lobby again. This is a critical fight. Volt didn't see him cross over, so Tessus has found some standing. Bomb is dropped. Is it in the vent? At the vent? It's just outside. Alrighty, let's see how Gamer Legion work this clutch back. It's on them to find the path to that bomb and to get it into their hands yet again. And trebuie să surprindă cu ceva, să facă entry-uri, că dacă joacă late round, n-au cum să joace late round, că n-au avantaj pe utilități, îi bat ăștia cu utilitățile late round. Trebuie să încerce la început să-și ia un pic de avantaj. Isaac is on the investigative mission with that low HP. He can be a warning system. Yeah, they're okay for now still. 20 seconds. About to not be okay. Yeah, because they're going to have to grab that bomb and get to the bomb site. They've done a very good job, actually, avoiding Tessus. They make some noise. Weapons being dropped in the vents. That's going to alert Tessus. That gets him activated. That gets him on the move. 7 seconds. He knows he can try and deny this. There's the kill. And surely he gets this second shortly. Isaac is so low on health, 6 HP, and he's not going to do it. Tessus is breaking them time and time again. Isaac had to turn that corner. He had to go for that fight. It's the only fight you know about, and you have no HP, so had to find that one quick and just so difficult to do. But you're exactly right. Tess is working these guys in the clutch situations. Good kill from Kixon. That was funny to me for some reason. It was just so awkward. But Shush handling business as well, and even though Volt's putting together some good frags, Heroic play that 2v2 just about perfect. N-au ăștia, nu știu, pana mea, un bai în spate, cred. Adică, dacă ar lua 2 runde acum, Despite coming so close to winning one, and that is Snacks trying to maneuver to get over the top of main, and it does not work out. They just lose him. And now their in-game leader must sit back and watch the 4 remaining screens of his teammates who are still alive. And Isaac is well. He's got himself that kill. Nerds could do nothing. Has to just fall away, but Tessus is still around that corner and he's doing so much for Heroic right now. Au pregătit și ăștia bine, mă, uite, se concentrează exact în zonele în care... They don't predict this move, and kicks in a gear yet again. Volt and A-Core kick to the side of the curb, and Kios has got his way through. They haven't detected him. This has to be a masterful clutch, and he assassinates both as they do not detect him. It's a sneaky play. He uses his stealth, but needs much more than that. Yeah, but Tessus is still alive. That's very true. And he hasn't made a mistake yet. He hasn't overstepped, and he's not even needed. Nikodas brings Kios down, and Heroic are walking towards that deciding matchup later today. A dominant CT side showing. If Gamer Legion can't establish any success outside, they're in trouble. Heroic has shown they could put a stop to these grouped up tactics towards ramp room, towards the upper bomb site. If you can't find some way to alleviate that pressure by getting kills in the outer yard, you're screwed. And from what we've seen so far, Gamer Legion really struggling in this disorganized chaos outside of smokes, molotovs, and nades, of the different positions that they can't find it. Trebuie să ia 2 la rând, ți-i bage Neco. Atât. Asta și încă una, da? They're struggling to find anything that works. Any opening maneuver. They've had a couple of different looks and none of them have found success here for Gamer Legion. The round that did start well did not finish in a fashion they'll be happy with. At the end of today, it might be Tessus that is in their nightmares. Kicks and crosses into main. Te pup, Alexandru, mersi de membru, bine ai venit. Iartă-mă, n-am văzut exact când ai dat membru. Te aștept și pe Discord acolo, în grupul de membri. And Nikodas is starving for information, so he's taking position towards secret. And he'll pop his head up behind those smokes and gather what he can.
I like this though. This is a little bit slower from Gamer Legion, so they've dodged all the early utility. Look at Nikadaz, they didn't expect it. Oh. So many liberties being taken by Heroic, and they're coming out on top of all of them. Yeah, they're so confident right now, and for good reason. They're winning every single fight. Gamer Legion have disappeared. And Snacks is coming back in, but it's got to be a massive clutch, and he just doesn't have it in him. It's so sad to see Gamer Legion fall this flat in the second half. Heroic up to map and series point. They're about to knock Gamer Legion out of the competition. That's Spodek disappearing from view for Gamer Legion. And it's disappeared so quickly, Jason. So convincingly as well. This has been such a dominant CT side from Heroic, and Gamer Legion started doing so well in this event that they likely built up some hope out of nowhere that they could make it to the playoffs. And this is a bucket of cold water splashed on their face. Haven't been able to get anything done on this T side of Nuke. Crossing over through the smokes to a secret. Snacks is on the sprints, past Unbreakable, and he's got that kill on Nerds. Is there any more for Snacks? Flicks on down, the answer is no, but his teammates stepping up this time. Even trading, in fact, better than that. Heroic are a player up, a player ahead, and this map's done. Any dreams of seeing Snacks in the Spodek are completely gone. He came close, he gave us a good showing, but it's Heroic that continue the Cinderella run. With limited expectations coming into the competition, they take out world #1, they now take out Gamer Legion, and the Spodek sweetheart is out of there. Just 8 core steps away. A couple of players left on the other side are low. This is, I mean, look, with the HP, it's kind of winnable, but the fact that he's so far away this from could the work. bomb, yeah, might be able to find Tess's here. Oh, just baiting out the shot, and there it is. Heroic closes out Gamer Legion. 13 Mamă, Lucky, bă. eliminated. Heroic moving on to play Lucky. G2 later Bă, today. sincer, s-a văzut un pic că scârție T-side-ul. S-a văzut că scârție T-side-ul de când au jucat cu M80 aia, că i-au bătut rău pe counter, dar pe tăr au avut probleme, dar... Hai să ne uităm un pic la G2 cu Monte și după continuăm opening-ul, bine? Ana mea, au fost ok nuke-ul, au jucat bine nuke, dar trebuie să mai repare un pic pe T-side pe acolo, să mai schimbe chestii poate sau... After that save, Monty executing A and Nico and Nexus side by side. This time that's the change, isn't it? Nico was out of position in that last retake. This time he is burnt to a crisp from this util. If he can get anything from this HP, from this angle, he's done what he had to do in the round. Now it's Nexa, now it's Monacy, and that AWP beats out from the heavens, and it beats back Monty. G2 Ok, am văzut și G2-ul. and they get through this third map with their heads. Ok, am văzut și G2-ul, ok. Deșat. Gamer Legion sunt eliminați. Urmează NAVI acum la și jumate. O să joace în același timp Face cu Spirit. Mai dăm un ochi și pe acolo. Și aici o să joace la 20-30. Se joacă Ens cu Mouse și Heroic cu G2. Nu știu, cred că ar trebui, după NAVI ar trebui să ne uităm la Heroic cu G2. Să mă uit la meme-uri. Stai un pic. Ca să intru pe meme-uri, că aveam aici de ceva deschis care nu era ok. Faptul că OG nu se mai joacă la concursuri importante. Wonderflex cum are să facă Jegoasta vs Spirit. Dar n-a făcut el, mă, Jegoasta, ce ai? Ok. Do to that. What? No, it's not even mine. I just clicked on it. And come on, it's not like it's gay corn. It's gay corn. Mai merge cu YouTube. Vezi că bine rău, m-a făcut bine rău de tot aici.
M-a făcut bine rău, frezat, aranjat, tot. Bine rău de tot. M-am făcut bine rău de tot. WhatsApp, are you hard? Show me. Pentru cei care doreați să o luați de nevastă, îmi pare rău. Lolo. Ferească Dumnezeu, ești nebun. Bună că fu, bună bine, dar am iubit. Cum ai iubit? Lolo. Alin, poate mai trebuia să dea molotov pe silo. N-am idee. Voi vedeți? Voi vedeți ce a scris aici? Poate mai trebuia să dea molotov pe silo. N-am idee. Frumos. Alin, regele. Turkish Airlines. Frumos. Bună, bună, bună asta cu Turkish Airlines. Bună asta. Bună asta cu Turkish Airlines. Ce sunteți răi? De ce sunteți răi? Pentru că așa se purta, frate, pe vremea aia, ești nebun? Așa se purta, astea erau căștile, frate, de ce râdeți, ești nebun? De ce râdeți? De ce râdeți? Bă, da, de fapt, știți ce? M-am supărat. M-am supărat rău de tot. Deci, salut. Deci, hai să vă văd. Comentariu cu cele mai multe like-uri primește un skin, atâta vă zic. Atâta vă zic, da? Atâta vă zic. Be first to like, ok? Deci, atâta vă zic. Hai să vă văd. Șmecherilor, voi ăștia de faceți meme-uri. Cel mai bun coment egal skin. Go for it. Go for it. Hai. Deci asta vă zic. Asta vă zic, da? Deci asta vă zic. Asta vreau să... Asta. Cine cel mai bun comentariu? Lăsăm tot Katowice'ul ăsta, da? Ca să aibă lumea timp de alea și de alea, da? Deci e simplu. Și mă rog, trebuie să dați și un like dacă vreți, vă las aici postarea, dacă vreți să lăsați un like scurt. Dacă vreți să dați un like scurt. Da, deci, simplu. Deci, vreau să văd ce puteți să faceți. Vreau să văd ce puteți să faceți. Vreau să văd ce puteți să faceți. Ata. Vreau să văd. Până la Katowice, da? 4.000 de persoane, 3.300 de like-uri. Tu vezi că avem 4.000 de persoane și am făcut 100 de like-uri la poza pe Instagram, să moară Jana. Ți-ai dat singur like la poză? Logic. În primul rând trebuie să-mi placă mie o poză, altfel nu o pun. Vezi că mai ai 2 meme-uri? Cum cu 100 de ani? Are iPhone-ul maxim 25 de ani. Ce are mă băiatul ăsta? Băi frate, băi. Mi-ai făcut banner pentru OnlyFans? Mersi frumos, frate. Mersi frumos, SMT. Bă, bune, regele. Cum zic băieții? 10.000 pe săptămână dă în clan. 10.000 pe săptămână dă în clan. Păi da, îl țin până la final. Îl țin până la final de la Katowice. Ok. Ancuța, frumos. Ancuța.
Ancuța. Clasic Ancuța, ești de bun. Aoleu. Doamne, Ancuța, bună. Mersi frumos, Iulia, de gifted. Thanks. Doamne, ferească Dumnezeu. Bă, chat, băgați și voi o poză acolo, ești nebun, că puteți să facem 1000 de like-uri așa scurte. Băgați și voi un like la poza asta frumos cu eu în 2005. Nu mai fiți gogoșiar, băgați și voi un like scurt aici. Ai aflat cine este jucătorul ascuns după Steam? Da. Băgați și voi un like aici scurt la postarea asta aici, că voi o secundă dați like și sali, ești de bun, ce ai? Băgați și voi un like mic la această poză, că e totuși o poză din istorie, ești de bun la cap. Gen, asta aici era șifonierul, în partea altă era un perete, în spate încă un perete și era toată casa pe care... Bă, chat! Vreți să vă arăt primul PC al meu? Vreți să facem react la primul PC pe care l-am avut în 2005? Sunteți pregătiți? Dădeți-vă! Dar nu, fiți atenți, deci dacă facem 1000 de like-uri la poza asta acum, gen repede, direct react la primul PC, mai trebuie 300 de like-uri. Bă, primul PC din 2005, factură cu piese, tot, preț, tot. Băgați aici like la asta și facem direct react. Că până dați voi, că o să găsiți și o poză aici, nebun, că mi-a trimis-o tata. Deci primul PC, ești de bun. Primul PC. Ascultați-o, primul PC, da? Ce pentru... Stai să vedeți ce bun. Bă, nu o să știți ce, nu o să știți. N-aveți idee. Doar băgați un like acolo. Stați un pic să mi se conecteze pe WhatsApp, că mi-a trimis tata poză. N-am vrut cu tata. Ok. Așa e asta. Aha. Sunteți pregătiți? Stai așa să vedem dacă am făcut acum 894. Nu se poate, chat. 898 nu se poate. Mai așteptăm un pic, ești de bun. Încă 100. Intel Celeron 2200 HD de 80 de GB. Stai liniștit, rege, stai liniștit. Că am avut PC bun în prima. Bine, primul PC, dar gen s-a băgat tata rău de tot la creație, gen a fost tank rău de tot. Chiar tank PC-ul să mor atunci. Gen a făcut un efort, deja ați văzut? Păi da. E pitită, am fost așa bandit, am fost bandit. Am fost bandit. 1000 în cap, let's go. Ia vedeți chat. Sal, ia vedeți. 20 a 15 a 2005, da? Nu știu ce are tata poză la așa ceva, n-am nicio idee. Probabil la revânzare, la ceva. Abar n-am. Mamă, Iulia a dat un gifted de membru și l-a păcălit de Nisa, incredibil. Păreri? Monitor 17 inch TFT Samsung 730 BH 4 MS-uri. Era pătrat, ești nebun, nu știu dacă înțelegeți. Monitor Samsung TFT, cum era, mă? TFT. Care era modelul? 730 BH. Pătrat, ești nebun, ăsta era. Ăsta, ceva de genul era. Pătrat, 17 inch pătrat. Era forță, avea 4 MS-uri, era șmecher, avea 75 de Hz. DVD writer frumos. CPU, fiți atenți CPU ce aveam aici. P640 la 3, Pentium 4 la 3,2 GHz. Cum se zicea pe vremuri, avea un core fizic și 2 virtuale, gen. Șmecherie. Păi nu, că mi se pare că l-a luat în rate pe ăsta, nu mai știu, gen. Adică atacul ăsta PC-ul, dar l-a luat în rate, nu mai știu cât a plătit, un an, 2 la el, habar n-am, nu mai știu cât a plătit. Gen, la modul chiar a fost high-end PC pentru vremea aia. Era bun rău de tot, dar gen l-a luat, a plătit, nu știu, un an, 2, nu mai știu cât a făcut credit la el atunci. A plătit, cred că vreo 2 ani la el, dacă nu mă înșel. Cam așa, cam 2 ani, cu la avantaj, cu dalea. Ce ca băgați mâna, auzi că mă rate, ești nebun la cap? Păi, monitorul ăsta era, păi gândiți-vă că monitorul ăsta a fost bun, l-am ținut 10 ani, mâncava și gura voastră. De la asta am făcut saltul direct la 144 de Hz. Iar monitorul ăsta a fost tank o forță rău pe vremea aia. Era, cum să ai monitor de 75 de Hz și 4 MS-uri? Ce ai? Majoritatea aveau 10 MS-uri, aveau o grămadă, aveau CRT-uri mulți. În vremea aia. 2005, bă, vă realizați 2005. Nu e contul de bancă.
Gen, e contul firmei la care s-a plătit ăsta. Și nici măcar numerul tata corect ești, mă, dar nu mai contează. Ia vedeți chat. Sursă de 400 de W, DDR 1, cred. Sau ăștia erau RAMI. Da, nu, RAMI de 512, 1 GB de RAM. Salut! 1 GB de RAM. 1 GB de RAM. Noi aveam 9 ani aici în 2005. Nu, 11 ani aveam, 11 ani aveam. 11 ani aveam aici. Hard 120 de GB, salut. 120 de GB, regele, 120 de GB, salut. Bine rău, ce aveți aici? Demon, asta era placa de bază. Ăsta, nu știu ce e ăsta, de la 22 de lei, n-am ce idee ce e. Placă video PCX 6600 GT, sal, bună și asta. Era top, mă, calculatorul, când m-am dus la școală. Deci m-am dus la școală și toți colegii mei aveau 64 de mega de RAM, 128. Toate astea, știi? Și eu m-am zis că am 1 giga și au făcut mișto toată ziua de mine și a doua zi m-am dus cu factura și le-am arătat. Și au zis, nu se poate, că e vrăjeală factura, ai luat-o de la cineva și i-am chemat la mine acasă să vad. Și aveam și net de cartier, eu descărcam în vremea aia RDS, RCS care erau, descărcai, aveai limitare pe 56 de kilobiți, adică descărcai o melodie în 10 minute. Și eu aveam rețea de cartier și era nelimitată, adică dacă nu era lumea pe rețea, descărcam cu mega, 2 mega, era viteză enorm de mare pentru 2006, 7, 8, nu mai știu cum mi-am băgat eu internet, că vreodată n-am avut net, 2007, 2008, era viteză mare rău, nu mă credeau, veneau la mine acasă să descarce, că nu le venea să creadă, și luau jocuri de la mine și le făceau, le puneau pe CD. Ce eram, mă simțeam rege rău atunci pe vremea aia, dar bine, și ți-am zis, a plătat 2 ani la el, ești nebun, adică... Și oricum stați așa un pic, am și poze de acasă de acolo, ești nebun. Dar să găsesc o poză în care nu doarme mama pe canapea. Stați un pic. Dar să găsesc o poză în care nu doarme mama pe canapea, să vă arăt, că gen, voi ați văzut un unghi al... Stai așa un pic. Stai că am găsit de la tata aici niște poze, asta una. Mă, dar are poze, deci sunt poze cu tata, sunt poze doar cum doarme mama pe canapea, ești nebun? Ia fiți atenți. Ia vedeți chat. Deci, după cum vă imaginați, în partea cealaltă, deci cum vă uitați la poza aia cu mine, dar am pus-o pe Instagram, în dreapta era șifonierul. Șifonierul ăsta încă l-avem ca idee de atunci, deci e șifonierul de înainte, din 2005, încă avem șifonierul. N-are nimic, n-a pățit nimic. Masa asta e masa pe care ați văzut că am pus-o pe story de Crăciun. Încă există masa asta, cea mai grea masă, că are cum ar veni suportul ăsta care ar trebui să fie gol. L-au făcut tot din lemn, că a mai rămas niște lemn. Și e mult mai grea decât ar trebui să fie, îți rupe spatele. Deci te distruge masa asta. Mașina de spălat frumos, cuptor cu microunde deasupra, bineînțeles, imprimanta. Aici un raft. Și sta să vă arăt și poza. Dar stai un pic că pot să decupez pe mama acum, că nu vreau să... Doarme mama aici poză, nu vreau să o las. Stați un pic. Stați așa să vedeți. Gen, ca să vă gen, aia era camera, ușa aia de acolo era baia, care n-a... Dar dați seama, aia avea 13 metri pătrați, mi se pare că avea garsonierea, sau 12 metri jumate, ceva de genul. 13, cred, sau 15 pe acolo. 13, 14, 15 metri avea. 2 secunde. Uite. Și aici... Deci, cealaltă parte cum ar veni. Deci asta era, bineînțeles, combina asta încă o are tata. Abia acum a renunțat la ea. Când i-am luat un soundbar de ăsta nou gen. Combina asta de atunci a venit, înainte de 2005. Da? Și aici genera o canapea. Canapea asta se făcea extensibilă și când se făcea extensibilă venea fix până în spate unde stăteam eu la calculator. Și în stânga aveam un frigider. Mai era un fotoliu care se extindea pe care dormeam eu și era, gen, era casă și bucătăria era la comun cu încă 6-7 persoane. Gen, cine stă în București, zona, v-am mai arătat eu TikTok-ul ăla, a postat Cristi Priză un TikTok cu cel mai urât bloc din București. Ăla era, gen, legit e primul, a făcut el o de-asta cu cele mai multe blocuri din București și primul bloc pe care l-a filmat era fix blocul ăsta. Și aici stăteam eu pe balcon, care era un balcon, tata lucra la Linda pe vremea aia și a luat niște tablă de asta, a făcut un balcon pe afară.
Și mă susținea balconul ăla, că nu eram foarte greu. Și stăteam în el și l-așteptam, eram jumate pe balcon. Așteptam să vină de la 5:30 la muncă, eram așa. Când venea la muncă, eram direct îmbrăcat de fotbal, așa era. Deschidea ușii și potuleam afară și mișcam. Criminal, ești nebun, criminal. Ce termopane, geamuri duble, ești nebun. N-aveam decât apă rece și atât. Căldura o făceam cu aerul condiționat, cu care și răceam vara. Vara era bine, iarna, dacă aerisei odată, nu se mai făcea ca niciodată, ești nebună. Văd că NAVI nu s-a prelungit, e bine. Ancient e prima hartă, cred că au ales Ancient. Sau? Bă, sunt NAVI, da? Nu. Acum intră la mesaj și un pic. Team Falcons picked Ancient, NAVI Stars CT, NAVI picked Mirage, Team Falcons Stars CT, Nuke Remaining. Remuri bune, 2005 aici, nebun. Ai văzut chestia de pe Reddit cât a făcut un jucător anonim de CS, se presupune că e Apex? N-am văzut, nu. Au dat interviuri ceva, chat? Like and in tournament and lands like from game. Other aspect of his career. Yeah. How did She here? now? Now it's Like so, boom, boom, not stop. Just here from Wonderful. one game away. The NAVI could be. Bă, dar PC-ul ăla nu era de $4.000, era un lei, era în lei prețul ăla, costa 46 de milioane și gen a plătat card avantaj, de aia în fiecare lună o rată, cum ar veni la el. N-a fost 4.000, nici nu aveai ce să-ți iei de banii aia de $4.000 atunci la PC. A fost 4.600 de lei PC-ul. Wonderful. I want to touch on your individual performance so far. In the NAVI jersey, this is your best LAN event that we've seen. How are you feeling in the team, in the system now? It's been a little while. Actually, like feeling in team, I really good. Like and in tournament and lands, like from game to game, I'm just feeling more confidence and comfortable. Like and that's why like I'm playing better and better. I hope I will not stop progression. I will progress more and more. You got a smile on your face. I think you will progress very well with this. Now, you've been to Katowice before. You did it with Spirit, where you came 9th to 12th. This time, if you win, you'll get further than before, and you'll get to the Spodek. How much do you want that? Super much. Like actually, like on every tournament, I want to play on stage because like I didn't play a lot of on stages, and for me, it's the main motivation I have like. Something like this, yeah. Okay, so highly motivated for this one. Now you're going up against Falcons today, who is an interesting team for sure. What has Blade told you about? What's the preparation look like? We didn't play a lot of like. Bă, e normal pentru o persoană care este la început cu engleza să folosească foarte mult like. Nu mai râdeți de el, că e normal. În momentul în care încerci să vorbești în engleză, mai ales la un interviu care știi că se dă și se uitat de multă lume, nu-ți vin atât de ușor cuvintele. Și a spus că el nu e foarte vocal, că na, a venit de la o echipă care vorbea engleză, dar nu e neapărat forță momentan. E normal. Și eu folosesc foarte mult like uneori când vorbesc. Maps, we didn't play like all of us were maps, and like we will just play our game. Like of course we like watch some of us were demos. We like have a good preparation, but like we will see how is it. And I think we will not do some stupid mistakes as yesterday, and everything will be fine. It's funny, you say stupid mistakes, yet you still win, right? But you guys always want to be better. Falcons, though, they don't look so good. So are you extra confident against them? Yeah, always confidence. Always confidence, a smile on his face. Let's see if they can get it done against the Falcons and find themselves in the Spodek. Hey, looked off. I like you can hear Banks in there getting friendly with his NAVI boys. Obviously, I think the conversation has to turn towards the two men standing. Astea nu sunt calificări pentru majorul următor, sunt calificări pentru play-off-ul de la IEM Katowice, un concurs de $1 milion. Da. Stai să ne conectăm pe... Stai, în cât timp începe? Au băgat timer ceva, mă? Deja arată cadele cu echipele, deci o să înceapă meciul. Let's go, boys. Dacă vreți să dați un share pe story, dacă vreți să dați un share la un prieten, sunteți bineveniți. Nu uitați că am dat drumul la un concurs pe ultima poză de la Instagram. Cel mai bun comentariu va primi un skin. Cred că, nu știu, vreo $50, așa. Aruncăm. Cel mai bun comentariu la ultima poză de pe Instagram. E pus în pin coment poza dacă vreți să dați un comentariu. Dacă nu, merge și un like. Da, nu știu, zicea cineva că apreciază că, bă, în primul rând, deci
ca idee, poza aia apărea cursul la dolar pentru că totul se calcula în dolar la momentul respectiv, dar n-a fost... PC-ul costa 4600 de lei, scrie clar jos în dreapta. Cursul la dolar apărea gen cât era cursul, că probabil s-a calculat prețul la dolar, nu știu exact care era treaba cu magazine de calculatoare pe vremea aia. Dar n-avea cum să coste calculatorul cu $4000. Garsoniera aia în care stăteam noi a costat $7000 la, când am cumpărat-o noi câțiva ani înainte, nu știu, 2-3 ani înainte să iau eu PC-ul ăsta, deci n-avea cum să coste calculatorul 4000. Nu prea aveai ce, adică și asta ce luasem eu era tank, adică nu avea cum să, n-avea cum să coste. Acum cu $4000 îți iei high-end PC și atunci era PC bun pentru vremea aia, eu l-am ținut foarte mult, adică următorul PC pe care l-am luat după ăsta a fost, cât să aveam eu, 11 ani în 2005, pe următorul PC pe care l-am luat eu a fost când am luat bacul. Ați nebunit? Da, următorul PC a fost când am luat bacul. Deci PC-ul ăsta l-am ținut până când nu mai mergea, nu mai puteam să mă joc Tetris pe Facebook în frama. Ca să înțelegeți. Deci nu mai puteam, efectiv. Ca să înțelegeți cât l-am ținut. Nu mai mergea Tetris-ul pe Facebook în frama, gen, nu mai vorbesc de 1.6 și de toate astea. Cam cât durează până începe NAVI? Acum începe NAVI, uite că se bagă veto. Let's go, boys, let's go, mersi frumos, Ionuț Darius, mersi frumos. Thanks, mans. Mamă, zici comentarii la poza aia, ferească Dumnezeu. Cere scuze la Katowice, un super șmecher? No. Nu mi se pare. Mi se pare jale. Poate s-a mai disputat în ultimul timp, dar mi se pare jale, n-ai ce să faci în Katowice. E mișto, un oraș foarte mișto pentru esports, dar așa, gen strict outside of esports, poate un pic de IT, dar no. Ați dus și voi și cadrele, adică ok, arată mișto arena asta și venue sau cea de pe lângă. Nu mi se pare foc. Come on, boys! Yes, indeed. Legacy on the line. NAVI and FALCONS. Revin imediat. Revin imediat. And we've got the dual Berettas not going to be tested immediately. They're charging to test Alexi. He just falls off. JL reacting. Alexi, ooh, actually banging. Takes Madden out of the equation and more from Wonderful. These dual Berettas. Rain down, Hellfire. 3 down. And you thought you had the call, but you get nothing done. FALCONS falter. When you make a play like that, as JL's going to let out a roar immediately off the back of the pistol and even give him a nod. So the eyes lighten up on either sides of the Hall of Heroes today. But that's a fortunate one from Alexi onto Madden to get his anger started early. But when you're going for that play, you're hoping, right, that the B players are going to push as well as the A player, that the red player is going to expect you to be going through donut towards A, and Alexi calls the bluff and they lock it down. But FALCONS, well, with the way Snappy likes to approach Counter-Strike, of course we're going to see a force spy heading over towards B. They've opted for a heaven smoke that's going to stop anybody jumping up mid as they set up for a B execute. But NAVI have started 3B. They've got the pieces in the right place to lock this down. Smoke and flashes, here they go. Wonderful. He's got vision, he hears him coming, readies his aim, readies the SMG, another multi-kill for Wonderful. It's a triple right out of the gates. This man is fragging, he's toe tagging and body bagging. Magisk, next one on his naughty list, finishing it with a dual Berettas. Ime will steal it away. That's a dream start for the NAVI boys. Yeah, 1 kill in the first 2 rounds of play, and Magisk, the difference, he's the only one to pick it up. And that's going to be stumping FALCONS. We're going to see them head into the eco, and as I said, they had 3 towards B. They were ready for this type of a pop, and I think it's telling as well when that heaven smoke comes into play that it is likely to be pressure towards that B lane. But huge Scuze, chat, am revenit. Câhră, Alex, Andrew, mersi frumos de follow. Dani, vă pup, băița. Vă mulțumesc, chat, pentru cele 3800 de like-uri. Vă mulțumesc pentru recordul de RD 9000. Haide, Nabi. Let Wonder cool cook, man.
Madden would love to find an opening pick with a deagle towards main. They're searching out, Bun they're nade o. forcing the util, applying pressure, and Bit feels it. Yeah, he's handled the first with class. Când joacă Vitality, bă, poate să joace un pic la anunți, așa că aici nu mai joacă că au ieșit. Pushing for info on towards B ramp, no one home, smoke doors, and yeah, they're going to call it clear momentarily. Great response. Right, so pressure towards A main, very quiet towards B. Soak up all that room. And now rerouting towards middle. Falcons would have had a chance to search. Bun, bună săritura asta. Perfect timing. Bună săritura asta. Come on, you Navi. So this round will likely see the clock sink right down before its finish. Cum ai cheia fără dualele lui Mihaila? Even can resmoke. Look at this, perfect. Beautiful. Te auzi prea tare și meciul prea încet? Just a frustrating round for Falcons. Everywhere you go, you're smoked off. You can't get in. E bine? But you need to go down to get that lost bonus piping through. 2900 going into the next. O să schimb și textul. Au dat și cu asta Falcons, s-au încercat, dar nu merge, mă, ce ai? You don't want that haunting you for too long. Here they come. Will it be a mowdown? Bun, ce setup bun aici. Ce setup bun aici. Bit ținea boost-ul. Bun setup-ul. Din setup mi-am dat seama că e bine harta asta. Din setup mi-am dat seama că e bine. Haide, mă, că e bine. Come on, you Navi! Hai schimbăm și textul acolo. Bă, următorul match, n-aș vrea să ne uităm la Ens cu mouse. Aș vrea să ne uităm la G2 cu Heroic, pentru că mi se pare mai important să vedem cine e eliminat decât cine ajunge în semi sau în sferturi, că pe alea oricum le vedem iar, adică next game G2 versus Heroic. No? Mid-press, the B lane control as the util has landed. So let's go. to highlight good stuff from Jay. We're looking at those little details. They harass middle. The red smoke missed from Falcons. They're trying to reroute towards B quite quickly. So crowd control util has subsided. No damage done. And they're going to start to make their way through the doors with the bigger guns. Am că pe Ens l-am zăpăcit pe Snappy, ești nebun. 3B aici, bă. Util sails through. Counter incendiary. Bun. Bravo, Flash-ul! Bravo, Flash-ul! Bravo, Alexi! Nearly didn't catch the snappy push through the smoke, and it's still Sunpires making it awkward. Magisk as well with a response. A 2 versus 4 quickly made level, and that wallbang has put Alexi down. Bravo, with the nade, Alexi from the grave on the nade, and now it's in a 1v1. It's down the spray. What a recovery! Intense round, and I'm going to say, where is this Navi being util landing? The protocols are there, but that one was a back and forth slobber knocker of a round. The combination of the wallbang and the molly spread as well. That's a gangster way to get a kill. Never mind the nade from Alexi actually finding it as well. That's a cool round to counter. Cred că puteau să joace mai safe un pic aici. They're leering through the smoke, Snappy knowing he has to take that risk with all the action towards B. Magisk, this was impact to get the first round on the board. Beautiful stuff from the Dane. Him and Zonic pairing up again under a new organization. And you want to talk about minor details in Counter-Strike. If he finds that Snappy walk through the smoke clean, he might not be dying to that Molotov wallbang. It's, you know what, he got put on 45 through that push on Snappy's damage. But yeah, attack timeout used immediately. I mean, Chad, if you're on the mic there, you've got to give him some props. Like you said, it felt like that CT side was shaping up nicely for the B defense. I didn't think it was a bad round at all, but I think the reason that Blade wants to take it now is their finances can be broken. pe el, că fac ce vreau, am băgat codul tău, zi șefule. Păi ai acolo, scoți skin-urile cum ar veni. Cum ai că, ai skin-uri, nu pe site. Dai să ți le trimită pe Steam, nu? Ai acolo, la inventory, la exchange items. Schimbă de banii și ia-ți iteme, na. Landing, all right. That's what you want to see. Deep molly in place, and the harassment of util, throwing this out to soften up the mid players and immediately rerouting towards B. But they have to be careful through the water. If you look at the radar, you can see that they were walking back to not give away too many sound cues, and they want to set up for another pounce. But this time, deep lane control taken. So does Snappy have a retake lane setup where they can maybe smoke off cave, molly the top of the ramp, or we're about to find out? Lol, ce asta, mă? Au exec direct la B, bă, nu e bine. Are gel ăsta un nade, dar... Wow, low. As well. Look at the radar. It's just 2 players towards B right now from Navi. They feel somewhat fortified. JL pulls the panic, throws out the nade and tucks into the side, looking to play crossfires with Alexi. Pressure on.
It's a good from Alexi. Finds Bravo, the head bun. of Boros. Bravo, IEM from long side as well. Keeps the head above water. Good ding through the boards. But maybe Snappy and Sunpius are not done yet. Look at the shots being hit. Fake plant. 2-on-2. Snappy on a shoestring of health. Bravo, bă! Combined with the nade and wallbang. He's been Bravo, nice! Come on, you Navi! Hai, băieți! So intense for the first 5 rounds of counter. And Alexi did all of his hard work that round. Cum e play de ăsta de bate pumnul doar cu Mihai și cu Alexi acolo. La restul, nicio treabă, nu-i bagă în seamă, e doar acolo, în stânga. Killed one, got a ding, killed another. So the in-game leader, the Finn, just lighting them up through the boards, and we even get a highlight of that. Come on, you Navi. Feeling very hard done by. Hai cu share-ul pe story, băi, dați un share la meciul ăsta că e de calificare, să joace și pe scenă cu publică. În Arabia acolo au jucat pe scenă, dar... Quick, smart. This is a change-up. Donut smoke. Oh. It's going to be fast, eh? Yeah, look at Madden. He's already knocking on Donut door. Bit spotted him out. Mamă, intrat, bă. Quick, smart, out a main, a long-range duel. Ime commits to the spray, and it's a long-range Galil out of Snappy. Must hear the steps. They know he's in red. Most definitely. Alexi's even trying to find him on this exit through the smoke. Good find, good awareness. But the bomb now ticking. Falcons, they've broken through into the A site. Hard retake. They've locked those Temple players in. This boost, though, favors Sunpius, and the smokes could have a big role to play. Running out of players, though. Bit spotted out on that elevated position. Sunpius has brought him low. And you said it's a hard retake. The shots, however, have been hit by Bit, and wonderful. One more would have been wow, great. îi trăgea Bit acum lui ăsta. Wonderful force to save. And Falcons has got this typical Snappy signature style stamped all over them. Fast, in your face, explosive counter-strike. I'm not going to lie, it's very different to the counter we've been casting up until this point. This is our first Falcons game chat, and it's already got a unique flavor. Well, this is the key. We had the Eternal Fire versus Navi game yesterday. Bit of a heartbreaker for Eternal Fire. But that was very slow. That was defaulted. That was spread them out. But that was a lot of fakes called out from Major. And then the round sibbered into these 1v1 duels that if won or lost could send the round either way. This is really Counter-Strike that is going to knock your socks off. For real. Oh, forțat aici, Mai wonderful. They can bring out one M4 on Bit. The rest going to upgrade in with some powerful pistols and SMGs. The U2 is in the mix, and back towards B we go. So same U2, red smoke. I think I missed again. And the CT elbow smoke missing the mark as well. E pop dinele. Unde joacă băieții în Champions League. At least the AWP is here on Wonderful, but if they knock him off. Nice work. Wonderful. He's hit the shot necessary. If he finds Madden, it's over for Magis. And he's done it. Just the one man now, up against 3. And Magis gives him the fight. Bravo, nice! Come on, you Navi! Haide, mă, in your face! Storm of a 5-man B assault. Bravo, bă! Just crazy. Trading blows, both teams backing the individuals, but one individual. Nu știu ce s-a întâmplat de s-au ghidușit ăștia pe mine pe acolo, dar nu înțeleg nimic să moară Jana. Able to head into game. Bubsky talking about Boros and being praised that he's remembering strategies. We're talking top tier professional Counter-Strike. And that's a highlight. So we know he's an aim star, right? We know that he can definitely lock onto the heads, but maybe some of the finer details like the nades. Te tragă pe frunte, ești nebun, nu mai contează. The details of being a professional. Mamă, dar ce high-paced game se joacă. 0 and 6, so not achieving anything at the moment as Matt praised the flames. Yeah, he's Bun, bravo. Well handled. See how strong that util is. You get that lane molly in, the HE, the mid players are through because you can't harass. If you're trying that from Madden, it's a Hail Mary attempt. Directing a boost, Magis not going to be able to do too much as Iau doar două smoke-uri și două flash-uri. Kind of removing the comms issue from Navi as well, aren't you? If you just run at them. That's true too, yeah. It makes him look a whole lot sharper, more coordinated. Now, ooh, Alexi going to try and get his smoke out. He's going to get run down. Commits to a jump spray. Bravo, bă, omorât doi Alexi. Bravo, bă, Alexi, bă. He's already up to 11. Bravo, Reghe. Wonderful. Bravo, Reghe. And he's playing a very key part of the map. Sara a ratat smoke-ul din mid în bază, a ratat insta-ul. Sara e mai așa pe smoke-uri, mă, frate, dar n-are nimic, le trage. Le trage, 11 cu 1. Mai ratează un smoke, dar dacă ținta e mereu acolo... Alexi, 11 cu 13. Nice, Alexi, you are the best Estonian. Tight angle held by Ime, doesn't nail the shot. Has to acknowledge the slip. Reject the setup completely, so they are worried about the leak. Nice, bravo. Nice, bravo. Bravo, bravo. 0-7. Secret agent. Mamă, 0-7 Boros. Mi-a scos să wonderful ține donatul. Salvează. Bravo, băi, hai, focus, Navi, focus. Hai, i-a luat tare rău de tot.
Bă, știți care-i treaba? Că 100% le știu stilul ăstora de la Falcons. Snappy ăsta s-a jucat cu Sampaio și cu Madden super mult timp. 100% e știut stilul. 5-1 phase, oh, atenție. Donk gets donk. This is still very early stages of the roster, and a lot of people will be quick to say, "Oh yeah, but 2 cu 6 donk, deci 2 cu 6 donk, 8 cu 3 Carrigan. Carrigan cel mai bun jucător din lume. 5-1, nevermind. Donk 2 cu 6, Carrigan 8 cu 3. So I'm sure that Snappy and Co are more than happy to listen to their approach. We have only one king, boys. Only one king, and his name is Carrigan. You go to Magic's profile on Steam, and he's just got the trophies displayed proudly. My boy, my dude. And you can understand why he joined that Astralis roster, and he was part of that dynasty. He is a difference maker alongside of the coach who he has a lot of faith in. Yeah, difference maker, catalyst. I mean, upon his arrival from Magisk Boy to Magisk Man and that win streak, it was, it was legendary. And that's a word. Let's go. Mersi frumos chat pentru 4000 de like-uri. Eram intrat pe locul 6 în trending cu like-urile alea puternice 9000. Nu o să ne batem astăzi recordul ăla de 9000, dar am greu de tot. Vă mulțumesc mult. Dacă aveți plăcerea să puneți live-ul pe story sau să dați un share-uri ceva. It's been a quick one. I think Imma's hold up. In-game leader's locking horns again. Yeah, that's a big find from Snappy. He's actually, for the first time, taken down the cave player in the opening. Aggressive from Boros. Finds his first onto Bit, trying to fight for the ledge control. Imma standing his ground for one. It's Snappy leaping to action. Maintains an advantage, and now there's a lot of gas. JL and Wonderful. Trying to work this one out. He heard Snappy nearby. Bravo, JL. From JL just on the last few bullets. Snappy though committing to that spray. That's what happens when you're spamming in smokes these days, right? You're definitely going to give away not just with the traces, but the massive holes in the smoke of where those shots are coming from. Winnable round now. Can't disrupt the plant. They want to wait for his teammate. Wonderful's on his way with the kit and a smoke. And an AWP. He's hearing steps. Madden will have heard that. Sampaio is actually going to come through cave as well. I thought maybe this flash would be an element to help Madden peek, but no, they're going to fight together. Spots him out. Bravo, bun. Eats him. Good awareness, and now you're smoked off. You better know your wall bangs here, Sampaio. They're thinking about ramp. And they're testing. Now they know. Wonderful going to hold it with that kit. You better know your wall bangs. And the round nice. Come on, you NAVI! On the CT side for NAVI. And that one felt like it was nice, boys. Nice, boys. The heroics of Snappy. That fight against Alexi, running down Imma, Bit getting caught off guard at ledge between that mid-crunch. And they were using that smoke to deny the double mollies, and we saw Apex with that, but Imma got the better of them to start. Dacă mai avea și GL un flash pe mid acum, să-i mai dau un flash lui Mihai, să mai moare unul. So something that NAVI have had the opportunity to practice against in recent time. JL not going to worry about trying to bang back, takes the fight to him, stunts Sampaio, and well, this is already quite a commanding CT side. One way to deal with the legend cave push, post your AWP at doors, but spam down. Alexi continues. Ce ancient faceți NAVI, mâncava vașcura voastră? S-au reparat multe greșeli de ieri, în primul rând utilitățile. Mo. So again, good chip damage. Ați văzut ce au făcut pe mid? A dat Mihai flash și Beat și a spart cu heu să ia info pe mid. Nu știu dacă ați văzut. Gen s-a dat flash de aici peste și Beat era aici, a dat heu, a făcut pic. Ca să ia info pe mid. He's flirting with this idea. They're pushing. Snappy. Didn't catch him. No, and he's been caught off guard. Punishes the reload with some aggression now. Bravo, boy, keeping Alex. it dynamic. Snappy's going to be very unhappy. He thought he jump peeked. Moment în cap. Think exchange. Madden's gun's better. I'm really worried about this round. They have to go A because where the bomb is. Yeah, and this is where Bit just has to catch the right moment, just like that. Bravo, Bit! Come on! Haide, mă, că toate se duc într-o singură direcție! Come on, you NAVI! Before our very eyes. NAVI are owning them. This is 8 secure. Madden with 17 seconds left. He had to pick the bomb. Bravo, bă, ce CT puternic. Spotted by that aggression down the B ramp of JL as he was tucking tail. And now with 10 seconds, I think he just wants to hold on to
this investment. Of course, the max loss bonus. Și oricum, ce le face Alexi? Ce le face Alexi? And he will be able to retain the AK-47, but Madden nu a jucat la Enspa, dar și Madden și Snappy și Sampaio sunt corul de la Ens, fostul cor de la Ens. Și l-au luat și pe Magis și l-au păstrat pe Boros din echipa veche. Inițial schimbările au fost așa, l-au luat doar pe Snappy. Da, după care l-au luat pe Magis și pe Zonic. Și echipa trebuia să fie Boros la Onyx cu polarul la lor, cum îl chema... Cum chema popularul de la Falcons chat înainte, când scapă rău de tot? Mâhâlă așa, cu Mâhâlă și cu Snappy și cu, cum îi zice, și cu Magis. Au făcut bootcamp așa și fix după ce au terminat bootcamp-ul, i-au luat și pe Madden și pe Sampaius ca să ia sloturile, practic, pe care le aveau ES și au corul. Și aia e echipa acum. E practic un ENS upgradat cu Magis și poate un downside la Boros momentan, deși Boros ăsta a jucat bine. Obviously, the next generation is where we are setting our sights. Bravo, boy, Navi. I'd always put Sampaio in that category for a big game player. Right now, absent. Ouch! Oh, Snappy and Magis, there is a ring. Ce l-au făcut cu utilitățile, bă. Force that Snappy's hoping to get away with, and today the utility is on point for NAVI. That couldn't come at a worse time for the Falcons. I mean, this is your moment. This is where you can make a half out of it, right? It's 2-8. It has to be now. It's now or never. But look at how much util they dumped towards mid. The smokes are starting to fade, but they had two smokes to da, am zis și Magis cu Zonic, că Zonic e coach, da. Flashes and they got absolutely no room. If anything, they've just given up all of their util and taken a chunk of damage. Two players that mai au un hash și un mol acum, full dry. Dacă dau un polar acum e tank. Sunt 3 aici la B oricum. Slides into the angle, ready for some pious, nearly two. Madden down now, good teamwork, but maybe Snappy catches him, not to be. Good awareness from JL Magisk. Don't forget the damage he took early. Makes it even more difficult in a number disadvantage, a 1 versus 3. You can hear some movement. Cave, how do you get this back? There should be no way. It's just locked down. I mean, you've got E bomba aici, de-aia au plecat. Canary in the coal mine. He'll report back on his investigations here. Bomb grabbed. A luat bomba. A luat bomba, nu cred că a anunțat că a luat bomba. So Magisk is allowed to retrieve the bomb at the bare minimum. I think they've spotted now that it's disappeared. Fakes it out. Here's those cave steps. Brings the fire. Nice. Come on, Navi. On that position. For a 9th. Navi, damn. Mijel. Couldn't quite believe that the bomb got s-a întâmplat. Hey, all right. Like a heist. Kenis nu a fost la Falcons, ba da, dar online am mai vechi cu francez. Asta e duelul cel mai bun coach din istoria CS-ului? Cam așa, da, morele, da. Cam așa, din punctul meu de vedere. Bine, Zonic a fost mai mult coach, Brei a fost și jucător până în 2016-2018, dar mi se pare un coach foarte bun. Okay. A pace change. But you got to go. Oh, Ime. Yeah. Oh, nice. Destruction. Bravo, bă. Nade, molly, smoke, spray. Boros one back. Smoke on ramp from JL trying to stop them committing to the site, but they're up. And JL puts Boros down. Mamă, dar îi țin Navi. O dau cu ei în continuu, ești nebun, ce ai? Doesn't have to take this engagement just yet. Does swing out to try and find him. A swift adjustment from Madden. 2-on-2. Madden bravely steps into the line of fire. Puts it onto Sampaio. Just to recover this half. Just to have something to celebrate coming into the second half of a Team Falcons pick. There's the first. Up to Wonderful in the clutch. Will he concede his second death of the half? Yes, he will. 5 viață. N-are nimic. Unlucky. N-are nimic. N-are nimic. N-are nimic. N-are nimic. N-are nimic. Bun rău de tot oricum half ăsta. Bun rău de tot. Ai văzut că device l-a ales pe la Onyx Ball Prediction? Da, da, m-a arătat. Am pus și pe story și pe Twitter. Că bani un Navi. Mamă, chat, mersi frumos. 4300 like-uri. Thanks, man. Radu Daniel, bine ai venit. Ar se uita bit, se gândea că e peste ei pe lung. Se gândea că e peste lung. Na. A făcut la pic, la timing și l-a prins cu spatele. Bă, asta e harta lui Falcons ca idee 9-3. 9-3 e harta lor, deci eu zic că e good. Eu zic că e good până acum, to be honest. Adică really good. O să vedeți ce clip urmează mâine. N-aveți idee, ești nebun.
pot să vând un Dragon lor să nu ai scam, să-l pui pe link-ul din descriere la vânzare. Sau face-to-face. Mai simplu. Face-to-face și n-ai cum să-ți iei nicio țapă. Nicio sapă n-ai cum să-ți iei. Joacă NAVI de zici ca o sintetic la 6:30. Mamă, ce ai mă, bine rău 9-3, dar ce runde gen, la modul s-a tras ca lumea, s-a jucat, să alea îmi place și nebun la cap. După e Miraj, da, după urmează Miraj. După e Miraj. 7.000 de oameni și 4.000 de like-uri. Bă, frate, eram făcut 9.000 de like-uri. E ok. E ok. Gluma mea pe care n-ai citit-o. Mai zi o dată, na. Chiar nu uitați că e mare premiu dacă vreți să participați la troleală. Cât e pauza acum, var repede. Deci dacă vreți să participați la troleală, aveți poza asta pe care v-am pus-o în pin comment la live. Cel mai bun comentariu de troll primește un skin de $50 la finală. Adică vedem la finală cine are cele mai multe like-uri, cel mai bun comentariu. Vedem dacă sunt la egalitate și mi se pare mie că unul e mai așa. V-am lăsat aici dacă vreți să postați. Orice, dacă vreți să dați un like, știi cum e. Nu poți să te super neapărat. O aveți acolo în pin comment. Mamă, ce m-am speriat? Și eu m-am speriat la ochii. Nu știu de ce aveam. Nu, n-ai idee. Și eu m-am speriat. Deci jur că a fost așa un moment de... Și după zic, ok, doar o poză cu... Și mi s-a părut că e direct. Am zis că na. Efectiv a fost așa un moment de zero tension. Bine rău de tot ce aveți până acum. Bine rău de tot. 9-3 pe harta lor. Nice. Chiar trebuie să aducă Falcons în plus să îmbunătățească jocul ca o coach, zeu și jucători. Timp în primul rând. Să se creeze un sistem. Că și Vitality când i-au adus pe Dupri și pe Magisk, cu Zonic și cu Apex, cu toți băieții, a durat ceva până au început să câștige. Că durează până creezi un sistem de ăsta și învață jucătorii tot ce trebuie de făcut. Tot ce trebuie făcut și asta. Mamă, Spirit s-au întors, în care că se aude jocul în alea mici. Cu 8 donk. Și vine pe Canter oricum, pe Canter ia în pomni. Și cu asta la pistole, hai să vedem. Uite-i pe NAVI, stai aici. În colții, vedeți? Uite, ăsta e orașul. Cere scuze față de Katowice. Said someone. Said someone. Când alegi cel mai bun com la finală, duminică. La finală, duminică. And we've got Heroic and G2 as well later on today. These are the two spots and 4 teams that are battling it out to secure it at the Intel Extreme Masters Katowice 2024. Ancient second half, let's get it going. NAVI have certainly got the juices flowing. Alexi up to 13 frags. The whole team seemed present and correct today, Chad. Yeah, a great half. Wonderful with 12 kills. He got 6 of those in the first 2 rounds of play. That's right. And Falcons just kept throwing knockout blows and not too many of them landed. Ce-ai mă, toți joacă bine. Bine rău, hai. Come on, NAVI. A 6-round lead, and with this pistol, they'll be sitting pretty jail. Spotted one towards long. The util flying out. A set piece from NAVI into round number 13. Magisk is playing ahead of this. Maybe he wants to. They've been denied by the smoke. They're going to have to go through with the flash, Alex. Ooh, or not. Cave instead. Yeah, he's given it a look in. He's cleared his close corners. Bă, le-au scos flash-urile astea, e bine. Only 3 of them here to receive them. Ma, bravo, bă. Sampire still in the cubby. Needs a headshot. Bravo. So many targets. Couldn't find a head. Le-au scos Now down. Pushing for long control is Bit. Does have support in Wonderful. Bravo, bă. Headshot. Now Wonderful's turn and bravo, bă! Le-au făcut și ăsta! Au dat smoke-uri, au tras acolo ca și cu mamă, ne-a spăcălit și au făcut split și au păstrat un flash ca să intre de acolo. L-au prins pe Magisk ăla un kilot să moară Jana. Bravo, bă, ce rundă bună! Hai mă, că a dat pumnul și cu băieții pe dreptace acolo acum, frumos. Ai aflat de ce l-a citat aseară anteriorul pe EM? Nu s-au sincronizat la schema aia, gen, s-a comunicat și a fost miscom cum ar veni. Dar l-am întrebat pe Mihai de smoke-uri și a zis că el nu dă niciun smoke pe nuke. Adică nu, mă rog. Nu, cel puțin nu alea două, chiar el are altceva de făcut. And this one, Falcons are opting to force by a scout for Sampius. Bă, focus runda asta ca să fie ușoară. Wonderful to take the room. Nothing Sampius can do through that smoke. Boros, the next to be tested over the donut if they want to continue to pressure mid. NAVI in no hurry.
Pe Snappy ăsta l-am prins pe Facey la începutul anului, l-am spart cu bătaia. Cred că pun clipul ăla cu el. L-am bătut, că am și filmat. Am și filmat meci. Waiting for JL to feel safe enough to come for the double peek, right? You can see JL over towards pocket. But there's been no reaggress just yet, so Stoic with the smokes. Din spate să șaf cu Mihai, ne uităm la după meci. I-a dat... Și-au dat piciorul la ce? Nu pot să dau în spate pe playerul ăsta, mă. Snappy and Madden both playing the block. Smoke exchanged. Oh. Good nade. Wow, JL. Eats that one. Ține bine de smoke-ul ăștia, mă. Passes off the AK to a healthier member. And they've delayed them successfully. Look how many smokes are currently up. 30 seconds. It's getting a bit sketchy for NAVI. They need someone to bail them out on the push. Flashes up. Alexi in. Using that MAC-10. More bullets connecting. Still no lethality. It's big from Snappy. And now the Deagle into Alexi. 15 seconds. Bit, you got the bomb. He's taking fights. Lost the bomb. And surely they've lost the round. It's only wonderful here. What can he do with 9 seconds left? He's getting shot in the back of the head. Grabs a MAC-10, just trying to run away, trying to stop the retrieval. Takes down Magisk. Wonderful. He passes off the AK for a MAC-10, Chad. Over to you to break that down. Yeah, I think just hoping to fight his way out of that. He at least survived. But that is all about stall tactics. Falcons. Salutare, chat, m-a rugat Apex să vă întreb dacă și la voi merge Full HD. For as long as humanly possible, and you can see these kills only start to come in when there's about 12 seconds. De ce să dea atâtea smoke-uri pe pistolet? Ei, au dat ei smoke-uri, n-au dat NAVI, gen. Ce atâtea smoke-uri sunt? Smoke-uri stânga-dreapta, n-ai cum să intri la B fără smoke-uri acolo, adică... I mean, yeah, that essentially says we have a bit of a game here. Last day they're testing Boros. What's he got for us? They're running at you, back turned to the oncoming onslaught, and wonderful. Bravo. He's run them down. With that save, MAC-10. Yeah, he's made great use of it. Fortunately for Boros, Magisk and Snappy have arrived on the scene quick. Bit gonna give it a go on the plant. Some pious, well-placed bullets straight through the smoke. Și e groasă acum. And a change of pace from NAVI. They come up empty-handed. Îi vedea umbra acolo, Madel lui Mihai, prea avea ce să facă. Știe și pe ăsta. Seems to be noted with those bullets just behind. That's a juicy one. Ooh, there was a world where Snappy loses his head there. Giving it a go. Slips on out. And it takes the head of Snappy as well. There should be nothing here for JL. God, he's getting chances. Sunpire's crouching under the box's side. Great selection from Sunpire's and heavy contributions from the Spaniard. A double kill short, but holding on to that round and considering Boros was the first to fall. Needs to be highlighted. He got them the final round as we were heading into that halftime break, and now some impact in a couple of these rounds. And it's very important. He was a big player, and I thought a big game player. Da, mai scos arme, e bine. Să vedem acum care are unul 3700, să vedem dacă ce face cu banii aia Wonderful, ține de AWP, ok. Ia să încerce să mai scoată arme acum, la fel, să le țină banii jos, știi? Că după dacă le ia o rundă, nu e gata meciul, se joacă oricum, asta este. Runda asta antie-cu contează mult rău. Falcons investment one of a long-term variety, or is it something that they're hoping pays dividends quite quickly? If they can turn this around, if they can pick this series up, it doesn't matter how. I would say it's paid off within the early stages. 2.5 months of the team forming. We've known about the Magisk acquisition for some time. Zonic with Lars, that pairing. Right. I mean, it strikes you as a bit of a dream team when you look at all of the staff as well behind them. If you're going for those two pieces and Magisk as well, you're trying to form a team to contend for major titles. Yeah. And now we all know Counter-Strike teams do take a bit of time to come together. So we're not expecting it overnight. But I think because of the investment, because of the names, people are wanting to see results early. And this tournament for them so far has felt labored. You know, they played against Complexity yesterday. It was a game where both teams were showing their struggles. Even against Falcons and Rebels wasn't the easiest of matchup for them. So going through teething issues. Everybody getting some of the eeks. One for Magisk, one for some Pious. Snappy's grabbed one. Yeah, spread them out. Let everyone have one. And Magisk gets greedy. He'll finish him off.
Extra 3 for his kill tally, and that gap will close. E eu la vin, nu știu. Când se trag meciurile pentru română, bă, cred că se anunță în curând meciurile pentru română, nu? So Falcons, they started with speed and were quite ferocious looking for fights, and now they're the ones on the CT side standing and delivering, all 5 staying alive, hoping to build a bit of residual cash. What will Alexi be called? Got a donut smoke as well as a red smoke. Do they want to go out quickly? Racing with a HE. Oh, coming through. Emma's going to burn down. Flashes are good. Boros flashed out as well. 3 CTs fighting for mid control and winning it out. Sampires, that's impact again. All comes down to the timing of when they've decided to push through the smoke. Okay, we know the teams are going to be on this. Maxim 1 și erau ăia 3 care se băteau. The timing's bad. The flash doesn't land, but Falcons 2-man to the good. That is a great start. A very good mid defense. It's one where they didn't even lock them down in the choke point. They actually allowed them to swell out a little bit deeper. So very well handled. Snappy does lose out on that duel head-to-head with an AK. E slab rău una Snappy ăsta în cave aici. Ar trebui să îl forțezi un pic. Molotov on the pillar will force the site players to back away. 2 more smokes, so short and long smoke could be perfect. They can get in and plant. Boros să-l are utilități, dar... Molly and push. Whoa, they're not ready Bravo, for that Bobby. bit. That is Bravo, bă! beautiful. Navi Ai, holding Bit. on to this one. Bit tries his luck again. This time Sampires is ready for him. Ai. Haide. Felt so good the first time. Nice try, Bit. Maybe Boros and Sampires have got to retake in. Hai că e bună. Started so brilliantly for Falcons. Bit and JL, they've forged a path back into the round. Mai au utilități acum. This is Alexi Bravo, B Alex. finding another impact frag. He takes down Boros. Nothing here for Sampires anymore. Needed a teammate. Timp. Just playing with their food here. JL does go down. Sampires though, just watching that bomb tick away. Bravo. Alexi will collect 11 for Navi. Yeah, the caveman, Alexi B. Bravo, bă, 3-5. Come on, you Navi. Bună rău runda asta, ești nebun. Bună rău de tot. And that right there, yeah, maybe Bit got a little bit oversourced with the second push, but the first brilliant. I was loving the mid take here. It was great from Falcons. They stalled out the space that Navi were looking for, but this one back JL onto the in-game leader. Bit with an audacious play, but you have to take some risks. Calculated from Bit. And they close it down to get their 11th. Beautiful work from Navi to bounce back into that one. You can see Madden's reaction to it as well, because he did, you know, he beat the expectation of Madden. Sees the molly through the smoke, you're assuming one thing, Bit gives you the other. Ia să vedem ce le zice Blade aici. N-au făcut rotate-ul, adică a ieșit Mihai până la urmă, au stins sau alea și a luat damage și alea a ieșit cu 50, dar nu, ea s-au ascuns în smoke, știi? Și ne-au prins în mijlocul cărții, că asta cred că era planul. Se gândeau că se urce peste ei pe mid și îi prinde open, dar aia au făcut counter la mid take. It's different to any challenge he's faced before. And just trying to kind of polish this into something that gleams. Potential's there. It's about getting the players online. They picked up names off of form. Nu l-a luat, l-a discutat, ești de bun. Yeah, this time wonderful. Bravo, wonderful. Bravo, bă. Lives to tell the tale. This is interesting for Boros. Forward position for the A angle. Bravo, JL. JL just beheads him. Nice work from Pius. Back it away. Does not pay the ultimate price. Instead, it's Madden that covers him. What a shot! Alexi goes jumping, gets one between the eyes. Wow. I mean, Boros has got to be sitting there going, my teammates are sick. I mean, you've made a couple of oopsies, and every time the Falcons swoop in and bail him out of trouble, Son Pius' AWP feels the feed again. Yeah, it must be nice. Boros has the best seat in the house at the moment. Wow. Yeah, that's got to feel good. I mean, you feel a bit silly, but you just can't help but appreciate your teammates' prowess. Well, this is the Sampires we know and love. The one that hit in the flary shots, making the big plays when the team needs it most. And this was after Wonderful walked out mid and found the opening. So far in the last 2 rounds, the team that won the mid control has ended up losing the round. Backwards. How much damage can Emma find? If he grabs another, and he might. Okay. Snappy. As he mantles up, the B bomb site open, but they'll beat him on rotation. And I think Emma is aware of that. So do they stay together or do they split up? A main
Denied with the gray screen. There's 25 seconds. So unless Imma's going to save, he will just have to brave through this. Încearcă, mă, are runda asta aici? Take the plant. I mean, it does look like there's an Da, e bun opportunity plantul for aici. it. Madden stuck around red room and it is starting to hedge his bets back towards the A site. Mamă, a prins timing-ul. Oh, gets caught out. Nice awareness from Madden. They handle that with Era bun class. plantul aici. And it's just the two of them there. That's Madden and Sampires with 5 kills between them in defense. Da, mă, e greu să sar peste zidul ăsta acum. Mi se pare că prinde în aer. I-a tras și Shiro și alea, na. See this first one. He's getting run down. This shot here from Madden saves his hide. And then this shot from Sampires wins the round. It's mad. And XCB's Quiff just poking up on the jump. This one just has a whole different flavor to it to what Navi were used to from yesterday's matchup against EF, and even the same for Apex. Apex were very wormy. They'd cause chaos across the map. Then they'd play out these 3v3s, constantly lurking, pushing, pulling, playing the seesaw very well. You also had a lot of fake attempts from EF, right? Also trying to cause chaos for Navi and the communications and have them in these weird rotations, which managed to work. Deci la 3 ăsta trebuia să se convertească rodul tot. A avut 2 șanse să închidă meciul aici, sincer. Le-au dat șanse iar la Falcons aici. Și la 3 ăsta aici l-au grăbit rău de tot. Dacă avea utilități acolo și așa înțelegeam, dar... Și dacă intrau și ieșea și era acolo, dar... N-are nimic. Mai au șanse oricum. And this game could have a few more twists and turns as we're currently looking at a full eco. How many is he getting? 2. Getting run at. Snappy and Madden combining. Needed the second. It's not to be. JL with that D. Oh, nearly lost control of the spray there. Magis tracks out on Alexi. If you only lose the MP9 in a round like this, you're going to be pretty damn happy with that. He didn't get 2 though, Alex. He didn't. Mamă, ce meci are și Sampaio și 13. Close enough. And they'll take the round all the same. You saw JL's dig, he's definitely hitting some shots. Mai mi se pare că a pierdut foarte repede foarte multe runde. Păi au pierdut la eco și după n-ai ce să faci. Forțezi, nu prea ai ce să faci. Faci eco, adică dacă pierzi la anti-eco, deja clar pleacă 3 direct. Nu prea... Don't really exist for Falcons and Boros. Yeah, you have to hit those. 4 kills now. Am că e mort Boros ăsta, e pressure mare rău de tot, are 4-15. Nici Snappy nu mi se pare prea în joc. From the more recent team, you know, the MBKs, the bodies, we have Lonks. Hai, runda asta trebuie să fie o rundă bună. Now we have Snappy, Sampires, and Madden. Well, it's definitely. Alongside a multi-major winning in-game leader, sorry, not in-game leader, coach. And Magis, who joined Astralis and became that difference for the team. 4-time. Yeah. Well, and Vitality too, so. Da, bine să mă, că nu vedeau. Boros is deep in main by virtue of Sampires' AWP, well highlighted there as a nade chunks JL down. But if there is too much pressure elsewhere on the map, Boros can be called upon to push and grab some room. Oh, actually, he thinks better of it, so he's backed off. That's a powerful position to give. E harta lui Falcons, că e sus în stânga. They're now flying blind on potential aim. Is he going back? Yeah, I don't like this. He really should never have left. Yeah, okay. I don't think they have the confidence in the Boros right now, to be completely honest. If they've just smoked in front of him while he's jiggling, I think it's, hey mate, can you just not die? Chill. Mamă, dacă intra e bine rău. They are starting to set up for this. E bine rău dacă intră. E doar Magis ăsta. JL, he's confirmed that there is still presence, so it denies the push and clear of lane. CT smoke being thrown right now. Boros will get pressure, needs to delay with his molly. Isn't going to. Turns the flash, just holds his angle. Now he gets the incendiary down. Swinging on out, finding that boosted player, built into, flashed into, and now cancels plans for aggression. Trying to hold on to that man advantage. Nice elevated angle from Magis, catches out Alexi. Time. E ok, oricum, nu e rău. E vorba doar de bomba lui Wonderful aici. Frag to their name in this one for NAVI. Wonderful gives it a nice first. He's not going to get into the site though with 8 seconds left. It has to be now. NAVI, another clock determined round for them. Some good shooting out of Wonderful. He gets 4. Oh, after time. 1250 is all he has for the next round. Only 2 rounds the difference. Wonderful going down after time. Everybody around the 3K mark for NAVI. It was max loss bonus into the next. If they just
take some partial investments, they can all get the goodies out, but Deci așteptau aici la intrare să vină ăștia din mid. Ăștia de aici care au venit late mid. Asta așteptau. Și au venit, dar nu mai aveau utilități. Nu știau că e singur Boros ăla, vă dați seama că dacă știau că e singur Boros, l-au urcat pe beat, n-ați văzut, beat ăla ținea site-ul și după ținea beat și așteptau gen flash-uri și au venit flash-urile, dar a ieșit ăla și l-au omorât pe beat. Adică nu puteau să dea rush inside, că dacă dădeau rush inside, dădeau aia 2 flash-uri pe timing și cocoșeau. După cum ați văzut că au și dat. Se așteptau la asta, doar că nu se așteptau să iasă Boros ăla full din templu, știi? Mai ales că dacă îl ținea cineva în templu pe Boros ăla cu AWP-ul, nu cred că putea să... Sau poate lua flash, nu știu ce flash au dat. Redeploy over red smoke says something different is on the agenda. Magisk, he hears that flash and he's ready for the first exchange. It's Immer that brings him down. So rifle retrieved, and they're applying pressure. They want Boros, supported by Sunpius. And it's all Sunpius keeping this ace site on lock. Misses one of his chances. Those Tech 9s are pesky. JL fakes it out, trying to find another. And can't finish off. Da, Alex ăsta avea armă, dar nu a luat arma în mână aici. How convincing this CT half has been. Navi, they got the pistol. I thought, okay, this is going to be similar to that first half. It was that 9-3 scoreline on the half. Make it 10-3 after the pistol. Something that's just, you know, crossed my mind is the fact that Magis was part of, well, and Zonic were part of Vitality, who didn't play Ancient. Also, okay. So I was thinking, when was the last time I saw Magis play Ancient? You haven't. So the fact is, in this Falcons jersey, green, and same as the map. So for him, it's a bit of foreign territory as well. But dacă bine și Falcons nu pe harta asta. Plus că le-au luat anti-eco, pana mea, au mai luat niște runde importante. Dacă nu pierdeau anti-eco ăla, eram deja în pauză, dar anti-eco ăla a fost super important. Hai să vedem runda asta ce se întâmplă, ce call se dă. Anti-eco ăla a fost important rău de tot pe care l-a pierdut. I-a băgat în joc acolo. Elbow smoke lined up, thrown out by the Orpa, who has found himself at 20 kills. Sunpius right on time, the most important match of their Katowice campaign so far. And this is the form you want to see from such a flary player and Orpa, who Snappy says he does his best work on the big stages. Oh, Snappy, that's incredibly aggressive, and they'll have heard it. He just pre-fires. Oh, Snappy, a monstrous spray. They knew he was there, and it doesn't make a difference. Snappy has given Falcons an opportunity to tie this up. Legs 11. Both of these in-game leaders with a lot of impact over towards B in these CT halves. Alexi has cooled in the second half of play, but he was an absolute monster. Ce bine a jucat aici Snappy. Snappy doing his best. S-a băgat acolo aproape, vedea înainte pe amândoi, era... Vrea să spameze prin cutie, n-avea cum, adică trebuia. N-aveai cum să spamezi, că nu. Dar a jucat bine Snappy runda asta. Dăduseră smoke, era setat bine acolo, dar făceau trade-ul, nu era rău. Bun. Catches him. Nu e rău. Orpa exposed. Madden rotates through ahead of the flame. Nu e rău. Immer ready for that duel. Spots him out. 35 and counting as they look to get the bomb down. Mă smoke greșit. Gap. Trapped in a box is Immer, and wonderful. They have to hit every shot they take, but Magisk is there. A double on the spray. And it's another Falcon round. I mean, Snappy started off convincingly. They still got tested. But Falcons have managed to make this a completely even game. There were definitely worries for Falcon, right? They've already lost a 3-on-5 number advantage situation so far in this second half. You could see Snappy quite uncomfortable with that angle, with how deep he was holding it, so surprised by that. Ce ghinion cu smoke-ul ăsta, bă, nu pot să cred. Au stins molotovul ăla și a lăsat gap, incredibil. A avut și ghinion aici. Dacă se stingea bine smoke-ul ăla, aveau mult cover, știi? Dar așa a lăsat la gap și au pierdut 3-4 ăla și după era greu de la 4. Scott wonderful on that rifle. And there's been moments, but it's always been when the round is already lost that he starts hitting all these insane shots. It's something perhaps we could look forward to seeing if Navi want a hope or a prayer that they can find a 12. How do you execute with one smoke, two mollies, a couple of flashes, you Alex, don't. right? So this is the thing, and the rounds where Wonderful's finding impact is once they're in the sights, there's more chip damage done. Snappy harassing through the smoke. Someone get the cops on the line. Oh, Boros, he was responsible for holding the
Midside, the timing's brilliant from him. Wow, unu viață! Mamă, îi prindea pe amândoi! For Madden, they're up B. It's quite isolated here, and JL's not clear in his corners. A messy spray, wonderful trade. Snappy activates to make it a 1 versus 3. It is wonderful. It is wonderful. We were talking about him. And now this site is his. He gets the bomb down. Can he defend it? Isolates the jewel. Robotically snapping into Snappy. Oh, low, nice try. Hai cu overtime. Good spacing there from Pyres. And he'll post his 21st as Falcons seize the lead. NAVI, they have gone dry. 6-round run from Falcons right to the finish line. And let's go back to the pistol that fell in the favor of NAVI. It was that force buy into the second, the stall tactics from Falcons, delaying them onto the B bomb site, chipping away through the smokes with the Deagles that has gotten the party started. And if they close this out now, the confidence as we head into map number 2 is going to be through the roof. Mirage up next, and with Sampaius in this type of form, Falcons could look to do it in 2. Yeah, this is going to be a huge confidence boost. To face a 9-3 half and to finish in regulation with the win is incredible. Bă, ce ghinion că l-a omorât Mihai și pe al doilea acum. Magis, cu 1 viață, Magis. Let's see what round 24 has in store for us today. So confident from Falcons, not expecting the A play out the gates. They started 2-3, so nobody tending with A and just continuing to harass Boros. There we go, only his 6th kill, but the opening incision. Boros are 5 cu 18, ce frag face runda asta incredibil. Wow. Ce frag faci, Boros. Haide, mă, Mihai, fă o minune. Could mark the end of Ancient. Madden and Snappy playing cave together. Trebuie să facă full dry tot acum, gen, nu au niciun smoke. Și ăștia au dat ultimul smoke. Trebuie să o dea pe tras acum, oriunde, mamă, dar uite ăștia au info, bă. Au info ăștia, ce bine se bagă acum, ăștia, i-a zis Magis, hai cu mine, Boros, și bagă-te. Dar se duc bine și ăștia, bă, doar să nu-i prindă. Doar să nu-i prindă, bă, se duc bine. Wow. Wonderful's at the back of the pack. Yeah, this is beautifully timed from Magisk. Whether or not there's trigger discipline involved remains to be seen. Oh, perfect. Perfect. L-a scăpat pe Mihai, bă. L-a scăpat pe Mihai. Find anything there, but it's Magis from behind. Goes for the committed spray, and with Madden's help, they are 2 frags away. NAVI, what have you got for us? Bit and Alexi trying to hold on to this map, and now it's just Bit. Doesn't have the health for this. Gets the first shot, but from behind, he's found. It's Magis with the double, and it's Falcons with the map. Ai, ce meci, bă. Individuals firing on all cylinders and a map away now from the Spodek. Nu mi se pare neapărat incredibil de la 10-5, dar pana mea. De la Antieco ăla era gros acolo. Dacă nu pierdea Antieco, era gata harta, dar pierzi Antieco, Pătero pe Ancient fără utilități. Te joci Pătero fără Ancient 10-5, bai prost după. E groasă, ești nebun. Antieco-urile astea cele mai periculoase runde. Da, am fost 10-3, au pierdut Antieco acolo, degeaba a fost 10-3, că de la 10-3 s-a făcut instant. S-a făcut instant 10-5 direct, ce ai? Da, Unlucky, urmează un Miraj. Păcat, bă, păcat. Păcat. Te-a avut porul ăsta mort, ești nebun. 6-19. Păcat Antieco ăla, ești nebun. Ma, de fapt, stai că au aruncat și un... Acum are zis că a fost 11-6 la a luat 3-5 și la 11-6 la iar aveau șanse să se bată. Au avut de 2 ori șanse să închidă meciul. A 3 oară nu le-au mai dat aceste șanse. Cum și-a dat seama Sampaius când stădea mol în cave atunci la runda aia? Nu și-a dat seama, mai la 30 secunde și-a dat molotovul că probabil aveau info că nu sunt în altă parte. Stați la spirit, s-a terminat și acolo. Și-a revenit Donk, regele, dar și Carrigan, mă. 16 cu 16, dai impact, 1-28, nu dai. I-a bătut Spirit, a? Da, v-am zis că Spirit se joacă bine. Gen, Spirit până acum a pierdut hartă doar cu Navi. Să vedem aici ce se întâmplă pe Nuke.
Ce joacă Spirit? Dar Spirit ăștia știu să joace bine, Nuke, mă, ce aveți, ești nebun. Mă rog, de fapt, hai să vedeți, eu zic că Spirit ăsta joace bine rău pe Nuke, nu prea au jucat acum. Dar gândiți-vă că au făcut overtime cu Liquid și aici s-au jucat cu coach-ul. Gen ultima oară când i-au bătut ăștia s-au jucat cu coach aici, s-au jucat cu Hali și cu Baz, deci eu zic că o să joace bine Spirit. Nu știu ce să zic, pare experiență direct în semi. Deci ei și care mereu două ori sus acolo în mid, dacă nici măcar nu vor să ocupe mid-ul, nu mai bine le țin pentru late game. Deci Ancient Radar, ca să vă explic de ce se cară două molotave. Tu dacă te joci pe Ancient și lași zona asta aici liberă, ați văzut cum se venea Mihai de fiecare dată sus și i-au omorât vreo doi pe aici, ideea e că după ai control toată zona asta. Mai spamezi aici, mai dai un nade, nu prea mai unde să stea ăștia, îi bagi în bază de tot. După Tero n-are control absolut deloc. Molotovul ăsta e tocmai ca să nu se urce CT-ul peste. Să poți să ajungi și tu după, să vii, să iei cave-ul, că dacă tu vrei să iei cave-ul și ăsta te ține de aici de sus, e greu. Că aici oricum o să fie constant smoke, molo, heuri și gen, e greu să te bazi din zona asta, că e foarte strâmtă zona. Hai mă, aș pune contul, te rog, e pe Belgia, am vorbit și zilele trecute. Bă, Ana, că vrei să fac opening, dar ce fac acum? Stau să schimb contul de pe Belgia pe România, oricum după dacă intri tu se întâmplă același lucru. Nu o să poți. Degeaba îți schimbi eu contul pe România, că după oricum o să se simtă ca în Belgia. Dar gen, poți să faci tu singur cu VPN asta, să știi. Bă, nu știu să zic greșeli minore, gen... La Antieco i-au știut ăia, gen... I-au știut și gen l-au făcut counter la Antieco, gen n-au avut șanse la Antieco, că i-au spart. Mi se pare că nici n-a verificat Mihai acolo în cave, a făcut la frag, după care au trebuit să se bage prin smoke. Gen Antieco oricum îi citiseră ăia și erau pregătiți, ați văzut că au trebuit să intre prin smoke. E clar că n-a fost bine, dar au avut șansă mare la 11-6 iar. Că la 11-6 erau 5-3, le luau runda aia, ăia nu mai aveau niciun ban, 12-6 și închideau meciul. Dar asta au fost șansele, dacă n-au profitat de ele, și-au arătat Falcons valoarea pe partea asta, dacă nici Zonic nu organizează pe CT să moară Jana. Asta este. Vedem pe Miraj ce se va întâmpla. Cred că e ba Falcon și pe Miraj, vedem. Vedem, sper să ridice moralul acum Ursula, că eu am mai aruncat Ancient-uri de-astea, mai aduc aminte pe la început. Niște T-side-uri de-astea proaste pe Ancient. Adică pe Ancient mi s-a părut mereu că au mai avut, adică au mai și câștigat meciuri de pe Tero, dar au și avut multe probleme. Să vedem acum cum intră pe a doua hartă. E harta lor acum, adică na. Nu mai lua apărarea ca pe harta lor, păi când zic că au avut două șanse și că au aruncat rundele, mă rog, că aia la ei Antieco, ai să zici că na, dar aia la 11-6 au aruncat-o ei 5-3. Cu ce au apărarea când zic că au aruncat? Când zic că au aruncat o rundă e rău. Nu e bine. Gen, dacă vrei să traduc din română în română. Adică, gen, a arunca înseamnă că e rău. Gen, adică când arunci o rundă înseamnă că îți bagi joc de ea. Adică e rău. Ce e la Antieco? Cum au jucat acolo versus pistole. Nu e nimic, se duc după Apex, să vedem, eu zic că poate să întoarcă. O să fie greu pe Nuke, dar o să fie greu și pe Miraj. Păcat aici că au avut două șanse mari să închidă meciul, gen, și închideau confortabil meciul dacă câștigau Antieco sau și runda aia la 5-3. Să vedeți mocuri pe Nuke, că îți dai seama că le-au antrenat, mă, ce ai. Te mai pică un cuțit chat, că am avut, uite, ne-a picat ăsta pe cont aici. Bă! Am crezut că apare hold-ul pe aici, dar nu apare hold-ul. Apare hold-ul pe Steam. Te pup, Bogdan, mersi de follow. Nu pot să înțelegi ce a fost mapa asta? Zic că ce s-a întâmplat mapa asta. Falcons n-au ales degeaba harta asta, asta e echipă bună. Au cord de Lions care au fost echipă de top anul trecut, plus Magis, plus Boros. Și după ce au pierdut Antieco la NAVI, nu le-au dat șansa Falcons, adică au reparat niște greșeli pe care le-a mai făcut Boros, dar vor lua și ca bine. Din nou, bă, din nou, și Falcons, da, adică foștii ENS, joacă foarte bine. Nu doar NAVI joacă bine. Dacă se aruncă niște runde importante, se revine în meci. Adică dacă pierzi o rundă Antieco, unde adversarul te-a citit bine, ușor în MR12 să revii. Dar n-ai ce să faci, asta este. Mai aruncă și runde de asta. Și meciuri de asta.
Deci a ales ultima... Nu știu dacă au ales NAVI ultima hartă. Nu știu cine a decis veto. NAVI au banat overpass. Probabil știu ei ceva. Bă, ce aveți mă, Astrale erau aici pe overpass. Probabil știu ei ceva de au banat overpass. Uite, i-au bătut Falcons la 5 runde pe complexity, care sunt unul cele mai bune hărți pe overpass. Probabil de-aia. Au văzut că joacă bine. Asta nu contează, gen. Asta de aici ce s-au jucat aici sunt irelevante, gen. Line-up-urile de la ENS aici, nu știu, erau cu Vladen, cu Dalea, nu contează astea. Gen, uitați-vă la harta asta. Dacă Falcons i-au bătut pe complexity, care complexity sunt foarte buni pe overpass, e picul lor de așa, e clar că mai bine o forțează un pic pe nuke, probabil. Deci, cred că asta a fost logica. Iar Falcons ăștia din nou, mă rog, de fapt ăștia mereu știu să joace bine nuke. Echipele lui Snappy mereu au fost bune pe nuke, dar nu. Probabil nu se așteptau, au vrut să surprindă că au jucat ieri, gen au greșit ieri cu Eternal Fire niște smoke-uri și au zis, bă, nu se așteaptă ăștia să alegem nuke și poate de-aia au ales nuke. Că poate nu au apucat să facă lucrurile pe care trebuiau să le facă data trecută pe nuke și au zis că o să surprindă. Dar uite, Eternal Fire i-au bătut pe Falcons pe nuke. I-au bătut și pe NAVI, dar mai greu, adică asta ce să zic, cărțile le aleg pentru că ei știu mult mai bine. Noi ne uităm doar la niște rezultate, ei poate au mai făcut și prag universul și ceilalți, poate mai știu niște chestii, poate... Vreți să vă demonstrez polaritatea unui român? Dar vedeți, astea sunt micile detalii, Cristian Ichim. Hai să mă pun pe scena asta, că nu se vede. Așa, de câți centimetri o ai, de la 11-2, vai de mine, o singură rundă acasă cu NAVI, n-au ce face, nana, așa, nu e nimic, Vali, nu știu ce, se duc, nu jucăm nuke, nu știe nimic, mama mea, vezi aici. Haide băi, haide, nu știu ce, ia uite. E bine la victorie e bine. Aici nu știm să cărăm un... Știi ce zic? Bipolaritatea omului român. Asta, un simplu român, frate, este un simplu român. Un simplu român. Mai era un băiat oricum care spamează aici, că se duc după Apex, că băi, nu înțeleg, bă, bucuria asta de a fi român. Ai un român care te reprezintă la cea mai bună echipă. Sau, mă rog, cea mai titrată echipă, că nu cea mai bună echipă, dar n-au fost overall cea mai bună echipă din CSGO, dar e cea mai titrată echipă, da? E de la 1-6, cea mai... E efectiv cum e Real Madrid la fotbal, cea mai cunoscută organizație, da, de la Counter. De la 1-6, a fost bună la 1-6, la CSGO, tot. Te reprezinți de la echipa asta, locul 3 mondial și tu te bucuri că ar pleca mai repede acasă, mă? De ce, mă, frate, mă? Bine, de fapt am văzut că erau și ea, dar acum și mă gândesc că are dreptate băiatul la pe cea care zicea că așa au fost și la Drăgușinca, s-au la Tottenham freacă banca, s-a de Moldovan la fel, adică cumva noi așa suntem ca român, nu putem să ne bucurăm, noi trebuie să ne gândim la lucrurile rele. Da. Cred că dacă erau toți români la NAVI, era de 100 de ori mai rău, ce aveți? Că așa, gen, așa poate să critique un singur jucător. Dacă erau toți români, îți dai seama că gen oricare avea fraguri puține era criticat. Indiferent de poziții, de roluri de astea, știi? Și atunci na. Înțelegeți? Adică, cred că e mai bine așa, sincer. Dacă erau toți români, ferească Dumnezeu. Care avea cel mai puține fraguri? Mort. Mort. Te pup, Bogdan, te pup. Cum e, NAVI stau pe spate, au pierdut harta asta, trebuie să le bată pe următoarele două. Joacă harta lor Mirage, bine, aici puteau să bată, gen, trebuia să bată harta asta. Trebuia să fie 2-0, sau mă rog, trebuia să fie un Mirage mai liniștit, dar hai să vedem. Lasă-l pe Drăgușin, că l-a luat deja presat, că a făcut niște greșeală, că da, a jucat 7 MT, a dat 2 pase, da, mă, ce vrei, na, e. Hai să vedem, nu contează, hai să vedem hartă cu hartă, rundă cu rundă și nu mai contează ce s-a întâmplat acum. Sau, uitați harta asta, trece la următoare. Ei. Cred că e printre cea mai cunoscută organizații. Băi, eu mă refer strict de Counter. Știu că și la Dota era Dandy ăla cunoscut la începutul, la sfârșitul 1.6, începutul CSGO-ului. Știu că era Dandy ăla super cunoscut la Dota. Dar, în general, NAVI chiar e cea mai titrată la Counter. Adică e de la 1.6, de la CSGO tot. Gen, mereu toată lumea știu de ei și mereu au fost o echipă de top. În ultimii 3 ani de la 1.6 de când au apărut, parcă zic cam așa 3 ani de 1.6
Și de la CSGO de la început au fost acolo mereu, top. Păi, îi susții de la început? Bă, frate, trebuie să-i susții și când pierd, nu doar când, că să-i critice ușor, ești nebun. Poți să critic orice, ești nebun, poți să critic inclusiv avatarul ăsta pe care l-ai tu și să te iau și să te fac cu toate. Dacă încerci să găsesc răutăți pe tine, Cristiane, crede-mă, îți fac analiză pe text, te fac cu uși cu oțet. Nu că ar fi vreo șmecherie să fac asta, că ar fi penibil din partea mea, înțelegi? Dar ca idee, răutăți, bro, știi cât de ușor e? Știi cât de ușor e? Crede-mă, n-ai idee cât de ușor e. NAVI a câștigat primul TA, finalistele următoarele două au câștigat PGS la PUBG, la CS au fanbase chiar super mari prin toate jocurile. Da, păi, și au și echipe pe la multe jocuri oricum. Dar chiar e un organizație super celebr. Păi nu, asta e, știi care e drag, că înainte nu exista opțiunea asta de a avea istorie la ce s-a scris. Acum dacă vă pun un băiat care are aroganțe de alea, suferințe, că ai cu România acasă, ai cu de-alea, văd istoricul, bam, direct și îl împachetăm dacă ai. Că bă, n-a zis nimeni, nu trebuie să ziceți, mamă, doar cei mai buni NAVI, nu știu ce. N-a zis nimeni, dar una e să o dai în aroganțe și în suferințe și să vadă evident că tu îți dorești răul jucătorilor români. Atunci o să primești și ai, dacă nu, nicio problemă. Poate să aibă toată lumea orice fel de părere, voi asta nu înțelegeți. Ouleu, stai așa că eram pe scena asta, dar not good. De ce toți credeți că doar românii fac hate la alți jucători din țara lor? Ferească de Dumnezeu, ceva păcălit cu faptul că celelalte țări sunt diferite? Ai fi surprins. Ai fi surprins. Ai fi surprins. Nu zic că celelalte țări sunt diferite, dar sunt mai diferite în ceea ce privește... Sau cel puțin sunt mai suportivi. Noi ca neam așa în general suntem cum suntem. Eu doar încerc să vă explic că, bă, o să mai fie, v-am tot zis, o să mai fie meciuri în care o să mai piardă, o să mai fie meciuri în care o să câștige, o să mai fie meciuri în care o să facă greșeli. Sunt încă o echipă fără experiență, au doar 2 jucători experiență la nivelul ăsta. Se mai aruncă unde, se mai pierd unde, se mai așa. Important este să îi susținem și la bine și la rău. Dacă vreți, dacă nu, sunteți obligați. Puteți să aveți o altă părere, e ok. Atâta timp cât o exprimați într-un mod. Atenție, back to back cuțit! Și băi, factorii new și ăsta. Ah, nu, dar e bine. Bine rău de tot, nu mai suferiți. Nomad plus... Bă, ce e contul ăsta, bă, să moară Jana? Ia vedeți chat, Nomad și Nomad Knife Field Tested plus Paracord, ambele deschise astăzi, ești nebun? Nu mai suferiți la contul ăsta, că e tare rău de tot, ești nebun. Și asta e mentalitate proastă, gen, pe principiu. Noi facem hate, hai să vezi pe alții. Adică nu mi se pare că ar trebui să, sunt sigur unii care sunt mai hater ca noi. Ar trebui să fim, bă, hai să încercăm să fim mai înțelegători și mai suportivi și în momentele grele. Că e ca la fotbal, când dai gol, toată lumea îți dă mesaj pe Instagram. Bravo, frate, nu știi, și când joci prost, morți, răniți și de-alea. Adică hai să încercăm, dacă susținem un jucător, să-l ținem și la... Credeți că eu m-am dezis vreodată de regele Cross? Au fost meciuri în care în loc de 96% pass accuracy a avut 95% sau 92%. Credeți că m-am dezis de rege? Niciodată, ești nebun. Niciodată ești nebun la cap. 190 de euro. Bine rău de tot. Vezi că deja te pop, Cristi, mai mersi fonul de 10 gifteduri. Să rămână mult de tot. 10 și încă 10. Niciodată. Începe? Începe, ok. Rarira, rarira. Bare. Wonderful, can turn this into his playground, and Alexi has a decent time Let's calling go. his squad around the Working, map. That wasn't Jeremia, the case on Sakura și Ancient Axelio, even mersi frumos after de they'd follow. really changed their fate. Bă, din nou repet, eu înțeleg că sunteți supărați și că vă doriți să câștigați în fiecare concurs, dar în modul, adică jocul e nou. Vedeți și voi ce se întâmplă. Vitality locul 1 mondial au pierdut, 2 best-of-3 sunt acasă de ieri. Bă, Vitality locul 1 mondial sunt acasă, da? Deci au câștigat niciun meci. Asta este și NAVI poate să pierdă aici. Nu pierd versus proști, pierd versus ENS. Da, adică e posibil, să știți. Bă, asta trebuie să înțelegeți. Astralis n-au prins concursul mare, Virtus Pro locul 5 mondial n-au prins concursul mare, Complexity locul 8 eliminați deja, adică e groasă, ești de bun, ce se joacă Counter la un nivel super înalt în momentul de față. Și gen orice echipă de asta, dacă ai făcut o greșeală, te pedepsește. Care ai scris cross overrated? Cine a scris cross overrated e mort pentru mine, ești de bun. Regele! Very sense?
Păi ăștia sunt foști jucători de Lions, dar dacă întreb Reasons e destul de trist având în vedere că băieții ăștia s-au jucat cam un an pe Lions. Madden cu Sampaio și cu... Da, mă, ăștia sunt foști ENS, gen. Acum 2 luni erau ENS, practic. Dacă nu știu dacă înțelegeți ce vreau să zic. Adică voi aveți impresia că sunt Falcons ăia, gen, care erau cu Lau, cu nu știu, dar nu, sunt foști ENS, Snappy, Madden, Sampaio, plus Magis, plus Boros și Zoni Coach. Deci sunt un ENS upgraded oarecum. Care au rezultate proaste din moment ce au ajuns aici, nu? Nici după cine au bătut Falcons ăștia. Nu cred că am văzut meciuri de la ei. A pierdut pe Eternal Fire, au bătut pe Rebel și pe Complexity 2-1. Ăștia de le folosesc vreo 100 de... Ok. Yeah, Magisk has just pushed Palace and one tap JL wow. around. I'm feeling confident then. Yeah, most definitely. He wants this done. He wants another trip to the Spodek. He doesn't come to Katowice, so he doesn't get out of bed for anything less than playoffs. Nu-l pandu. Sunt după runda asta. So does Sampaio, but every click of these USPs so far straight to the dome. NAVI, they got no hopes here. I mean, you put a P250 in his hands for a reason. It's good in these long-range engagements, and Alexi, ooh, he's actually got a little bit of a window of opportunity. Takes down Snappy, now up to Wonderful. He had to survive. Instead, it's Boros getting off to a good start here on our second map. Some good parkour and a headshot on top. Alexi B nails Boros. Greu fără armură, nu e imposibil, mamă, toți trei armură ăștia. But up against the whole squad. With 40 seconds, he's in absolutely no hurry. Salut, Dragoș, eu nu cred că va mai fi Simple niciodată de GOAT. Genul motorul GOAT după Simple așa care va fi și care pare așa că se apropie de genul ăsta ar fi Donk. Restul de jucători sunt buni, gen Robs sau alți jucători, dar nu mi se pare că ar putea să aibă... Oh, nice try, Alex. S-a săs un pandu. 2 secunde. M-a sunat telefonul. Yeah, well, decent shooting from Alexi V, sure, but no bomb down. So you have to ask questions about how NAVI are going to proceed. Salut, salut. With Falcons, right? We spoke about the fact this is uncharted territory. They haven't been together for a long time, this roster. Sure, the core of X resides, but the 5-man unit. Așa, te auzeam întreb, nu știu. Am venit să ajut echipa asta, că văd că fără mine, să ridici tribunele în picioare? Dar ce s-a întâmplat, băi, frate? Că mă uitasem la un moment dat, eram și la o întâlnire și am văzut așa 11-6 sau cât a fost? 11-8? Nu, a fost 10-3, au pierdut Antieco, s-a fost 10-5, 10-6, 11-6 și la 11-6 au fost 5-3. Le luau runde, nu mai aveau bani și s-au dat rașina și i-au omorât aia, gen, la modul i-au prins acolo, na, 3-3, le-au luat runda și de acolo s-au la balamă cu meci. Vezi că-l bag pe Vlăd, să știi. O să se oprească apelul, să știa că face asta, deci nu o să mai vezi. Far forward, Sampaio overseeing business from window. Boros on the jiggle. Snappy currently on his own. As soon as he takes contact from this passive position, Boros will need to snap into action. So the Dane, the vet, having the young gun under his this B duo. Yeah, Snappy has got Boros right there in the nick of time, and they do combine for a clean defense up against the NAVI eco. Come on, JL. Prima rundă de arme is very important. This one has its logical conclusion as Boros unloads. Throwing an extra weapon. Yeah, we'll get it done. We'll like the kill reward of that one, won't we? So, quick thinking. Some might say snappy thinking. Right there as a 2-0 start for Falcons as the rifles about to be donned by NAVI. But this is exactly how you want to kick things off. N-ai avut o răbdare un pic să se termine runda. Păi ce să vezi, că am văzut că aveau pistoale. L-am spamat, i-am trimis 50 de euro pe Revolut și m-a spus din start. Bun, hai. Can't quite believe it's the first Mirage official. That is interesting. Very. Adică, mă rog, o rundă importantă, nu e... 2.5 months since the roster came together. 16th of December was when Madden and Sampaio officially joined the ranks. Snappy was there, Magisk was rumored, Boros, the remnants. Atenție, e la B. NAVI, this is feeling quite sour. It's a bleak start. Și văd că Valera căuta prin Under. Combination of nade and spam. Imer, hit by the smoke, but aggressing nonetheless. He spots the tip of the head and will
think Un twice. pic de presiune la B acum. N-a fost rău, gen, că a tras 3 jucători acolo. Știe, mă, și spange ăsta, nu e fraier. His legs have been spotted out from that elevated ticket position. Magisk the one to do the damage. I think Magisk and Madden together is an interesting partnership because the two of them are happy to take risks. They're like players. Dacă e antipatic, da, dar are potențial de top 1, nu e vorba de că e antipatic sau nu. Vă place Simple după niște ani în scenă, dar la început era super aproape de donk, ca și imagine pe care avea. Nu era runda. Păi nu l-ați prins pe Simple la început, era... Ce timing, bă, să moară, Jana. Se uitau doi acolo, s-au ascuns amândoi și s-a băgat ăla, incredibil. Mamă, și ce ăsta rampă aici, bun. E gata runda. JL bails them out, but it's just for survival at this point. Timing la Magisk aici câștigă runda timingul ăsta, că dacă murea ăla putea să țină spatele, putea să facă orice. Mamă, și după timp. Aoleu! Zeus in the roster, everything going down to the final 15-20 seconds with the hit. It either goes perfectly or everybody starts raging. Pear-shaped. How much can he see here? Look, without the X-ray, you can see just those eagle eyes, or I should say falcon eyes of Magisk. Nails it. And 3-0 start. Falcons, I mean, don't forget, we have on top every round means so much more. Look at this, Care mă, the coming together so late out of spawn. They're still here. Între timp pe Nuke 2-2. Falcons have gotten under the skin of NAVI. I think that ancient, yeah, it's still living rent-free. Care e harta decisivă? Oh, missing nades, leaving spawn late. Falcons are in full control. Full control, my friend. And it all goes back to the second round of the second half. Na'Vi win the pistol. It looks like they're going to close Ancient down in dominant fashion. Ragdolling Falcons saying, huh? They hear a scout shot through the red smoke. They're like, oh, they could have a buy. Oh, but this is the thing. If you're Na'Vi yesterday and you're going up against EF, yeah, defaulting makes a lot of sense, right? You know the way that they were approaching those rounds. EF have been very, very potent throughout the tournament on those second rounds. I think they've been one of the most efficient teams, or at least it's felt that way. Uite Molotov când a vrut să bage gel. They hold on to their smokes, they deny the space, then you have to push through and pushing again. Magisk onto jail in the apps once more. Having a nightmare with this aggression. And it's just working perfectly. Sunpius one by one, just picking them apart. Alexi B and Vic go down. JL's going to be thinking twice about pushing Palace as Magisk taking him down with the pistol. This is the biggest name that Falcons have Ești tu atât prea atent la ei când pierd. Adică prea atent la ce zic chestii când pierd. Că vorbesc de bine și când reușești să câștige. Știi cum e, la melodiile de fericire nu prea ești atent la versuri, ești atent la versurile alea de tristețe, cam așa e și aici. Adică vorbești și de bine. Mare atenție la asta, că mi-a spart mintea. Adevărat, chiar nu mă gândeam niciodată. Nu, dar chiar așa e. M-ai focusat pe chestiile negative, în general, adică alea bunele uiți repede. Știi vreun vers la vreo melodie a Inei? Nu știi, pentru că toate sunt bumții. Dar în schimb de la Ed Sheeran știi. Da, frumos, bravo, are sens. Da. And his performances have been, I want to say, hit or miss. It's just been miss. So the fact that we're seeing a turning of a corner now, it feels like someone's grabbed him by the scruff of the neck and had a good hard talk to him because he's needed. He was instrumental. Answer successes. Măcar atât. Hai, Valera, 4 minune. Au schimbat oricum ceva aici. Nu mai s-a dus beat până under sau sime la B, au mai schimbat niște chestii acum să-i surprindă pe Falcons ăștia. Just the worst pattern of rounds to start the game for Na'Vi. Here he is, Alex, the man you mentioned. Giving it a go. Spotted out by Madden. Forces a smoke. Mamă, e unul singur la B, bă. Very weak bomb site right now, isn't it? Could be exploited. They're worried about middle. Still nobody heading over to help Snappy. I say that, here he comes. Right on time. Just in the nick of time. 55 seconds now. The Na'Vi hit comes through. Well, if you got Snappy empty-handed, it's wonderful fatigue that draws blood. Now Sunpius reveals himself. He needs the multi. It's bit. Good
for the first headshot. Madden for the multi now. Gives it a good go. Combined with Boros. Au venit repede rău. Au venit repede toți trei, dacă erau lângă con acolo și s-au rătit repede. N-avea cum să intre mai repede, că era bit departe. Bit era în under, l-au așteptat pe bit cu arma să vină. Știau că e la singur acolo. Normal că nu se știe, adică părea bine că dacă intrau mai repede și nu omorau pe Snappy, dar n-aveau cum să știe că e singur. Ăștia au stat pregătiți la început să facă ceva pe mid și după s-au retras în site. No. Și au lăsat orice și în caz că intrau B, organizare bună pe partea de ce. Te pup, Bab, să nu fac promo, băiatul meu, îmi pare rău. Te pup, nu fac promo, dacă vrei îmi dai mesaj pe Instagram, îmi scrii bănuți înapoi, dar... Deci știi ce scria de acum acolo. Dă mesaj și scrii bănuți înapoi, bine? Come on, you Blade, haide, fii și tu ca Mourinho. Sau ca Zidane. Ca să nu zic ca Guardiola. Bă, până acum am avut... Hai cu spamul, băi, băi, prima oară când zic de spam, bă, hai cu spamul, bă. Hai cu spamul, bă, că trebuie să ieșim din zona asta, din nisipurile astea mișcătoare. N-avem ce face, băi. Asta e singura soluție, spamul. Tipul ăștia se bagă doi în apă. JL gives it a go. Is he ready for two? He looked for Boros, but it will be an equivalent exchange. Nu spamul cu Real Madrid. Mollytop mids just flushed two out of position. Gonna have to change their plans on this mid progress. So a 4-on-4 as both teams looking to reset. Window smoke gives Madden something to look over. The bomb picked up from Alexi now. Emma will be returning to the underpass crawl. Se bagă ăsta din ladder, mă, nu se bagă. Not taking heads up fights of Falcons, allowing them to take some space, and Madden could be good for a few. Some passes up towards B might also be perfectly placed. Nu era o split ăsta, na. Boros să l-ai prins aici, dacă îi dau molotov moare. Ok, cred că l-a văzut Mihai, cred că l-a văzut Mihai. Nu, l-a văzut Mihai. Da. Bun. Bună intrarea. Two frags to the good. Is this the first round for NAVI? Madden doesn't think so. Onto Ime, bomb now down. Hard retake ahead. Some players, don't forget, we discussed he was over towards the B apartments. Do they even have a look in? Or have they done enough on the entries? Now, if they came up short, it would have been a great little setup, but it was just that awkward timing. He just looked away. And then Snappy gets caught. Hai, în sfârșit, un timing și pentru noi. And it should be the save. Madden in towards spawn looking for some damage. Some pies with his connector position locked down. Wonderful will have to start. Prima e mai grea, mă. Să nu-l bată ăsta pe Wonderful acum. Could be removed from play in a second's time. Bună, prima e mai grea. Okay, it's one of the ways you can have an AWP head-to-head. Toate echipele se opresc la 5. V-am zis, băi, că e spamul, băi, v-am zis, băi, și voi nu aveți încredere, băi, frate. A ajutat spamul, hai încă un spam. Da, adevărat. Chiar a ajutat pe luza naviniană. Bă, nu mai spamați cu Real Madrid. Că aduceți ghinion. I feel like they've kind of got your number. This was Alexi's great cover onto Ime as he found Snappy through the boards. And that was the double that completely opened up the site. So very important kills in the 4-on-4. Because at that point, it started for conversation. JL, yeah, what am I meant to do? They just keep coming for me, boss man. Bă, dar l-ați văzut pe JL supărat? He wants to be the one dictating the pace with this AWP. Ce bine îl ții, Wonderful. Ține-l. Nu. Oh, but Alexi goes first. Strafed in front of the big green of Wonderful. It's a nice pick from Sumpires. He's rewarded for his aggressions. Takes the wind straight out of their sails. Leader down. Alexi watching from the sidelines as they try and string together two consecutive. Trying to get a firm grasp on this T-half, this must-win map. Alexi's been having a rough go of the mid-control, so we've had a handful of gun rounds now. He's given up the opening pick in two of them. One, I think, naded and spammed through the smoke, now just completely... S-a întâmplat, s-a băgat la în fața lui? Da. But they'll stay to the plan and get this mid-control regardless. Deci îl ține atât de bine și s-a mișcat un pic și după aia s-a băgat și unul de al... Nu știu cine. Alex, s-a băgat în fața lui. Madden, up to the plate. Pius does manage to distract. Hits wonderful. Both of them low. And aim the same. Madden does not finish his first frag. Magisk will. He obliges. Spots on the stairs. It's been his wonderful nailing shots right now. As expected from the young gun. Good work from Boros. Vine ăsta din junglă.
and it's provided by Snappy. Ce bine se mișcă, bă. Are timp. Stands to throw a couple of bullets down range while flash 20 seconds. Nade doesn't hit and the bullets do. Îl știi și pe ăla în junglă. Hai mă, Gel, ia-o pe asta, bagă-i în meci. Nu cred că Știe. Fă ce vrei. Fă ce vrei. Into Mirage, back with a chance for the playoff. Snappy duking it out. Swap to the AK. JL starts to play the time, opts for a fresh magazine. Didn't finish it. 7 bullets, has to be precise. No smoke, but a kit. Hai cu minte, mă. Snappy's just gonna give it a fake. JL doesn't finish. We needed one more bullet. Snappy's trying to punish. And he's got it. Runs him down. JL robbed of the 1 versus 3. It's Snappy, baby, for 6. Aoleu, chiar că robdai, mă, nu putea să fie un pic. Pressure was on, only 7 bullets and couldn't finish it off. And after being harassed in rounds of Palace time and time again, that was his to win up against the in-game leader. I think individually speaking, JL should have him every day of the week, but it was this kill right here from Boris that I believe was the difference maker. Nu știu de ce n-am cărcat din prima aici, de bună. They weren't expecting another player to surge forward from that position and got a freebie. De nici nu știa aici, de bună. JL made it close. He got the bomb down a one-on-one, but s-a mișcat, mă, ținut apăsat și după s-a mișcat un pic aici, de bună. Da, e presiune, îți dai seama, da. Bravo, Alex. Tries his luck out mid. Finds Madden as an opening. That's a gift. Mai au așa mulți bani ăștia. Dacă iau runda asta, fac ăștia eco. Ar fi bună runda asta aici să fac ăștia 6-3. Oh. Smoke ăsta în con. Aoleu. Mamă, îi citesc ăștia 3B direct. Nu. Ai de mă, nu. Boris is over and some pious in the market as well with the AWP. Just playing this bumper angle. Îl bat acum pe snap. Alex doing this yesterday. Nu știu să zic. How effective is it? Now you've been spotted. That's enough. That's info. He has some pious support, but not anymore. Jumping past, missed shot bit. Îi știu pe unde acum. Punch gets one back. 3 on 3 into the side. Bravo, down by bit. That is a big round. Out of the young rifler, gets himself a double entry into the oricum a fost bărbosul. Aoleu. Bun, robit aici, ce aici, intri. Deja barba în galben făcut. Mamă, ăștia salvează acum. E bună. Rundă cu rundă. 6-2. Da, save-ul ăsta 1-4 primesc, Sampaios dă M4, Magis dă M4 și unul să cumpere famas. Deci... Să vedem. Nu, o să cumpere runda următoare, o să fie bai aproape la fel ca asta. Știi ceva, dacă joci la clan? Da, premiile alea de la top 50 și dacă te joci măcar un meci, intri în tombolă. Cu un monitor de 240 de Hz. Dacă avem de puteți să dau un like, mersi frumos, să rămână. Avem 5200 de like-uri. Mai aveți 2 ore și 12 minute pentru giveaway-ul cu bonus și de cea de $80 din descriere. 2 ore mai aveți să vă înscrieți la giveaway-ul privat zilnic. Bună, bine că ne-a salvat. Dar putea să facă eco în jurul lui la Polar acum, că nu mai merită să... Poate au prea multă încredere și o să cumpere și o să ia Navi runda, intră în eco, după aia Bramboră se ceartă grasul la brunet cu grasul la blond, adică așa, și gata. Grasul ăla cu grasul ăla? A făcut mă planul, gata. Gata mă, uite, se ceartă ăștia amândoi. 16 cu 5 dăm cu 150 ADR. Deci e 7-3 pentru ăștia. Și sunt 3-2, dacă... Bă, e greu mă cu băieții ăștia cu Spirit. 7-3, poate să facă 8-3. E greu cu Spirit, mâncați-și gura ta. Haide mă. Mamă, au forțat, mă, au forțat, a? Exact ce am spus, exact ce am spus. Și acum haide mă. Nu mai am molotave, în schimb. Au vreo 3 heuri. Am 100 de lei la cotă 4 Navi. Hai cu Navi acolo, băi. The bomb's been left on the ground, so could even get fakey with it. They do the up-down smokes. That usually buys space for your mid players to crawl, because as you can see there, it draws the attention of the connector/stairs players to have to worry about A.
if you look at the blue dots on the radar, 4 of them seem relatively close in fashion to defend the A bomb site off the back of that U2, but they've completely rerouted. So Pius, you like to be in the spotlight. Bă, au nebunit ăștia în unghiul ăsta, mă, major. Se urcă pe bară. Da, e bun unghiul. Cea mai puternică bară. For a must-hit shot, tracks the jump of Bit. First found and a second beautiful. A sequence from Sunpius defends the commitment. JL next victim. The AWP has done it all, and it seems a 7th imminent as he repels the invaders. There's no way in. This is the Sunpius Falcons paid for. Yeah. Snappy's got a freebie right here. 1 HP and dead. I'll take an AK. Thank you very much. As Wonderful might have other plans. This is the tip of the dome. Snappy spots him out before he can get his grubby mitts on the upgrade. But now it's about running and hiding. Wonderful wanting to retain his investment as well. We go back and forth in the final. Ce fles îi dai la unghiul ăla acolo, ești nebun. Așteptau să fie polar ca sărită la punct, dar... Yeah, Wonderful. Could get caught here. Madden does go down to the AWP, hit a bullet, but... Imagine if he just hightailed into the site, hit a quick flick onto some Pius, se bagă in the digits, n-a peste. an SMG and Magic. Mă rog, cumva există șansa să vină la rundă și nu se bage full, dar... Cred că rămânem... Ai, leu. Hai că-l ținem. E bine, e bine, e bine. Bun, e bine, bravo. 7 though, I mean, you know, Zonix raising his voice for a very good reason. He can feel that Spodek getting ever closer. Great sequence though, isn't it? And the angles that he picks. 9-3 la jumate. Run down the space, assuming that Sunpius isn't going to repeat, but just takes every single one of these. Dacă era 9-3, mă rog, cred că a fost 9-3 și cu NAVI, ia cu coș și cu oțet pe face, deci nu știe nimeni nimic de ei. Eu mai că sperii sunt buni. Nu, Jaxi, le cauți speed, le cauți. Scuze la NAVI. Scuze. Da. Aici o să fie 7-5 acum. Da, ba 9-4, scuze. Oricum joacă. Oh, low. Bună, Valera, da. Messi. Bravo. Pe prima hartă hai asta să spăcălim un 7-5 pistoalele, hai. Sunt prea obraznici ăștia, se bagă peste. Timing-ul. Ajută GL. Nu se poate. Just when it's starting to look like things were aligning for an RV third, Magis lets them know it's not a guarantee. Oh, Doamne. Wonderful on the AWP, but then Magisk. Well, you see that experience demonstrated through that sprayed prowess. He's now activating for a deep palace push. He's ahead of the play. Does he keep pushing? Yes, he does. Prins încredere, uite că sunt just. Da, dar au trecut ăștia de el, adică cumva oricum o să aștepte un pic în spate, cred. Hai să vedem ce fac, au luat bomba. Ma. Bravo, Mihai. Haide! Hai, uitați-vă și aici, uitați-vă aici. 14 HP, 30 seconds. This is so uncomfortable for NAVI. Trying to chase him down. Acum cât de cât au Sunpius is already heading towards B. He's going to be set up with the AWP, ready to fight like a gladiator, the Spaniard. There's no way in. There is no way into this. You have to somehow just bang him out with a deagle, but that's perfect from Sunpius. What are you supposed to do now? Wonderful. Trying to do the impossible. A 10-second 1 versus 2, and no scope for good measure. And Magisk and Sunpius are proving themselves right here, right now, in pursuit of Doamne, l-a scăpat și ăsta aici, bă, ce... Doamne, uite ce detalii merg în favoarea ăstora. Bă, orice rundă, bă, importantă, bă, se duce la ăștia mereu, ești de bun. Și aici, uite, și tu era 7-5, mamă, știi cum? Era... Dar n-ai, mă, nu le-au spart deloc economia. And the Spodek feeling ever closer now as they are getting fired up. Oh, and quite the opposite for NAVI. Și acum și încrederea aia că dacă mai pierd o rundă, pare că poate să-i bată. Ce bocanci are bursuc. Ce mâna e, nu cred că e vorba, adică la ăștia la ce experiență au toți, în afară de Boros, ăștia se joacă la tier 1 de minim, adică Magic s-a jucat toată viața, Snappy la fel, Madden și cu Sunpius sau și ei 2-3 la tier 1, adică e clar că cred că poate să-i bată pe toți Falcons ăștia, nu e vorba de asta, dar măcar să ia pe astea aici, uite, e mai bunul, mai n-are Wonderful ăsta, nu știi cine și-a luat un smoke. Bă, mai are, de ce nu și-a mai luat un smoke? Să ia pe asta măcar o 4 și pistoalele, că e doable o 4 și pistoalele.
Teo pe Miraj e bun, dar mamă, câte runde puteau să meargă la Navi să le spargă economia, să-i bage la balamuc și cumva n-au reușit deloc. Just bit also over towards a ramp, so if they're worried about a lot of A pushes to exploit that side of the map, well, having to put a lot of resources on NAVI to tend with that. Au rotat. Alexi does get out towards mid, Emma working out through the underpass, so they're going through. Să mor de nu la ce joacă Spirit, am impresia că dacă nu se pierde Doncă la pășenă, cred că ei câștigă concursul, nu fac Caterinca. Dacă nu țipă până leșină? Nu mai țipă, că e și-a luat amendă. Că a vorbit prea urât. Mai țipă, dar nu mai țipă... Da, țipă în continuare, dar doar țipă. Nu mai are cuvinte, e doar urlet. Is he ready? No, he's not unprepared for Madden. This proactive defense is working wonders for Falcons. These openings, they keep on coming, now crunching. Pius is here as well. Imma's running out of health, and the in-game leader stands tall. Gets one back. They need a whole lot more than that. It's just as easy as that. The round collapses. Wonderful. A 1 versus 4, presenting his back to Snappy and Boros. Madden takes him down. 9, Chad, yeah, it does already feel in just this first half. Ce vreți mă, și Sonic ăsta e șmecher, uite ce au planul perfect, ești nebun pentru ce face Navi. Mie îmi place cum Sonic tot ce bate cât un pumn cu aia, după aia la mă de schimbat cât de în ureche, îl bate pe umăr. Băga bine. Juca mai bine. Toată harta. Cine, Falcons? Peste tot, da. Da, gen, Sampoius ăsta, uite ce hartă are, 13/4, ești nebun, hartă bună rodă tot. Da, se putea întoarce tot meciul la runda aia. Ce ai mă, sunt multe runde de întors. Combined with JL, they've got a whole lot of opening exchanges going well. Hold on. Madden, yeah. Haide mă. Alexi had way too much on his plate there. And Snappy. Haide mă, nu mă treci pistoalele, haide. Haide, că așa a fost și pe Ancient. Hai ca un nerv, se ceartă, gata. Am văzut că se ceartă. Ai. Nu fi supărat, Valera. Bine, și acum se poate vedea, na, sentimentul românesc, să ne susținem românul nostru, să nu fim de-aia, știi tu. Oricum, ce bine joacă ăștia acum, se vede că au experiență sau Orjana, de nu, gen, inspirați așa, în multe momente au câștigat niște fight-uri de-astea. Uite și Sampoius aici, ce chat-uri nimerește să mă Orjana. Uite, Magis că aici te trage, aici de multe transfer faci. N-am ce turnele astea ultimele de la major încoace de la Paris au arătat că oricine poate să bată pe oricine. Înainte de Paris am să gen, mi s-a părut că tot anul a fost așa. Doar la CS2 la început mi s-a părut că a fost diferit un pic din ideea în care au mai făcut schimb ăștia, Vitality cu FaZe au avut ei perioada de, na, că având echipe, erau cam singure echipe care au făcut schimbări și mergea bine treaba, dar acum când au început să se închege ăștia, plus că Lions, dacă stai să te gândești, adică mă rog, Falcons ăștia poștienți, au același core, a venit Magisk, au un coach top și l-au luat pe Boros ăsta care l-au băgat mai un ancoră, mai entry, mai nu știu ce l-au pus acolo. Da, dar uite la nou Ens, care e cu 3 necunoscuți. Da, sau nou Ens, la fel au prins play-off și cu Glaive. Cu core, cu danezi de mult, cu Goofy, Kyler și Hades. Și Disha și Glaive și i-au bătut pe toți. N-ai, ce vrei, e show rău de tot. După care Apex la fel, că nu poți spune că-s vreo forță neapărat, tot au mers bine. Da, ce, și Apex au jucat bine. Bă, e greu mai ales în roller bracket aici la presiune, e greu rău de tot ce ai. E greu. Hai să vedem, dacă iau pistole acum și întorc, joacă-ne. Întorc, mă, ce ai? Astea sunt doar așa de emoții. Na, 27 donk. Da, uite, Spirit îi bat pe ăștia, ești nebun, te cocoșează, văd. Se face 11-4. Cum ar fi? Deci Spirit ăștia poate să-i bată pe NAVI, pe FaZe. 13-10, 13-4 dacă se chinuie un pic, Da, 13. Paul, incredibil. Deci Spirit n-au pierdut hartă, practic, de când au venit Don Shiro. Ba nu, au luat hartă NAVI. Da. Și au câștigat cu un Ninja Diffuse. Asta... Cu cine? Prima hartă au câștigat-o cu Ninja Diffuse. A care? 13-10 ăla? Da. Da, dar oricum...
A fost 6-6 acolo, adică nu era, și dacă era 12-11 se mai juca poate un pic, dar nu știu. Bun, oricum, ce ai, Spirit, ăștia show, o să fie show. Dar Vitality, gen, bă, sincer, surpriza cea mai mare a fost așa, n-a prins Astralis main concursul din punctul meu de vedere, care ai 4 jucători top 20, îi bas pe Vitality la Blast, nu? La Blast i-a bătut parcă. Da. Au mai pierdut după cu ei odată, ok, fair, dar i-au bătut pe Vitality la Blast și după nu ajungi la main concurs și Vitality locul 1 mondial favoriți la Katowice. E, Cloud9. Nu treci, pierzi 2-0-2-0, Cloud9 la fel. 2-0-2-0, adică au pierdut 2 best of 3 ori, nu știu, au luat hărți acolo, au avut derby cu... Dar au pierdut, au fost eliminați 13-11-13, au bătut monte pe Cloud9. Virtus Pro, hai să zici că au pierdut cu Cloud9, a fost derby, aia e gen, a fost mai bun Cloud9, acolo să zici că na, nu e ca și cum... Da. Oricum, cea mai dezamăgire mi se pare că e Cloud9, la cât e hype-master, să fie Dumnezeul rosterilor. Da, Cloud9, dar și, mă rog, Vitality măcar au câștigat concursuri înainte, adică au avut aici concursul ăsta, dar măcar au câștigat concursuri, acolo e clar ceva, o problemă, poate, da, nu știu, poate au învățat unii, poate n-a, dar... Pare că am învățat toți. And so do NAVI. Can they turn the tide of battle now, or is it all too little, too late? Hai băi să ne pierdem speranța, haide un pic. IEM's been hitting some shots. Snappy trying to forge a path. First man in. Nate from IEM trying to slow them down. It's a great one from BO3, just running them down with Snappy by his side. Mihai spărgea pentru ăștia cum ar veni. Just a flurry of Glock frags, triple from BO3. Make it a quad kill, and look how good that must feel. Single-handedly, essentially securing double digits and practically condemning NAVI to elimination. Am văzut care a fost planul. Să dea cu Heu în perete, să spargă smoke-ul, să-i prindă acolo în mijloc, dar au greșit timing-ul aici. Ia uite, vezi că s-a spart smoke-ul aici, dar n-au prins pe nimeni. A fost prea târziu. A deep connector smokes and flashes, and the Glock's on the run. As look at that roar, that must feel good. You can see almost relief from Magis, because like, oh, I don't think I'm going to have to work too hard now. Era bine să forțeze NAVI acum să ia la force, vai? Era bine, nu? Pius, Boros, and Madden will be joining. Like Magisk and Snappy, you have been there before. Magisk, plenty of time before. We were having a look. He's been there 6 times. Explicație a golful mid, probabil aveau info că, sau probabil au făcut antistrat că o să vină pe mid și genul să facă default sau erau pregătiți, adică au avut răspuns și pentru asta probabil, dar au zis că ori au lor pe mid, ori nu știu cine știe. Poate s-au gândit că fac 4A cu 1 mid, îl omoară pe ăla pe mid și după care se descurcă cu ăștia. Nu știu exact ce au pregătit ei, Că v-am zis, aici nu prea se joacă full tradițional. Nu poți să joci 3 acolo, 2 acolo și să te rogi, știi? Adică nu prea merge. Open a bomb site, punch in the digits, set up their post plant, and hopefully not get spammed through the smoke. Trying to slip out. Alexi Bob. Is Alexi with that recovered AK-47. As the 11th looms. No way back in for this one. Molly at least forces into the open, but covered nicely too. Ready to swing. And with no armor, he is bested. So, an 11th round for Falcons. And the conversion of their pistol win. Da, NAVI nu forțează niciodată. Nu știu, niciodată n-au forțat, am văzut, nu știu care-i faza. Bă, restul forțează și nu forțează, nu știu. Asta e planul lor, da. Aici nici nu știu dacă forțau, cumpărau direct la 12 dacă nu luau runda. Aici au zis să cumpere la 11, să ia runda și să lase loc de greșeală cumva, dar nici dacă pierdeau, nu știu, nu prea au luat niciodată. Put teams and players in his pocket. Yeah, he's donking on them. Dar FaZe nu pleacă pentru că la FaZe acolo se joacă pentru sferturi și semifinale, să știți. La FaZe. Mamă, de 12-4 Spirit să moară Jana. La FaZe acolo, FaZe dacă pierd joacă în sferturi, atât tot. În FaZe joacă în sferturi și Spirit pare că o să bată, că e 12-4 pentru ei și Spirit o să joace în semifinale. Dar nu, unde să mai împiedică sigur doar unde. Da, nu cred că o să le facă full comeback FaZe ăștia, am mai făcut, dar mi-e greu să cred. Sunt 4-5 și au 2 SMG-uri, sunt famoase. Mă rog, sunt ei 5 și ea 4, da. Ce meci are Boros?
Mamă, adevărat, ce meci are și Boros, ești nebun, a fost Ciocan harta trecută, acum joacă bine, asta este. Aveau nevoie de 2-3 runde acum să intre în meci, dacă intră 2-3 runde în meci, poate să împingă meciul în overtime, dar nu prea, adică orice rundă importantă care îi băga în meci, toate le-au câștigat ăștia. Bă, ce linie aveți aprins acolo. Bun. Dumnezeu a fost român la faza asta. Aici a fost antistrat direct. L-am văzut pe Mihai niciodată în poziția aia. Nu zic, când a căzut smoke-ul. Exact atunci a căzut. Erau aia aproape. Probabil. Oricum nu verificau, îi făceau bait și așa. Salvează ăștia oare acum un minut? Nici nu știu ce ar fi mai bine. Ar fi bine să-i omoare în continuu, aia oricum nu prea mai contează. Adică contează economia doar să cumpere scorul la hărți 1-0 pentru Falcons. Come on, boys, hai mă, faceți și voi 3-4-5 overtime-uri partea asta. Să ne distrăm. A câștigat XM-ul runda la FaZe? A câștigat? My, oh my. Can't quite believe him has found a third there, but it guarantees the round and it will keep 4 alive. Certainly helping a bit of a cash injection for the NAVI. Salveze aici Sampaio ăsta de Galil. De Galil lui Snappy. Magis cumpără, Boros cumpără și el Galil și să fie tot un pai. O să cumpere două acauri. Două jucători cu Galul. Yes, NAVI din concurs dacă pierdea. Right, this is the thing. I understand as in-game leader, you're looking to exploit some tendencies, right? And you think if it's Poppy and that could just get the side and you win the round. Pacey Hai să lege două runde ca să prindă și Valera viață. And I used to like doing a lot more aggressive plays, and I like to get away with like pattern calling. But it just feels like at this top level where you have so many advantages and you have such a lead, it feels like you're throwing away a lot in a round like that. But who am I to question Snappy? Yeah, well, watch this. No. This is where we can see the power of some of these smaller guns. The Tech 9, the Mac 10, they're drawing my eye. A dat un Mac, n-a dat Galil. Well, both of those weapons you just highlighted over towards B. Aia, rundă cu rundă acum, asta este. Through the underpass. Haide băi frate, băi, i-am întors Dinamo pe libere, ți întoarce și NAVI pe Falcons. Frumos, rege, frumos. Da, frate, ăsta e spiritul, that's the spirit, man. Să vedem cine-i în atache. Din poartă. Falcons get it done, holding NAVI to single digits, there's a bit of information. Da. That'd be the most impressive victory for them yet. Bun. Yeah, without a doubt. Nade has done good damage, softens him up as Imet going wide off the flash from Bit. Bine. Come on, you. Doamne, bine că a picat ăla de... Doamne, hopa, l-a omorât Magis, de unde? Mamă. Cred că astea sunt rundele pe care să le câștigi așa, chinuite. L-a omorât Magis din casă, mă. LOL. 3-3. L-a omorât din casă pe ei, man. Nu înțelegeam cum l-a omorât. Bă, se bagă la prins, mă. Valera. Vale. Nu știa cum ar vinde. E bine Valera, mă, acum. Uite-l pe la unde se duce. Da, știe. Verifică under acum. Now Magis gets another. This is ridiculous. Nu se poate. The experience, the 4-time. Mamă, le-a câștigat Magis runda. As many kills as he has majors. Magis. Mă, lasă-mă că nu se poate. This is the logic that he's going through. Okay, so I was able to fight the jungle player and the connector player, and the A guy couldn't do anything about it. He had a close ramp, sure. So the smoke keeps him under lock. He comes back around. Bit still gets the jump, but Magis gets the frag and completely wins the round single-handedly. And this is when the chips were down, the buy was bad. NAVI had just won a big round in the previous, and now they are in the dumps. 12-4, one more needed. Magis runda cu un ataș o speranță. He's so good. I mean, you know why he was such a headline signing. Exact pe you know acolo, why Falcons were looking for him. He's
Doamne, e bine și că admir runda asta și a pierdut duelul, dar vezi, pressure, ești nebun acolo. N-ai ce să faci, duelul ăsta poate câștiga bit 10 din 10 dacă nu era scorul ăsta. Dacă ne presiune n-ai, mai greu îți dai seama, mai tragi pe lângă, mai... Era și bine pitit ăla cumva după acolo, mi se pare că s-a mișcat un pic, nu mai era greu să mai numerească. You know, an investment like this, if it can pay dividends early, 2.5 months of being together, getting yourself already in an arena, that's going to get some people paying attention. And Boros, straight out of the ramp. He knows no molly to hold him back. He just wants to take a fight, take a biff. Gave it a look. Madden working middle as well. It's Immep. Delivers. Hai bă că e întors realul pe City. Na, ți-a plăcut cine asta? Bună și asta. Silence falls upon Mirage. Mamă, pistoale ăștia aici, bă. Ouleu, părea că e după default. Does actually hit the shadow position. Magisk coming in now, crawling through, losing bodies, losing their chances as NAVI collapse on the A defense. And Falcons are 2 frags away from finishing it with style and composure. Alexi down after 1. Boros secures it for his 21st. He's fragging up a storm. And why not finish it with a tap to the head? There it is! A roster built for trophies. And Falcons soaring to the Spodek 2 months in. Oh, look at the smiles on the faces here. These players are all taking Ca bine, FALCONS, mă, și ca bine, asta este. Și a toate rundele importante pe Mirage. N-au avut, am nici șansă pe Mirage overall să intre în meci. More or less, n-au avut. Ai râs de Vitality, pana și râdem în continuare de Vitality, asta este, ești nebun. Asta este. Da, eu zic că a contat mult tension-ul, ești nebun. Nu neapărat poate pentru că a contat și pentru NAVI, că le-a scăzut clar moralul după ce a pierdut tension-ul ăla, că l-au avut în joben. Dar le-au dat ăstora, gen, nu știu, booster-ul de tot așa, n-ai văzut? Da, sunt out. Au ieșit pe locul 7-8. Sunt story? De ce râzi de mine? Că e așa, te mai reproduc unele melodii, n-ai ce să faci. Aoleu, doamne. Ești la donk? Da. Doamne. Și perea. Da, donk 1.83. N-ai ce să-i faci, ești nebun. 2 am trecut 9. Băi, ceas că le caut scuze la NAVI că eu au bătut Spirit. Eu au bătut pe Complexity 2-0, 13-5, pe FaZe au bătut 13-5. 2 cu Spirit ăștia, ești nebun, sunt slab Spirit. Cred că știi concursul Spirit, sincer. Nu văd cine poate să-i bată pe ăștia acum, mă. Poate pe scenă, stai că pe scenă e altceva. Poate pe scenă să vedem, nu știu. Că Spirit ăștia sunt în semifinale. Poate pe scenă. Să vedem, nu știu. Dacă pierzi G2 și Mouse top 10 sunt out din Katowice. Adevărat? Păi nu, Mouse sunt calificați deja, n-au cum să piardă. Mouse sunt calificați deja. FaZe sunt calificați deja. Cum top 10 eu sunt calificați, gen, joacă în sferturi. Meciul ăsta la FaZe, pe care l-au pierdut FaZe, a fost pentru semifinale și sferturi, gen. Winner advance to playoff semifinals, losing team goes to quarterfinals, adică atât tot. Mai bine alegeau Anubis în loc de Mirage, acum nu mai bine și dacă și cu parcă. Dai seama că n-au ales degeaba, gen, nu știu ce joacă Falcons ăștia pe Anubis. De fapt joacă bine Falcons pe Anubis, parcă. Parcă, nu mai știu. I-au bătut ăștia Vitality 13, nu știu. Dai seama că au avut eu un plan sau ceva. Oricum incredibil, Zonic ăsta face orice echipă să funcționeze, să moară Jana. O să scadă NAVI, o să treacă pe 4. Chiar pe 5 cred că Falcons ăștia cu play-off o să câștige destul de multe puncte. Spirit ăștia o să ia și ei multe puncte. O să ajungă pe 6-7 NAVI după concursul ăsta, că o să crească foarte mult ăștia
Spirit, Falcons. Monte este eliminați, ăștia sunt eliminați, ăștia sunt eliminați. Și G2, că stă acolo la puncte, uite. 400 de puncte, adică și G2 poate să treacă peste. Depinde de rezultate. Nu o să fie cel mai trist, o să fie șmecher ca play-off-ul, pentru că o să fie echipe poloneze care o să joace acolo. Gândiți-vă cum o să fie, că Mouse cu ENS la fel pentru... Gândiți-vă cum o să bubuie tribunele pentru ENS. Gândiți-vă. Deci eu zic că nu o să fie trist. N-ai văzut că l-a plânsul pe Disha când s-a calificat? Da. Ce stațiuri au avut ea turneul ăsta, Navi? Dar nu știu cum vedem. Event? E event și că... Nu cred că merge așa. Nu cred că merge așa. Nexus nu e concursul ăsta, nu. Du-te la terenul ăsta, după apeși pe Navi. Ok. Uite, Wonderful a fost ok. 1.25, bine, un turneu. Nu știu ce lumea sferă la Wonderful, că mi se pare că joacă mondial, vreau să vă mint. Mai face greșeli, dar are loc de improvement mare rău de tot. Donk 1.62, Monesi 1.40, Hades 1.34. Deci, lumea zice, domne, sniperul e jale. Sniper. E jale sniperul? Parcă nu mai e jale acum aici. Bun, vezi că s-a obișnuit lumea cu sniperul. Și Sampaio, să uite ce bine a jucat. Păi și cum dau aici pe... Wonderful 1.25, Gel 1.10, IEM 1.01, Pit 0.99, Alexi 0.89. Bă, dacă e să uită la Mihai, cu Spirit, i-au spart Spirit, n-au ce șansă. În rest, a fost aici, asta a fost tension-ul așa, în rest a jucat ok. E ca și cum. A jucat ok overall, dar i-au spart prea tare Spirit ca să aibă rating. În schimb, Wonderful, mai suferiți, ești nebun. Dom'le, Wonderful, nu știu ce, am mai avut și hărți de-astea mai off așa, dar... Ia uite, 22, 18, uite, ratingul mare când e să câștige. Și aici cu Falcons pe Ancient. La Rămărând București nu se pot la bilete, nu. Nu. De ce nu se mai alege Infernul de către echipe? Se alege, dar e o hartă nouă și momentan nu prea se bagă echipele atât de mult la a juca Infernul. Adică momentan evită harta. 1.45 la streamanți. Știți cine mai e insane la rating? Vărul de la TSM. 1.62, 13 hărți, dar 1.62. Te mai uiți la meciuri? Da. Aș termina opening-ul ăsta. Băieți. Ce-au Vlata? Salut Vlăduț, o plăcere ca niciodată. La Blade joacă la acum. Întotdeauna. Salut. Papa. Ca 100% donk, bă, că asta înseamnă kill, assisted, survived or traded. Dacă el în fiecare rundă ori a supraviețuit, ori în momentele în care a murit s-a făcut trade, adică moare donk și vine cineva și face frag, el fiind entry, teoretic înseamnă că a mers bine echipa, mă rog, entry, așa că m-a luat pe counter de fapt, nu pe zero. Dar dacă el pe el a omorât cineva și după s-a făcut trade-ul, asta înseamnă că a jucat echipa bună, toți au cast mare, 100%, da, e mai dificil un pic, dar arată cât de bun e, mai ales că e entry fragger. Repet, nu vă place țipă urât sau ceva, dar e noul star. Pe bune, noul star, donk. A pus acum gel la pariul pe el, mai joacă invers. Da, a aruncat Ancient-ul la păcat de Ancient. Se juca altfel și Mirage, dar oricum au câștigat toate rundele importante pe Mirage. Chiar să mor. Experiența, ce vrei, dar din meciurile astea învață Navi, nu-i problemă. Din meciurile astea învață Navi. Acum, ce e azi? Marți, Rămărul începe săptămâna viitoare miercuri. Vineri începe play-off-ul, au o săptămână să mai pregătească chestii pentru Rămărul.
De fapt, nu mai mult de o săptămână, că ei joacă pe 18. Ei joacă pe 18, în a doua grupă. Deci au o săptămână și un pic să pregătească. Probabil o să aibă o zi, două libere. O zi liberă și pe care începe pregătirea pentru rămără. Dar, fauleu, deci mi-e așa frică de rămărăul ăsta la ce se întâmplă acum. Ba da, m-au pus timeout-uri pe Mirage. Ce? Au avut multe timeout-uri pe Mirage. Pe Mirage, pe Ancient. Pe Mirage, pana mea, au avut tot timpul șanse să intre meci, să intre meci, dar... Aoleu, stai că Navi joacă în prima, Nexus joacă în a doua, scuze. Da. Pe 14 joacă. Mamă, joacă fix versus Adames la coi. Noi suntem calificați la Katowice, noi ca viewer, da. Noi ca viewer suntem la Katowice, ești nebun. Și la mondial suntem calificați noi. Da. La european, la toate. Nu costă nimic. La ce concurs mai joacă Navi? La rămără, unde joacă și Nexus. Unde joacă și OG, unde joacă și Gamer Legion, unde joacă și Coi. Avem 9 români la rămără, deci... Ține că Navi înainte să le ia pe IEM? Nu. Și nici nu-l apreciam într-un mod prea mare pe Blade, dar acum înțeleg că ne e fraier. Mai are șanse să ia în viitor? Nu mai are șanse. Mai știu. Zici tu că nu e problemă, dar dacă nu fac treabă la Major o să fie schimbări la Navi? Cred că da, cred că Majorul e deciding point-ul. Adică Majorul e cel mai important punct ăsta, rămărul și ce fac la Major. Asta e tot ce contează. După Major o să vedem. Dar până atunci e clar că asta e echipa. După Major vedem ce merge, ce nu merge, ce na. Crezi că o să schimbe echipa? Mi se pare greu acum, mă, să schimb, nu știu. Mi se pare greu că sunt foarte multe echipe noi și sunt foarte multe contracte, adică trebuie să cumperi jucători acum și e gen pe cine ei, adică la modul down, de exemplu, dacă vrei să schimbi echipa. Te-am lăsat, Costine. Ceau, a fost o plăcere, ca întotdeauna. Când mai intru la muncă? Bă, rămărăul e pe 14. Rămărăul e pe 14. Ok, mă duc și eu în concediu. Bine, frate. Salut, frate. Salut tuturor, pa, pa. De Team Liquid ce știi cum de n-au fost la Katowice și au schimbat echipa și nu s-au calificat, cred. Bă, nu, eu nu cred că revine Simple în echipă, sincer. Sau nu cel puțin în echipa asta. To be honest. Adică, da, nu știu, mă gândesc așa, adică dacă el a vrut să ia o pauză, nu știu, cred că vrea să joace, eu nu cred că revine în echipa asta Simple, așa văd eu lucrurile, nu știu, nu simt că ar, adică, ok, ai mai făcut niște proiecte, ai avut nevoie de o pauză de astea, dar aveai gen IEM Sydney, 2 blasturi, 2 concursuri rapide și după care luai iar pauză, adică dacă chiar voiai să, gen, eu nu cred că o să revină la o echipă, sau dacă revine, gen, o să se refacă echipa. Da, nu știu ce ziceți de Alex. Alex e un igulă foarte bun. A apărut Vlad, Navi nu a demonstrat. Wow, ok. Nu știu ce să zic, mie se pare că lumea se gândește la Simple acum, dar eu nu cred că o să arate mega ultra wow când revine din punctul meu de vedere, nu știu de ce, nu simt, nu știu. O să vedem, pana mea. O să vedem. Care-i treaba? Interviu cu Alexei? Da. The game, right? Like being the aggressor, being proactive, like not overthinking situations and just playing, right? I think that's when they're at their best. For Heroic, it's... Stai că am uitat la face cu ăștia spre zero. I'm curious to see if they can shake that off and come back to the positive ways that we've been seeing the past couple of months heading into Dama. They're going to be feeling very down about that performance. I do not think it was a showcase of what Navi is capable of. Alexi B is with James right now.
NAVI's journey will end here, but they fought hard in most of the way. But I'm going to say on this game, it felt like you had them completely in the first half. Everything was going your way, even starting off well on H in second half. And then we saw some crumbling happen from your side. What did you notice? I think past 3 best of 3s, or maybe 2 if I'm not mistaken. I think we are really shaky on the first map. Even yesterday, we completely... Like we're forgetting parts of our game plan. Like I feel like we kind of throw the nervousness away after the first map, and it's just unfortunate. Like we kept hesitating a lot. We kept failing our utility. We failed 2 strats from freeze time, like buying mistakenly buying something wrong, or somebody forgets something, and then when you start to lose those rounds, people get a lot in their heads. And after that, we went outside. I tried to tell everyone, like, we've played now 2 best of 3s before this, the same way, losing first map, and we can still make it. Like, it's just another game. The score is 0-0 now. We can do it, but yeah, I felt like FALCONS obviously played really good. They kept the momentum on Mirage. We kept playing really terrible T-side. It's just no cigar. And for that T-side, I want to touch on, because we've been looking at your T-sides being so strong. Dar ce e expresia asta, no sigară, sau care e faza cu ea? Da, mă, gen, noi auzi că au ratat iar niște execuții, niște chestii, niște de-alea. Da, nu e, not good, că sunt un pic de sync așa. Care e expresia asta? Gen, care e expresia asta, cum ar veni? Gen, explicați-mi expresia asta. No comment, gen, ok. Strong Mirage has been your wheelhouse, right? You had so much confidence on it. Do you think this was not just down to like individual calls, but also maybe the mentality of the team coming into this one? I think for sure. Like, I think the first 3 gun rounds or something, I felt like nobody wanted to take a duel. Like, too scared. We kept throwing smokes middle or whatever we wanted to do. It just felt like we were on the back foot, never on the driving stance. Then like 5-0 in, we just like strafed middle, got the entry and got us into the board. But it's just really bad if we, you know, go into the second map still scared to play the game. Like, you cannot play like that. And I don't know how we managed to always reset on the other games we had and not today. But yeah, we were really nervous at first, and maybe we took it for granted that now that we made it this far on the lower bracket, that it's just one game, we're gonna be on the stage, blah blah blah. But you live and you learn, and we have a really important RMR coming up, which is not gonna be easy either, and it's gonna be best of 1. So we just need to somehow throw the nervousness away and qualify for the major and go from there. That's certainly what it's all about. Lastly, I want to ask you around, KATOWICE obviously holds some special place in your heart for different reasons, right? And the success you've had there. What does this one sting more that you didn't make it when you were so close? Yeah, I mean, when we lost the opener game, I told everyone that, you know, with ENCE, we were losing 0-2 on the Legend stage. We made the final. With G2, we lost the opener game, went through the lower bracket into the final. Yeah. And I told them that you just lost a life and now you have 1 more left. Like, it doesn't matter. Like, we would be just as disappointed if we make it to quarters from upper bracket and then lose on quarters, you know? Like, but that's just the name of the game. Like, the double elimination saved us, and we had the chance in our hands to make it, and we just didn't. Alexi, thank you very much for your words. Good luck going into the RMRs as well, but that's the end of the road for NAVI here. A team with so much potential. Da. And they looked like they were on the up and up. However, it is unfortunately not the spodek for NAVI. As they go home, they are out of the competition. Again, very reflective coming in from Alexi B. Da, mă, ce ai? Au avut pressure, s-a văzut, s-a jucat. Da, bă, astea sunt meciurile care o să învețe multe lucruri, pentru că, da, pana mea, ce vrei, că n-ai experiență, n-ai mai jucat meciurile astea de 2-3 ori. Așa e, te pierzi în presiune sau greșești niște buy-uri, greșești niște astea, adică chiar dacă nu greșești în, nu știu, în deciziile mid-round, greșești la începutul rundei, că poate ești prea tensionat până te miști din bază, poate, adică, da, experiența s-a văzut. Asta este.
Uite, nici Beat n-a avut neapărat meciuri foarte bune, mamă, pe Miraj se cu 14. Asta este. Trebuie să vină și o să mai fie meciuri de astea din punctul de vedere, dar o să prinde experiența. Acum o să vedem. Sperăm că nu o să vină prea repede și să aibă încredere. Și mei, săptămâna trecută eram deștept și șmecher, acum sunt grasă prostă pe bune, dar nu mai ai ce să faci, asta este. Da. Asta este, n-ai ce să faci. Mamă, oricum nu pot să cred, gen, G2 ăștia puteau să le ia pe Dong și l-au păstrat pe Nico. Faoleu, incredibil. Dar și cum arătau Falcons și cu Nico în echipă, măi? Dacă mi-am luat bani pe camp pentru că nu am 100 de meciuri, nu mai pot să intru înapoi? Da. Sunt supărat să mor de supărare. Bă, ce aveți, mă, ești de bun, n-are nimic, aia. Așa ca bine, bă, a fost așa ca bine harta asta, dar, adică a avut câteva fraguri importante pe Miraj, dar n-au șcat ei bine deloc, adică degeaba a avut, nu știu, degeaba a avut 1-0-3, că nu mai contează, adică el a tras acolo, au făcut chestii, dar e vorba că pierzi ca echipă, nu neapărat. Dacă echipa nu merge, e clar că nu o să joace toată lumea bine, deci au pierdut ca echipă. Da, maluc. Bă, pe cap aveam 2 români care puteau să ajungă în sferturi și cumva n-a ajuns niciunul, ești nebun. Da, nu, au greșit, a și zis Alexic, pentru că a și zis Alexic că nu voiau să... A simțit că în primele runde pe Miraj nu voia nimeni să facă pic, ceea ce e ca și cum ai juca cu... Adică înseamnă că joci cu frică și... Na, joci cu frică când e presiune, când nu ai experiență în genul ăsta de meci. L-a zis pe Magis că era pe spate, ești nebun. L-a zis cum juca Magis, pe spate, ce ai? Pe spate. Presiunea era cum ar veni pe NAVI meciul ăsta să nu piardă, nu pe ăștia care au pierdut rău de tot la ultimul concurs și acum și-au găsit forma. Da, bă, chat, mai ales câteva cutii și cred că mă pun să mă odihnesc un pic. O să mă uit de pe spate dacă e la meciuri. Așa am băgat ca lumea zilele astea, live-uri și toate astea. Mai durează până la și jumate, după care o să mai fie un best of 3. Mai bine mă odihnesc că după urmează avem vineri, sâmbătă, duminică playoff. O să avem câte 2 best of 3-uri și după începe rămărul și la rămărul avem 10 zile în continuu așa. Da, nu, bă, a fost, am zis seama, cu siguranță așteptau să joace pe scenă. Era un meci pe care puteau să-l câștige cu Falcons, nu puteau să câștige cu multe echipe, dar ideea e că s-au văzut niște greșeli de la presiune, greșeli care se pot repara și greșeli din care să înveți, ceea ce, da, mă bucur că... Adică mă bucur că s-au întâmplat lucrurile astea aici, adică îmi pare rău că nu au ajuns la play-off, dar cred că e mai bine că s-au întâmplat lucrurile astea aici decât să se fi întâmplat la rămără din, nu știu. Adică, sincer. Bă, nu știu, să vorbesc cu băiatul ăsta să văd dacă mai vrea să-i mai deschid pe cont când îi mai deschide vineri. Că mai are 280 de euro pe cont, dar i-am deschis oricum în 300 de euro, 2 cuțite de 600 de euro, deci n-are ce să fie supărat. Vedeam undeva zile în care joacă NAVI și FaZe la rămură. Aici, frate, dacă stai pe live, eu fac live la toate meciurile. Am cumpărat drepturile, ne-am uitat la toate meciurile la rămură, ne-am uitat și la astea cu camere, cu tot, cu astea. Bă, dacă e să o luăm așa, nu e rău opening-ul ăsta până acum. O să vorbesc să văd dacă mai vrea băiatul ăsta și mai are răbdare să mai deschid când o să facem următorul live vineri. De-aia am deschis cuțitul ăsta, nu poți să te superi, adică 2 cuțite ok. N-a fost rău din punctul meu de vedere. Nu uitați că mai aveți în continuare un giveaway în descriere dacă vreți să participați, cred că mai are o oră sau ceva de genul. Bă, nu cred că din nou nu e problema nici la Blade, nici la Alexi. A fost problema la ei ca echipă că n-au jucat cu încredere, gen. Dar de la începutul concursului parcă n-au avut încrederea pe care au avut în alte concursuri. Mai aveți o oră și 26 de minute cea de la giveaway ăsta dacă vreți să participați. O pereche de mână de $80, sunt 66 de persoane scrise, deci aveți șanse destul de mari. E un giveaway privat dacă vreți să participați. Bine. Mersi frumos pentru toată susținerea din zilele astea. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine pe live în continuare. Mâine urmează un clip super mișto. Încerc să mai pun încă un clip și joi, dar nu garantez, nu promit.
Să vedem, poate îl fac mâine după masă și reușesc să-l postez joi. Asta odată. Vineri, sâmbătă, duminică avem play-off-uri. O să fie all good. După care, de săptămâna viitoare, cred că deja sunt puse meciurile pe hârtie, văd dacă nu mă înșel. Încă nu s-au pus meciurile la rămără. Dar de săptămâna viitoare, de pe 14, începe RMR. PCL rămără. Euro rămâra. O să înceapă grupa asta de la rămără, de la Major, da? Avem acest Swiss în care joacă FaZe, NAVI, Virtus Pro G2, Falcons, Eternal Fire, Bad Moon Knight, Panda, Snip, So, Amcal, Koi, Fnatic 3D Max, Enterprise, Interbridge. La cum arată lucrurile, mi se pare că au prins grupa ok. Adică sunt clar echipe gen Eternal Fire buni, Virtus Pro G2 nu sunt neapărat în cea mai bună formă, poate nici VP, Falcons să citească creștere de formă, FaZe par de bătut, dacă i-au bătut Spirit 2-0, adică e clar că mi se pare o grupă bună pentru NAVI față de cealaltă grupă. Mi se pare mai grea. Dar, am spus, programul e felul următor, ne vedem vineri de la ora 17 și 15 la primul sfert de final, mă rog, cred că o să ne vedem un pic mai devreme, am pus stream aici să știți. O să ne uităm la ambele sferturi vineri, după care sâmbătă iar avem 2 sferturi, duminică iar avem 2 sferturi. Dar nu uitați să vă jucați meciul la clan. În această e o seară perfectă pentru a juca un meci la clan și a intra în tombolă. Uite, sunt multe persoane care se joacă aici. Jucați-o meciul la clan, aveți tombolă cu monitor de 240 de Lenovo Legion. Ne vedem vineri, cred că dăm și un meci înainte la clan, că n-am mai mișcat deloc mouse-ul, ești nebun și trebuie să dăm drumul și la braț un pic. Vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine pe live, sper că v-ați simțit bine astăzi. Ne vedem vineri, sâmbătă, duminică, sferturi, semi și finala fiind best of 5. Vă pup! Să aveți seară frumoasă în continuare. Uite, vă fac un raid că joacă Hyper Spirit și comentează Pop, dacă vreți să vă uitați. Dacă doriți. Bine, vă pup, mersi frumos pentru toată susținerea. Nu uitați că aveți concursul ăla pe Instagram, da? Cel mai tare comentariu pleacă un skin la finală. Vă pup. Seara faină să aveți.